and we see it not exactly the play. Unfortunate for those two. They're going to be looking to play next match. Yeah, and another team we got to focus in on. It's Thomas HD and Tayson. This duo coming into day one. In the first few games, they didn't necessarily have the success that they were looking for. A lot of people were looking at them like, okay, maybe their success is just online. But no, they quickly silenced that rumor as they climbed up the leaderboard into third place on the end of yesterday. So I can see this team being another team that can continue to climb. They just need to make sure they do not repeat Salut, Andrea. Of day one. Yeah, 100%. They had 4 straight top 10 finishes after those 2 rough starts. 2 of them being a second and a third. So this team clearly knows what they're doing, and they're heating up. A duo that's fallen earlier on, now they're angry, they're continuing to play angry, looking for those fights. Din păcate, nu prea acum am venit să mă uit, nu prea am fost atent. Rooting for FHD and Yonks here as they're going for another fight within the edge zone. Another fight, another engagement, and just another moment to put some more points on the board. But if you're Reals, you need to be careful. You cannot afford to spend too much time here on the edge of zone when zone is pulling the way that it is, especially when you got teams like Malibuka and Epic Whale, Seti and Cammy already positioned nicely at the edge. They're waiting for you. They know you're out there, and they're just looking for the opportunity to Salut pe domnul ne auzim într-o oră, două, salut. Îmi da like, te pup, Ionuț, Andrei, Amorinandi, ok. Am așteptat notificarea asta, am plecat și eu 1 second base, că na. And their own pressure to force players into certain positions, and then they capitalize on that. When you're weak, when you've spent everything, boom, now you're mine, now you're my refresh. Thank you for walking right into my box and providing this for me. I'm sorry it had to be you, bro, but sometimes on the late rotates, that's what needs to happen. It is, but you know, Plătonul cum am jucat cu drone, n-am pierdut cu ăia care erau cu Dominus, erau super buni. Un gol n-am apărat eu, un gol n-a apărat ăla. That doesn't guarantee that you're going to walk away scot-free. And for a lot of these teams, they've been heavily punished based on that positioning. But one team that no matter where they seem positioned, they always seem to come out on top. It's Tripperin and Hellfire. This team so close there to Baylor and Bravado. They need to kind of be aware, right? They don't want to take a fight and then attract any of that lobby focus towards their way. But at the same time, like, they're in second place. And they're not in second place close. They're down by like 35 points to Seti and Cammy. You have to be careful. If you start playing like you're from behind by a ton, you're going to make mistakes. And I don't see these two trying to get way too many. Scade lejer pe 10. They're going to continue to play their game, knowing that it's Ce cald e la mine, bă, e puțin mai frig la mine acum, fără mișto. They've continued to have big matches, put themselves in positions where they need to be. Now we see the zone is pretty much spread out. It's a perfect circle of players all around the zone. The rotates are going to come through, and this south side is going to be a very congested area where players are now going to leapfrog over one another. Take shots, box up, let someone else rotate, take shots, box up, and repeat until you're in zone. Yep. Looking here, though, you see Blake and Scoped. Actually, wait, is that Pink by himself? Is Scoped and Blake kind of surrounding Pink here? This is interesting. I don't remember a Nas going down. Zic că face win în meciul 5. Nu mai e meciul 5, frate, acum. Acum nu mai e meciul 5. E normal, acum se continuă, se duce 7, 8, 9, 10. A duo that by their own standards wanted to play better than they did yesterday. By no means was it poor. They had a solid performance. Și dacă face 2 win-uri, tot e greu la 1, că uite, acum încă în viață primul loc și mai face puncte și în meciul în care el o să facă win și mai face puncte și în meciul în care el tu zici că o să facă win. Deci oricum ar fi, o să fie close, chiar dacă dă 2 win-uri, dă win. Ți-a loc 1. Locul 1 e super greu, deci ăla e mai bine dă scos de acolo, nu e greu rău. See anybody take out my prediction, it's my boy Epic Whale. The NA West player repping hardcore in the top 10. One of the most consistent players in their region on this leaderboard right now. That's, I mean, I'm just saying. But now looking though, it's actually Kanata and Janice there. Up top, playing exactly how we expect them to play. You know, Kanata being an NA East
potentially champion this season. He's been looking really, really solid here so far, but in this competition, not necessarily performing as we expected. It hasn't been up to their expectations either. I mean, those two easily can be a top 10 duo, but unfortunately for them, they're going to be gamed out by another team looking to play the high ground. It is going to be Hen and Queasy finally in a position that they are looking for. On front side of first moving, holding the high ground position. We know they're going to invest a ton of materials in this. Hold this at all costs. There is no going down if Hen and Queasy are going to lose this fight. It is going to be with whoever tries to take them out. As we see Zone is starting to pull through the shifty shafts. Everyone is going to have to make a difficult rotation up, which could be really strong for this high ground team. It could, and there it is. Hellfire, Triprin rotating here with the grapple gloves, looking to just getting zone. Now, though, all these other players here close by, so much talent all surrounding them. This could cause them to shift here on the leaderboard. We see Malabuka is going to start his rotate on this right side. We have multiple players all over the place, and Queasy and Hen are still holding it down up top. We have a bunch of our top duos being on the front side of zone. Tayson and Thomas trying to knock down that high ground position. Hen holding it for now, but Tayson and Thomas are relentless. They'll continue to look for that. Now you know you have a partner in a fight for that front side of zone. As we're going up. Unul ar avea un Lucky să moară de 2 ori în half și nu ar merge. Ar merge, mă, băieți, dar gândiți-vă așa, da? Nu vă gândiți doar la 1 și 2, gândiți-vă și la 3. 3 ani de acum, na, dar acum a scăzut de pe 3. Gândiți-vă că altcineva i-a luat locul în momentul ăsta, da? Adică e greu. Control it effectively. It's just a matter of will they be able to control it to the likes of Triprin and Hellfire. And we've seen they've been going side by side, rotating through this mid ground. Now players here on the low trying to find their own space. Is Tayson and Thomas. They've been shot down from that high ground play they tried to make earlier. Now gonna look to play low, but it is a dangerous position as we're climbing up elevation. And we see the dominance. Da, că a făcut meciul ăla, da. A făcut meciul ăla prost, mă scuzați pe mine. Am rămas la meciul 5. Am rămas la meciul 5, mă scuzați pe mine. Uite, Queasy cu Hen win acum. Nu cred. Le-a spart copacul, că geni arena, le-a spart copacul cu metre. Le-a spart copacul, că geni arena. Coaie, uite cât cred că a dat copacul ăla, ți nebunit. Grabbing refreshes from up above. This is what you need. Teams are running low down below. All the materials, all the HP is dwindling while Hen and Queasy just sit up here, pick up all the elims. You guys fight down below. We'll grab the elims, but another team that is dominating this mid is going to be Epic and Malabuka. They want this victory royale. Now the high ground play comes out by Edgey and Acorn. They're looking to take it. Queasy and Hen are not giving this up without a fight. It is Edgey and Acorn tossed aside. It is Queasy and Hen's high ground for now. You know when they're up on the high ground, that's not going to be easy to take it. And Acorn and Edgey. Uite de câți oameni buni au rămas în viața, sunteți nebuni? Now though, you look at the tail here. Look, Epic Whale, Malabuka going up against Thomas HD and Tayson there on the low ground. You got Queasy and Hen on the high ground. And now Acorn. Deci numai nume mari acum. But no, Hen's going to go out. Hen, Queasy both down here to Edgey. And we see two duos in a solo fighting for this position. It is going to be Edgey as a solo. Hai, vedem acum, dacă vedem ceva greu sau e... Acum o să vedem un fight de mare angajament, băieți. O să vedem un fight de mare angajament. Un live în sfârșit, un meci de mare angajament, băieți. Un meci de mare angajament, rău de tot. Like that, down he goes. Malabuka and Epic claim that. Now it's a final 2v2. And this is a 2v2 here, folks. Malabuka, Epic. Mamă, cât are Malabuka! Cât are Malabuka! Going up against 7th place. Both needing a major game here to climb the leaderboard, but Malabuka now raining down, relentlessly pressuring here. Bărule, păi ei câștigă, what the fuck, și credeam că e ceva corect. De unde, mă, ești nebun, uite câte are ăsta. And the heal off here goes to the high ground team. We still have a minute before that's even a thought. Just checking what the inventories look like. The pressure continues from height. They continue to get tags, and Tayson is in a difficult
difficult position as they dwindle on mats. Malabuka and Epic can just go back over to all these old builds, while now the team down below is spending more mats than they want. They are going to run out eventually. It is in the play of Malabuka and Epic. Now the play comes up, they're going for height. There's almost no mats here. It is going to be high ground's game to lose. It is Malabuka, Epic Whale. All they need to do is hold out this team. They have the heals to stay alive. They got Tayson out. Now it's just Thomas HD. Now remember though, Thomas HD had tons of heals to work with. It's the med miss. But actually looking at this inventory, I don't think Thomas HD can out heal them. So even with the med miss in hand, Malabuka and Epic Whale. Dacă îl bate. Dar tot e imposibil. Chunk splashes. It is all but over. It is only a matter of time. Malabuka is going to be Da, able to s-a dus. outlast Thomas HD and take the first match of the day. Nonetheless, an incredible performance by those two duos. We've seen them at the top of the leaderboards, and they show us exactly Al dracu Malibuca, coaie. Huge climb here for Epic Whale and Malabuka. 7th place no longer. They'll now be in the top 5. Ăla mare și căști mici, mare și căști mari, coaie. Playing versatile positions, making a play for that high ground after they recognize, wait, there's nobody up here. This is free. Now a final 1 or 2v2, which turned into a 1v1 heal off. We did see Epic Whale, Malabuka get the better of that. An interesting game number 1 as two of our top duos already staking their claim on day 2. And a huge stake they put down. And it's a huge statement as well. They're saying, you know what? We're not just top 3 and 0 build. We're here in builds as well. We're making a statement. We're making something happen, and we're going to continue to climb this leaderboard. And Acorn and Edgey, I expected them to have a good day too. Starting off great, having a 3rd place finish right in the first match. They're a day 2 team. From what I've seen of them on NA, you know, sometimes it starts off to a rough start, but nonetheless, they come back, have a great game. They were just Japonezule, nu te bagă seama, easy. One of the highest placing North American teams. Să mai și multiversus. Ce multiversus, mă, ceea nu știu ce, mă, mâncavaș. Here in this first match, gotta keep it up. This is only the first game, and you know, is there anyone you saw fall early that you expected to perform better to start the day? I'm going to be honest, right? We got to talk about Seti and Cammy. Falling a little bit earlier than what we're used to seeing from them. Now they did have, I should say, a 35-point lead going into this game. However, that lead's going to dwindle just because they went down so early. But for you though, was there any teams that you were kind of looking at that went down a little bit earlier? So we did see Andalex and Scram. They fell a little earlier, but it's only one match. It's not going to be the end of the world. We saw Tayson and Thomas have a bad day, but let's go learn from some of these players and see what they have for us. Epic Whale, Malabuka, welcome back to the main stage. And the first victory royale of the day that was potentially a little bit unexpected. A heel off at the end. I mean, how did we get down to that point? I know Malabuka, it was you, but Epic Whale, sorry, talk us through like those potential wins at the end of those kinds of games. I mean, it really just starts off with a really good early game and mid game. We were able to keep our mats really good throughout the early mid game. And we had really good surge, and then when it came to end game, we were sitting comfy, just tarping, going for eliminations whenever we needed to, but we didn't really need to that much. And then at the end, we were on mid ground, and we looked up, 2 teams were fighting on height, so we just got ahead, took it, and then that's how it happened. في الجيم الاول شهدنا ماليبوكا وإبيك ويل ياخذون على طول الباتل رويال، لكن السؤال كان ايش اللي صار بالكوميونيكيشن في الدائره الاخيره، بالذات انه شفنا الجيم ينتهي عن طريق الهيل اوف، فكانوا بكل بساطه يقولون الايرلي جيم والميد جيم حقنا كان مره كويس، ما احتجنا ان نستعمل ادوات الهيل اللي معنا، فكل اللي سويناه انه حافظنا عليهم واخذنا الاليمينيشنز متى ما احنا احتجنا. تليفون كوركم ne vorbește arabă asta. استعملنا الهيل لما بالاخير قدرنا نفوز لان احنا مجمعينها اصلا من الايرلي والميد جيم. Well, I think I can safely assume that is exactly how you wanted Championship Sunday to start. Now, I spoke to a few of the pro players before, yesterday and today, and a lot of them have said that it's not the stage and it's not the audience that are kind of making them feel a lot of nerves. It's actually the presence of all the other pros in the arena, that kind of energy. Are you feeling any of that pressure? Nah, we don't get nervous, bro. سألنا سؤال على طول على موضوع انه هل الشيء اللي يخليكم توترون مو المسرح مو الحضور مو الاضاءات اللي موجوده عندنا، هي بس كلها على المحترفين اللي قاعد تنافسهم في الجيم، بس كان الجواب يقول لا احنا ابدا ما نتوتر وابدا ما يعني نزعزع من المكان اللي احنا فيه. 5 games left, okay, until
potentially lifting the Gamers 8 trophy, the lion's share of $1 million. Are we leaning towards going more aggressive Să or more lupt un passive? turneu ca asta cum se face și în România niciodată, frate, ce ai? Just whatever the circumstance calls for. If we have to play aggressive, then we're really good at that. But if we don't have to, then we're also good at just playing endgame. Adaptable, I like that, Fancy. Sorry, you go ahead. خلصنا من الجيم الاول وكان عندنا وكوشوتيتس موتو cine morti nu moto cine باسف اكثر ولا اجريسيف اكثر لكن كان جوابهم انه لا احنا بالعكس نبي نشوف وش اللي موجود عندنا في الجيم نبي نشوف وش الجيم كيف بيكون وبعدها نبي نقدر نقرر الاستراتيجيه حقتنا اذا احنا نبي نلعب اجريسيف او نلعب باسف بس كله بيعتمد على الجيم ما عندهم استراتيجيه ثابته. Well, congratulations on kicking off the day with a victory royale. Everyone in the Gamers 8 arena, please put your hands together for Epic Whale and Malabuka. Thank you. Okay, we are going to Silvia, nu pierd the timpul. desk. They're going to talk about Du what te we și just culcă-te. witnessed here, and then we're going to throw into game number 2 of the day. على طول اعزائنا المشاهدين والحضور نتوجه للاستوديو التحليلي نتكلم عن الهيل اوف الرهيب اللي شفناه في نهايه الباتل رويال حق الجيم الاول وبنشوف ايش اللي ممكن يصير في الجيم الثاني عند الاستوديو التحليلي. Thank you so much, Fancy and Barney, and congratulations to Epic Whale and Malabuka. I mean, we've been talking about it not just since yesterday, but the entire competition, that this looks like a star team, and it being an international team is kind of showing up everyone else. This is incredible, right? Like, I don't know where we are right now. Seeing Tayson and Thomas go up against Malabuka and Epic Whale, a duo that you would never expect, the two regions coming together in the last 2 versus 2. Even the names before that. I mean, all of these players are the best of the best, but seeing a duo like Epic Whale and Malabuka come out on top, it's heartwarming. It was almost the perfect endgame between these two squads. One team had the low ground, something they have utilized all weekend. The other side, Malabuka, Epic Whale taking that height advantage, and finally they get the win that they were due for what seems like 20 matches now. They eventually close it out, and at the biggest time for them. And for it to be a heel-off too, which I'm actually trying to remember if we've seen a heel-off yet, and I don't think we have, at least not in the sense that we just saw in game number 7. But if we're speaking about height, we got to talk about Hen and Queasy. They were holding height so well for so long, a team even trying to steal it away from them but failing, but then it just kind of fell apart so quickly. Look, we know how dominant Hen and Queasy are with high ground, but they're also against the best of the best in the world. So they were able to hold it for a good amount of time, but ultimately, when the mats ran low, when the situation did not go into their favor, it was just very difficult when you're playing against the best of the best. I think that's the big thing. We had gotten to a point in the endgame where everybody was low on mats, and it was like a 10-man foot race towards the next zone, and they're just trying to keep themselves involved. But with that, it came down to who not only has the mid game, but who were the first players on the ground to establish some of their presence. Again, it was once more Thomas, HD, and Tayson, and they found ways just to stay consistent near the end. And as we saw earlier, or I believe what our casters were saying, is that Hellfire and Tripper, and the team that was in second place, going down a little early, but they were able to grab a handful of eliminations. And if you're not going to be able to make it to the end game, that's kind of the situation that you want. Right, Elims will give you a good amount of points. It is 2 points per elimination, but also Seti and Cammy, they went down earlier than you would expect them to do. I mean, they are one of the most, the most consistent duo in these late games here. So now, them going down early, I want to see how that's going to affect the standings, because they were very high up in first, and now that Epic Whale, Malabuka, and Thomas Tayson were the last 2 duos alive, which were also close to that top 5, Epic Whale being in 7th, Thomas Tayson being in 3rd, I believe. Yep. Now, it's going to be closer than ever. It's absolutely going to be a nail-biting race between maybe Și după la meciul ăsta am murit de vreme, mă băieți, am murit de vreme, nu prea am băgat în seamă. Era Fele, mă, chat, mă, l-am prins. This time though it doesn't go their way. Yeah, it was almost a 30-point difference between, actually it was more than 30, it was 35 points between first and second place right there, so definitely that lead is going to be dwindling just a little bit. And here is our match ranking brought to you by STC. Hai să vedem, da, deci a făcut Malabuka 46 de puncte meciul ăsta. Tayson cu Thomas HD 43. Going at a game number 7 there, and obviously 3 puncte de win-ul. was in third place ok. before that game. 7 eliminations, second place. Hai să vedem unde e Zandy. I don't know if Cammy and Zandy, but they might be taking over Hellfire and Tripper. Look, with only a 3-point difference from the second and first place spot, both duos
had a pretty equal game, but for Acorn and Edgey, they were on the lower end of the leaderboard. So with these 38 points they were able to rack up, with those 5 eliminations and the 3rd place, they're definitely feeling happy now. Nu știu, mai devreme, uite, mă uitam la un băiat, era un băiat, bine, asta am văzut ieri, care juca pe controller, dar avea mouse și tastatura acolo, știi ce zic? Oricum îți trebuie de mouse și tastatură, dar se juca pe controller. Ia, unde ești, Chapix and Zandy? Mamă, nici aici nu e. A murit după 20, ca să înțelegeți. What I'm looking at, though, is Seti and Cammy with 0 eliminations, getting 18th place right there, only a total of 13 points, and we know that first place spot was over 40, so Tayson and Thomas might not just be beating out Hellfire and Tripper, and they might be taking over Cammy and Seti. E pe 11 pe la general, poate, băi, Robi, dar aici genii ce-a făcut meciul ăsta. Eu cred, bă, dar ce local am mâncava și ultimul. Reformule, nu l-am văzut eu? Seti and Cammy can still make that comeback, but looking even further down here, there's more names. But in his overall rankings now, overall, hai, mi-a băgat pe overall. A făcut 0 puncte, înseamnă. Da, primul loc n-are nicio șansă. Trebuie 2 win-uri și 3 să nu facă nimic. Cammy cu Malibuca, cu toți trebuie să nu facă nimic. Deci primul top 4 se poate bate leger pentru 1, chiar 5. Da, top 5 se bate leger pentru 1, dacă are șanse. Acorn and Edgey as well, now in 8th place spot, bumping themselves up the Facă Dan de acum top 1 e imposibil, dar măcar poate să urce. Imposibil, mă băieți, top 1 e imposibil, dar un top, deci top 4 pe acolo 5, v-am zis, top 5 se bate leger, deci n-are nicio șansă. Top 5 ăștia de aici se scurcă în continuare, vă zic eu de acum. Părerea mea e că poate să ia sub top 5 leger. Că nu e chiar așa departe de el, dacă are 150-70 de puncte, hai, o să mor odată aia. Which teams, though, in our second page here can climb up the leaderboard right now? Steno and Lush, the team that was doing so well during our zero builds, grabbing 3 victory royales, still showing up today. Same thing with King God and Siyun. They had a great performance yesterday, not grabbing even double-digit eliminations after 7 games, but deci pentru până în top 5 se poate bate, pentru top 6, 7, 8, 9 se bate leger. N-are probleme. Doar trebuie să facă gen 10-20 de puncte minim pe match. Mare 5 meciuri, băieți. You don't get punished as hard in this second page, but if you want to get into that top 10, you can't make those mistakes and you need to get to the late game. I think Steno and Luci's performance so far in standard, it's a bit of a surprise for this duo, given how good they were in the zero build. They've translated it quite well. They just need to keep up that pace. 21 through 30 though, any specific names that are sticking out to you, Kelly? Well, you know, I was going to speak for Takada there and seeing Vico and Jelty. I know that they can grab a VR. We saw them grab 2 VRs in the zero builds mode, and I want them to do it today. I want them to do the pe primul loc, cine să fie pe primul loc, băieți? They've shown that they can get the victory royales, but they have to show that they can maintain the consistency, that they can constantly get to this end game, get a good amount of elims, and do something similar to what Seti and Cammy have been doing. Yeah, consistency is going to be the big thing for a lot of our top 4 squads, and building upon the lead they have now is going to be really important because players are going to get better and more. Dar din nou, mă, băieți, pe locul 11 ce aveți? E pe 11 Zandy. E pe 11, e foarte greu să facă el top 1, e imposibil, vă zic de acum. Pentru top 1 n-are cum să vise de momentul ăsta. Adică dacă a făcut 2 win-uri și n-are voie gen după să facă sub 20 de puncte minim pe match, adică e... Hai să facem o logică, da, mai sunt 5 meciuri, din astea 5, 2 să zic că sunt win, da, 40 de puncte minim. 40, 200, cât face? 190, face 190 să zicem, da. După aia cu încă 40, 230, mai urcă și aia. Tu sare mâna în gips? Ce a făcut, frate? Ce să mai zic, ce s-a mai întâmplat? Hai să zic 230, da, și urcă și aia, că primul loc are 210, 200 cât avea, nu mai știu deja, am uitat. Adică e... Bătaie pentru primul loc, e imposibil să ia. Cu 3 win-uri să zic că e 100% aproape pe acolo, gen locul 1. Cu 3 win-uri chiar cred că e 100% locul 1, dar e imposibil, mă băieți, 3 win-uri, na. Un win poate mai face și urcă pe top 5, 6 pe acolo. I found that endgame so interesting because Malibu and Epic Whale, they had the advantage. The zone was pulling up a ridge
they had more materials than Tayson and Thomas. So Tayson and Thomas were kind of at an all-time disadvantage there, but they were still able to stay. Mă băieți, deci acum au 150, da? Mă scuzați, au 153. Dacă mai fac 153, e perfect. Nu mai, ce să faci mai mult? 300, o să fie un top 10 pe acolo. Gen, o să fie peste top 10 dacă mai o ține așa. Dacă o ține așa, nu, mă scuzați, nu e. Răpuse probabil ar fi super extra greu. E imposibil, e imposibil, n-are cum. 3 win-uri, nicio șansă, nici... Nu, e imposibil, gen 3 win-uri, e imposibil, n-are o șansă la 3 win-uri. 5 meciuri, 3 win-uri. Nu făceau cei mai buni așa. E imposibil, imposibil, e pe locul 11 în momentul ăsta. Teoretic e posibil, practic e imposibil, 100%. Aia zic și eu, un win poate are cum, mă băieți, un win în 5 meciuri are cum, dar 3 imposibil, aia zic. Deci se bate, dacă se chinuie, gen, și vă dați seama că se chinuie, eu zic o să ia peste, gen, sub top 10, top 10 încolo, 9, 8, 7, cam așa, dar top 5 e, gen, hai să zic că top 5 e, bă, să ia top 5 e rezonabil, gen, și are șanse, dar top 1 e imposibil, 2, 3 pe acolo, iarăși, să zicem așa, nu, hai să zicem 1, 2, imposibil, 3, 4, greu, super greu, 5 e greuț că are, cât are, 180, adică îi trebuie 30 de puncte pe meci, adică un loc 2 fără kill-uri sau să zic un loc 10 cu 5 kill-uri, ceva de genul. Adică oricum ar fi, e greu. Așa, nu o cred imposibil. No, chapter 1. Season 4. Okay, season 4 and chapter 1. Mamă, chapter 1 sezon 8. Season 7, chapter 1. Bă, ești varză, bă, vărule, bă, ești varză. Sezon 10, 10 sau 11. Chapter 2, season 2. Ce înseamnă asta? Cred că era 12, nu cât vine, habar n-am. Nu are contestație, problema. Nu e o problemă asta, băieți, asta l-ajută enorm. Îl încurc un pic la Storm, dar Storm îl dă mereu, până acum a dat. Trebuie să aibă noroc de zonă, trebuie să aibă noroc de damage, să aibă damage, să aibă meciuri, să reușească să... Deci fără zonă consumă meciuri, dacă are zona nu consumă meciuri, adică are cu meciuri ai șansa să ajungi mai mult pe endgame. Adică e greu. Gips? Mă mâncava și a făcut, mă, de 6 luni. Ce-a făcut? Și-a rupt mâna, nu? Ce? Dacă 6 luni, cred că sigur și-a rupt mâna. Welcome back to the analyst desk, everyone. And joining me here is the dynamic duo of Shio. Mă, top 1, hai să vă zic ceva pe aici, top 1 e clar imposibil. Știi ce late? E, băi, sunt bun, mă. Seti, da, Seti, Kami, Malibuca, cu ăla, ce mai sunt pe acolo, Scrum, ăia. Hai zic că ăia poate nu sunt cei mai buni, dar tot e, na. Sunt în top. Hai zic că poate ea se duc, dar na, nu se duc toți. E greu, frate, greu. Un win, da, un win cred că face, dar ceva am zis eu, cu un win cât urcă, se duce sub top 10, gen 10, 9, 8 încolo, sigur, ia, asta sunt 100% convins, dar top 5 până în top 5. Cred eu zic că ea de la top 10 până la top 5, cam acolo e. Sau dacă face un meci și să zic niște topuri chiar bune, 2 până în 5, până în top 5, să zicem așa, cred că e... Stați așa că nu vine în cap. 2 cu 5.
but can they do it again? Game number 8 is ready to go, so let's head on over to Panda and SBG. De ce le da? Everybody, I'll start waving the NA West flag for everybody. Now, welcome back. We're going into game number 2, and I mean, you're the NA West expert here, Panda. It's got to be awesome to see Epic Whale. Ce ziceam așa, un loc 1 cu 2 din top 1 până în top 5, ok? Deci top 1 până în top 5 are șanse mari. Ce a făcut Zandy, a luat în total top 6. Cezare, nu mai știu cine era să ta ești, dar dacă vrei să vorbim, dă mesaj pe Instagram. Deci parcam așa presimțirea că mă tare chef să vorbească cu mine. Ooh, okay, big words. We'll see, we'll see. Another team that we, always have to bring up, Thomas and Tayson. Amazing to see this performance here at an in-person event because, a lot of people like to claim, oh, they've only done enough. Mai că mi-a două să mișcă ca la aparat. All the haters. Anyone that's like, they can only do it in that kind of event. Nah, in third place, solidifying themselves. Another strong game. This is now 4 straight matches, 5 actually, with the top 10. Mamă, ce colegă de rog ți-am să mor eu. Over the past 5 matches, this team is roaring right now, and if nobody's ready to stop them, it'll be interesting to see what exactly they finish in. Well, the main team ahead of them that could stop them is Cammy and Seti, but we did, as we mentioned before, see them go down earlier than expected. So this is the time for them to strike, right? Both them and Hellfire and Tripperin went down relatively early in that end game. So for Tayson and Thomas, you're seeing this, right? And you're like, okay, how do we continue to close this gap? Because currently it's only 17 points between third place and first place, meaning it should be kind of a cakewalk for Thomas HD and Tayson if Cammy and Seti continue to perform like that. However, we know those become Legends players. They definitely don't go down. Ce fac, mă, te duc poză-te că n-am Discord de pornit. Hai că nu văd acum dacă dă colțurile astea, să mor eu. A, dă sanas. Ia. Dă să vedem. Hai mă, dă poză. We just saw Hellfire and Tripperin go down as well. Our second place duo is down and out here. Ok, deci acum sunt șanse. Hai să... That could cause probably the most significant shift here for Tayson and Thomas HD, depending on how they perform. Now we do see our leaders doing what we've seen from them a couple of times. Cine să dea poză? Eu ție sau tu mie, mă, mâncați aici? Cine să dea poză? Eu ție sau tu mie? Occasionally, not every game, it's like a surprise attack. They're going to come in, they're going to take your grapple gloves, and they're going to deal a lot of damage. Eu cu ce să dau, mă? Ah, cu colega, nu vezi, mă, tu colega mea. Dar arată bine, mă. Are niște... Mamă, ce are. But this is also scary for them as well. Remember, Tripperin, Hellfire in second place. They were kind of that buffer zone for Cammy and Seti. Now they're down and out, which means one of two things. Cammy, Seti, they can easily continue to create that lead, that space between them and everyone else. But if I think Thomas HD and Tayson have anything to do with it, they're not going to let that gap grow. They're only going to shrink it, and they're going to continue to push to make that happen. Bună seara, streamere. Bună seara. Bă, dar ăștia fac numai prost, mă, Bizzle cu Blaze ăla. Numai prost o ținteți, nebune, au făcut dată unui și atâta, frate. Oh, Zandy, în sfârșit, mă, în sfârșit, bă, vărule, bă. Casă de piatră, ar fi bine. Team Falcons e cea mai activă acolo la LAN. Ce să le faci, frate? Sunt mulți rău de tot, ești nebun. De unde sunt atâția, nu știu. Mamă, ce l-a pișat pe ăla. I-a pus conul, s-a dus, vărul. Ba, mulți rău de tot arabii. Mă, Cezare, de unde te știu, mă, eu pe tine? Of that POI chonkers all the way down south. And, Rapid Peak haven't necessarily been going where they just fought, so that is an
they get caught out, and someone did their homework, realized that Macwood may be out all by himself, able to clean him up. Like Orbole. be able to get him back in the game, because I Sam mare. his duo will be able to sit there for too long. But now we have another fight going on. Dar de unde crezi că știu, mă, cine e mort? The top performing team that I did not expect to be on top of the leaderboard. It's Steno and Lou showed us in the zero build how good they are, and now in the build mode showing us it's no joke. They are an all-around good duo. Unde dacă... Nu-l ascund, mă, hai că nu-l ascund, nu-l ascund, sunt bea bun. Oh, s-a dus văruțul. Bă, da, face Arab ăsta, mânca-și gura lui de... Trage bine, băieți, trage bine Arab. Oh! L-a pișat, Arab. Arab ăla, se vede că e mort. Arab ăla e mort, bă, very, mei, bă. Arab ăla, păi nu știu, mă, ăla a fost vreodată bun. Bă, 2v1, mă. Arab ăla nu joacă Fortnite? Bă, da, bă, 1v2, mă, două, mama, e de treabă, 1v2, mă, să-și ia. Bă, niciun build să n-ai pe ăla? Acum face content, dar tot, mă, băi, e bun 1v2. Doamne. But one team we got to focus on here in the Rave Cave is Thomas HD and Tayson. They're continually doing well here in the Rave Cave after those first two games yesterday. So I'm liking the fact that no matter how contested the POI is, they're still going to be able to come out on top. But another contested POI here, it's Epic Whale and Malibu. Da, Hero? Mai facem Malibuca asta la kill-uri să mor eu. So I know Hellfire and Tripper and Land in this area too. We know they've gone down early. Ia uite-l pe Malibuca cu cătărlu. Malibuca cu cătărlu. A de capul nostru. Prea nebun. So the fights came through. Epic Malibuca got one of those elims onto Thomas and Tripper. Then Hero and Spy got the other one. So a switch up in drops. This is typically what we'll see from teams not performing as well as they would have hoped, trying to change things up, get themselves some momentum, and put themselves in a much better Mamă, Cami, abano che la distanza nu dă colțul. Sometimes you're going against some top teams, as we see Hero and Spy did go down there early. They did, but one team that's holding on and not gonna just go down, it's Cammy and Seti. You see Cammy taking a lot of damage there in that moment, but still they survive, using the material as needed to just move, right? But they also have a really good path. I've noticed that no matter where the zone pools, they always have a way to refresh material, no matter how much they use, which is why I think they stand out so much as a duo. Like there's no other teams mapping out exactly where to loot. Opa, ce-ai făcut, mă, băiatule? Ce-ai făcut, mă, băiatule? Ia uitați-mă cum stau, doi într-un con. A, da colțul Cami. But what you were just saying, they know exactly what to use on certain rotates because at the end of it, there's going to be wood, there's going to be brick, but Seti's down too. Our top duo is down. Au murit amândoi, băi, ești nebun. Have fallen very early on in this match. Bă, câte biguri are, mă, ăsta? And FKS catching Seti and Cammy off guard, right? We were just talking about 6 biguri mâncavași. how they needed to get a refresh, how they had mapped out their path, and unfortunately on that path they could have never expected to see FKS and Valor just. Bă, da, să-i mor, mă. Fiecare biguri și poate să meargă oricum are chef jucăria lui. Dar tot e o prostie. If you're Epic Whale, if you're either of these teams, you are looking and hunting for the opportunity to take first and second. And I'm looking at the leaderboard right now. Pretty much everyone from 9th up has the opportunity to outplace at least second place. One solid match, a 50-point game, which is not out of the question. You get 32 just for the placement. Mamă, Doamne. Deja să vină ai mei acasă să mă duc să-mi iau ceva de mâncare. Mamă, se duc, bă, mă duc să-mi iau ceva de mâncare, că dau colțul, e nebun. If you want this to be close, this is exactly what you want. Obviously, you don't want to see some of the top contenders go down early, but now the room is open for anybody that wants to claim it. What was a 35-point lead going into the day now
continues to dwindle as our top teams are out, but players now here understanding the opportunity that's in front of them. They're going to continue to push. They're going to continue to get as many points as they can on the board, but now the zone pooling further. Mare Liviu, ce ții? Nu, știu mă, mi-au o pizza de-aia înghețată și o bag la cuptoră și mi-au un burger, ceva să mănânc acolo. Dacă mă duc la Lidl, da. Nu știu la ce mă duc. E duminică, nu, am chestii de la băga mea și pă. E mor, cine să fie mor, băieți? Deci Falcon nu îți mai rău decât Mitro. Prima zonă pasiv. Păi vedeți, mă, e leger atunci meciul ăsta. N-am murit, n-am murit. Când veneai tăi, îmi ziceau că vin pe la 40, dar uite că e 50. Hai că e 8, adică ce să mai... Adică pe la o fără 20 au venit. Nu-mi dă foame până atunci. Drone, dar de ce e mă supărat? De ce e supărat? Doamne, chiar aici cum îl cheamă, băi, ce amă? Ce are? Ce am mâncat? Am mâncat ceva stricat? Salut, Jupiter! Să te văd cu membru, Jupiter, că lumea iarăși mi-aduce acuzații pentru tine și nu e bine. Tanky. Bă, mă duc să-mi iau ceva de mâncare, că mor aici de foame, cu aia e. Pe ce loc e Zandy? Era pe 11, acum să vedem ce face. Uite că e în viață, Veno cu Aqua, Acorn cu ăla. Cine mai e pe acolo? Dochen cu Malifin. Bea, mă, bă, cât apă să mai beau, bă, că nu mai pot! Bă, vreau carne, mă! They've set up that 10-step plan, putting themselves on a path to success, and that's what we're seeing the difference is. Those players that understand this is a long haul, we need to do X, Y, Z on this path, and if we can do that, we can accomplish our goals. It's a back and forth that really separates those top players from the rest of these lobbies. It definitely does, and one of those top teams that we see have great games and then dacă tu nu gătește, mă, că el nu și-a cheltuit banii, el se duce și cumpără dacă are jucărea lui chef, e nebun, eu stau și mă beau apă. Pentru mine nu găsește, mă, ce ai, mă, cum să gătească, ai nebunit? Mă, da, Quizy, ce fac, mă, ăștia? Ăștia se împar, mă? Ăștia se împart? Ați nebunit? Quizy, solo, ăsta solo. Să-mi puși așa de... Mie-mi place gen ce tactică fac în momentul ăsta. Asta zic, pentru Surge, asta îmi place, ce tactică folosesc pentru Surge. Unul stă undeva și dă pe aia, altul stă în altă parte și dă pe aia, ești nebun? Că s-ar putea să nu fie player și e bine ce fac. Da, mă, pe aia îmi place, asta zic, că îmi place ce fac, ești nebun. Îmi place tactica asta, cum au făcut-o, ești nebun, câte meciuri s-au jucat azi. Ăsta e al doilea, frate, ăsta e al doilea. Primul s-a terminat, acum e al doilea. Din asta îmi place rău de tot tactica asta, ești bun, uite ce bine stăteau acolo, unul stătea acolo, dădea de meci pe aia care mai veneau și Quizy în altă parte și mai dădea pe alții dacă găsea și pe zi Surge, ești nebun. Balonul ăsta, dacă te mișcă rapid, îl prindeai, dădea bucată lui Vico. But I'm interested to see how this is going to continue to play out for them because with Milan and Mitro close by, it's only a matter of time before they attempt to strike. It is. Both teams are going to have to make these rotations down to the south, and we can see it's almost all the way to Rocky Reels. There was also that team coming out of Storm. Morzan încă nu. And if you just look at that north side of zone, there's a couple of arrows in the storm, a couple right on the outside. Cred că încă e în synapse station, Zandy. Ia uite, mă, vă vorbeam eu de zonă, mai știți că vă ziceam mai devreme că îi trebuie zonă bună? Uite, o zonă bună, nu consumă niciun pic de meci decât și-a făcut bază și dacă a avut timp a mai luat și meciurile înapoi, ați nebunit? Da, ăștia pe Zandy ce ratați. Ce să dea, frate, că dacă dau și ei pe ăștia care se bat în momentul ăsta și ce zic dacă Zandy stă în zonă și nu face nimic, ce vrei? Dacă are zona din nou câștigă, e greu să zici, să prezici acum cine câștigă, dar îți dai seama că o să facă bine, asta e sigur. Bă, dar nu pot să iau un perete ăștia, mă.
And I think they saw that they got the knock there on Dimitro, knowing it's one final player remaining. These two can easily take a 2v1 if they're given the possibility. Milan running out of time here. Some shots do come through. There's no heals. He's going to go down. Queasy and Hen will be taking those ones home and putting them in the back pocket. A nice little refresh, but even more so, those points, those are vital. That's what Queasy and Hen want. They want the extra points. That is how you push yourself. So ai pe iar. Making these plays, E bine and atunci. they will go unpunished for it as Malabuka and Epic Whale have moved on from this position. You know, as much as I wanted to see them kind of hold Cam setti, nu mai știu frate care e locul 1, dar cam încolo e zona, de ce bine. They cannot afford to spend too much time on the edge of zone like that, and it's better to get really Ziceți mă, chat, sunteți bine, sănătoși? Mă uit dacă să mai pornești lumina, că gen acum e pornită, dar gen e pe minim, să zic așa. Good play on their part, but one team struggling here. It's the team that we actually watch take out Seti and Kami. It's Balor and FKS here, finding themselves having to rotate a large distance and just move. They're trying to get the feet under. Da, eu cred că sunt puțin mai în față de semnați, gen, că se plimbă pe acolo, știi, dar nu cred că au plecat. Maxim s-au dus până în Chonkers. And these rotates are so difficult as everyone is trying to get surge damage, whether it be the players rotating side by side with you or the players already on the front side of zone, along with you knowing that you need to grab that damage. It's a difficult position to be in, and we see the shots need to be taken. Whether or not you're super healthy, just like Dubs, he has to be taking shots and taking risks, because otherwise Storm will be taking him down or the Storm Surge. So we see he's waiting for his opportunity here, but this is only a matter of time. Down he goes, and I believe that's going to be Scram and Andalex that can clean that one up. Yes, it is. One of our top 10 teams able to grab that one. Now, putting themselves a couple points higher on the leaderboard, and the late rotates are frequent and all over the place here on this north side. They're all over. But for these players, it's not over yet. You see them just looking to connect something. It's Draftel and Cal now just trying to continue to climb. I think one of the things about this team is we've seen them quite a bit, but it's never truly in those final moments of a game. So this is their moment to try and mitigate that, try to change that. However, with what we've seen so far from the stuff that they struggled with, it's going to be tough, especially when you have so many. Ia uite-l pe Dandy cu Chapix. 5 teams, 5 players. Ce drăceau pe ei. Băi, nu uitați să dați și voi like. 54 player threshold for Storm Surge. So, several duos are dealing with that issue. Everyone's looking for their tags. Vreau să văd și eu pe unde e Zandy cu Chapix. Dar nu prea-i văd pe aici. Andalex not super healthy there. He had to now be forced to take a fight. Storm Surge was hitting Kai. Mustache and Bad Sniper understood that. They're jumping right in. They're trying to grab this damage. Now another team is going to clean that up. That's Cal taking down Kai. Mustache and Bad Sniper being able to grab a couple of eliminations, and need to be careful because this is a whole different duo down below. Yeah, and knowing Nema, he's not an easy player to take down, so it's going to be interesting. Will he be able to hold on here? You see him building out here, just trying to take as many of the resources in the area as possible to solidify his spot on the edge of zone. But looking at this, look at all of these players just trying to protect themselves as they move forward here in game number 8. And we do see this is a team below on Surge. We are at that 54 number, so it's not going to be currently ticking. But by the time we get to 44 for Fort Zone, it actually is going to start ticking. So it's a constant number of players. Ce se bate acolo. Andalex and Scram need to start making plays here. Just sitting here waiting for an opportunity is not going to be enough. Those fights happening right in front of them are prime chances for them to grab some damage, and they need to be careful. They haven't taken any of these opportunities put right in front of them, and now this could come back to bite them. This could, and I think they're going to have to push Lecce and Swilliam here. There's no other option for them to get damage. As you can see, everybody else is more or less based up. Mai să trebuie să facă rapid damage, l-am văzut pe Chapix, de atunci. They're going to have to get damage somewhere, but now we actually see them opting in to back out. They're not going to try to take this hype fight with. E bine că nu-i pe aici, pe unde se rotează toți ăștia, asta e șmecheria. E perfect că nu sunt pe aici. Că vedeți ce se întâmplă pe acolo. Adică, deja, na, se descurcă destul de decent. Swilliam Steno is going to fall as well, so a number of elims coming through as fights are being forced. Sounded like we had a couple of our top teams getting some elims there, and
couple of Falcon players picking up some elims, and you can hear the crowd Yo, loving that one. boom! Hey! Loving it, but what I'm loving is Boom! also seeing Hey! SHD Cred că i-a învățat Zandy ceva de pe la club de la noi. picking more up. They're not slowing down either. Again, Hai, mă scuzați. Da, să mă gândeam că mai zic ceva după, dar na. Sursele secrete îmi spun că Zandy ia... Băi, se dumă, de ce te uiți, mă? Băi, dacă eu nu mă uit, mă... Nu te stânga sus acolo. Mai în viață, mai în viață. Nu e decent, dacă n-au kill-uri... Dacă n-au multe kill-uri, nu prea e bine. Sursa ta secretă. They've played high ground, and they've looked for high ground several times during these tournaments. I would expect them to try and go back to the well because it worked so well before. Now we'll have to see whether or not they set themselves up for an opportunity to do so. Yeah, it's all about the setup here for these players, setting themselves up in zone, setting themselves up in a place where they can truly be successful, and that's what we see a lot of these teams trying to do. But actually, I saw there for a moment, it looked like Blake and Scoped going for the high ground. Maybe making a play for it in fit zone. They've seen the success of other teams doing so that early. It isn't typically what you would advise, but hey, thus far it's worked out for a lot of duos, and Tayson is continuing to punish players on the backside of zone, getting a refresh that they don't necessarily need, but you ain't gonna say no when a team goes and grabs it. Ia uite, hai ăla. Uite, Zandy cu Chapix liniștiți acolo în box. Nu prea și-a consumat meciurile, e perfect. S-ar putea bate pentru un high. Claiming it, and it doesn't look like they're in a position to slow down. They have so much to sustain this. They have the grapple gloves. They have the materials, and we already see they're positioning themselves to hold this down. They are not giving this one up, just like we Trebuie să aibă grijă cu high-ul ăsta. Ia uite, mă, i-a dat un morul, ești nebun, 1 HP ăla. To play this position, Vino, Aqua already standing their ground here on high ground and making sure no one takes it from the backside. Yeah, and look, if anybody knows how to hold the high ground, it's Aqua, and that's why we're seeing just this as Vino now going to be able to pick up Blake, and it does look like se uită pe ea. do there for Lush, so that's going to be huge pickups there for these teams. Mamă, cum a intrat peste ei! Actually taking quite a bit of damage. This is huge. If Tayson and Thomas HD go down, it's only up to Epic. Hai, ce se întâmplă cu high-ul ăsta? Position. A play will be looked to be made. That's later on, though. They're going to wait for a Ținește high-ul ca animalele, ești nebun. because Vino and Aqua still locking it down up above. But another team trying to claim all this position here is Malibu. Mă, este chemesc, coe! E chemesc ăsta! Grab whatever position they want on this leaderboard, and they're already Zandy, where is Zandy? Zandy, nu văd Zandy. getting their dominance of the end game. This is awesome to see. The FNCS champions. Zandy l-a văzut pe Hen. How talented these players are, especially when they have the high ground. 4 eliminations is just a start here for them because they Poate rupe gura și loc cu Easy. until this game is done. And we do see the mid rotates coming through, but actually Malibuka is going to fall there. That's to Kanata. So A murit Malibuka, bun. to claim Malibuka is going to go early. It's now on the back of Epic Whale, and he wants to try and find something, but no, there's a potential revive. He could get his teammate right back in this if there's no pressure. That will be happening early. That could be a big play as we look down to the low ground and a team that does it perfectly. It's Tayson and Thomas. Tayson and Thomas, but Malibuka not going to be. Vezi că sursa ta aia nebună. Încă mai trăiesc top 12. Hai că n-ați consumat meciuri, n-ați consumat meciuri, hai că vă puteți baza. Top 11. 10. Mamă, ce bucate i-a dat Aqua. Ce bucate i-a dat Aqua. A vrut să ia high și s-a bătut cu ei, e bun. Mamă, a luat high și îl ține pentru... Mamă. Hai că e bine și... Hai. Like they were forced down, but as I say forced down, it's Chapix who ends up getting eliminated. Vino now, no material as well. They're going to struggle to maintain high ground. They're going to need some kind of refresh if they want to keep it. However, Thomas HD, Tayson here on the mid ground, now just trying to push in anywhere that they can. Thomas goes down. Tayson all by himself here, just trying to hold on. How
How did Nut get on the high ground? He just walks up. He's as a solo. He's now looking to make a play. He wants it all. It is his game now to lose. He has a few materials to sustain up there. Whether or not he can do it comes down to him. But it's the low ground. It's the chaos. No, uite-l pe Veno. Hai, Aqua. Jason, ia uite-l. He's got nothing left to his name. Can he find the ceiling? It's Aqua in his sights. Is he able to get that big shot? And yes, he does. He takes him down, but it's Edgey and Acorn that clap back, and now it's a 2v1. It's NA East, baby. All the players left from the NA East region. Nu cred, să nu zici că face asta solo. On the low ground, Nut left as a solo player up top. Ei, Gela dă colțul, e bun. The controller demon himself looks to clutch up this game. Take a breath, find out this is a solo. Se numără ca prostul la zonă. Try and give Acorn an opportunity. Nut drops down, big damage from him. It's Acorn and Edgey putting the shots on. No! Acorn right there, waiting to clean that one up. That is a solid 2v1 to close out that game. You love to see the excitement there from Edgey and Acorn. Two players there from North America East, dedicating, showing why they deserve to be in this competition. Panda, I told you, if there's someone to watch out for, Păi să stăteau de sculți, băi! Ăștia mă copiază, mâncava-și! Stai că i-am dat mare picior la monitor. Bine, nu vă mai arăt, dar stau cu piciorul pe masă acum. Sanchi, ca boșii. Bă, băi, nu uitați să dați și voi like, să urcăm rapid în like-uri. Înțelegi cât contează. Pe aia zic, mă, se duc, aia zic. Dacă se ține pe locuri bune Zandy, zic că e lejer, sub 5 e lejer, e bun. Eu zic că e între 5 și 10, asta e 100% după mine. Între 5 și 10, băieți, nu uitați să dați like, rupem copiii ăștia. E pe 12 abia, Zandy. Vai de capul meu, am mai urcat un loc. Doamne. Everyone else down below. Seti Kami, it is now your turn to come back. Yeah, I'm going to be honest. Looking at this right here, 8th Păi asta zic, era pe 11. when they went into this game. At 170 points, or actually, 170 points. Vezi, se duc și înseamnă. Doamne. Seti and Kami. It's going to be very, very close. And really, it's going to be up to the analysts to break that down in just a few moments. But man, dacă a urcat de pe 11 pe 12, vai de capul nostru. 4 more matches left. This is it of the Gamers 8 event, the biggest in-person event we've had since the World Cup. Man, the hype here is unreal. It is. You could feel it. You walk into the stadium, you're walking around the hotel. You can feel how intense these players are and how ready they are for these moments. So it's awesome to see it happen. Let's go check out what they have to say for us. Ăștia de pe PIS, mă, băieți, de pe NA East, ca să înțelegeți. Acorn and Edgey, congratulations for taking that victory royale. Now, I just wanted to quickly ask, we're backstage, these guys are all front of stage. Sometimes we hear on the comms. Dacă băiatul ăla juca mai bine, le dădea 1v2, se pișea pe NA East. How vocal are you guys on comms, or are you guys pretty chill? We're pretty vocal, I'd say. Like, we were screaming right there. I could hear it at the end of the stage, you could hear that. Pretty damn loud, I can't. رجعنا لكم مرة ثانية في المسرح مع ايكورن ايجي بعد ما خلصوا الباتل رويال الثاني لصالحهم. كان سؤالنا الأول إنه كثير احنا نسمع الكوميونيكيشن حق اللاعبين إنه في صراخ قاعد يصير في خلف المسرح، فكيف الكوميونيكيشن حقكم؟ هل هو عالي ولا خفيف؟ فكان جوابهم إنه لا احنا كنا قاعدين نصرخ. Mă duc rapid, mă întorc, revin. صراخهم أيضا طالع في البث من المحللين والمعلقين. Now, I've been speaking to a few members of the audience, and a bunch of them have a couple of questions. So I thought I'd relay one of those questions onto you. Now, due to points in these kinds of scenarios, in these tournaments being so vital, okay, do you change your play style depending on who remains when it gets to the final circle? So I assume you're keeping an eye out for all the eliminations that are going on throughout the game. Do you change it up, or do you just stick to your game plan? I think we just kind of focus on our own game and just focus on what's going on at the moment. Like, I feel like when we focus on other people, it's just a distraction, and we'll play worse. So we're just focused on our game, focus on forget what happened in the last game, just focus on the game at hand, and just play the best we can.
كثير من اللاعبين والجمهور كانوا يسألون سؤال دائما نشوف اللاعبين يغيرون البلاي ستايل حقهم في النهاية. هل في السيركز الأخيرة أنت تغير البلاي ستايل حقك بناء على مين اللي باقي عايش في الجيم، باقي ما بعد أخذ عليه الإليمينيشن، ولا إنه البلاي ستايل حقكم يعتمد على لعبكم أنتم بغض النظر عن مين اللي عايش باقي في السيركز الأخيرة؟ فكان جوابهم إنه لا، إحنا دائما نركز على جيمنا، إحنا ما نركز على جيم الخصم وما نعرف مين اللي يكون متواجد، لأنه ما يهم النقطة هذه، إحنا بس نشوف وش اللي ممكن نسويه إحنا كلاعبين ونقدر نستمر على النقطة هذه. Well, I can now tell you that after that victory royale, you are currently in 6th position, okay? So you've really bumped up the table. There's a possibility that this trophy could have your names on it by the end of today. So just maybe give us a little bit of a hint, or the crowd as well. What's the best thing about your duo? It's got to be the chemistry, you know what I'm saying? We don't even got to talk sometimes, and we're just on each other. We know what's going on. You know, we're just one brain, man. Just one brain. Literally right after the last game, we were both like, we just realized like after that game, we weren't even like calming at all. We were just doing like what felt right, and we're just one brain. زي ما احنا عارفين هم الان بعد ما خلصنا من الجيم الثاني هم قدروا يصيرون من التوب 6 اللي هم ايكورن ايدجي، وكان سؤالنا لهم انه ايش الشيء اللي يميزكم عن باقي الدوز، وايش الشيء اللي يخليكم تقربون انكم تاخذون الكاس؟ فكان جوابهم انه اكثر شيء يميزنا هو الكيمستري حقتنا، حتى في كثير من الايام ما نتكلم مع بعض، ما في بيننا كومز، ما في بيننا اي تواصل، احنا بس قاعدين نركز على نقطه واحده اللي هي كيف احنا نسوي الشيء اللي احنا نشوف انه هو الصحيح، ودائما احنا نكون كاننا عقل واحد مع بعض. One big brain. That's exactly what we like to hear. Well, congratulations once again, Acorn and Edgey. You guys have been fantastic. And good luck for the remaining games that we've got for the rest of the day. Everyone, give it up one more time for Acorn and Edgey. Let's go. The crowd is pretty good today, I've got to say, Fancy. I'm going to throw it back over to the analyst desk so we can bring us into game number 3 of the day. والعافية أعزائنا المشاهدين والحضور، على طول على سيد التحليلي نتكلم عن الجيم الثاني ونبدأ الجيم الثالث معنا، ويصير ما بقى لنا إلا نصف المباريات حقت اليوم عشان نعرف مين اللي بياخذ الكأس ومين اللي بيكسب القدر الأكبر من جائزة المليون. على طول مع سيد التحليلي. Welcome back to the analyst desk for Gamers 8 featuring Fortnite, and I still have Shia Wager and Levin2K joining me, and it's Acorn and Edgey, the team from NA East, showing up with that VR. That was just really nice and clean towards the end as well, Levin, when it came to how they won that game, staying slow, secure, low ground style, silent almost, but then really loud in that interview. Yeah, they were incredibly fluid throughout that end game, right? They're so on point with each other that they don't even need to speak in their own words, right? So very much visible in their gameplay, always tight together, always staying on each other, making sure that they're there to back up their teammates. Well, we always talk about how mechanics are important, but more so important in the solo competition. When it's duos or trios, it's all about that synergy. It's all about efficiency as well. You not only have to trust your teammate, but Edgey going up like that, Acorn knowing that he can back him up. We talked about kind of their telepathic connection overall, right? It just showed there in the final moments, and that's what you need. 6th place kind of overall. Banks mentioned it. I want to see where they go. It's such a basic fundamental, but it's something that goes undervalued. We've literally seen some of the best teams in Fortnite history ever break apart simply because they couldn't follow each other well. Yep, without a doubt there. And going into game number 9 now, I'm excited to see if they're going to be able to continue this. But one team that has been continuing it time and time again, Thomas and Tayson, that solo clutch that almost won him the game, but just falling a little short. The slide, Levin. The slide on the Aqua, I wish we saw it. That looks so good. Honestly, in that moment there, you just think to yourself, Tayson, you're not going to do it, right? You're not going to do this, right? But he is living up to the moment right now. Takes on that car. At that point, he sort of ran out of gas, but eventually, we are going to see more and more of these moments. It's also just not fair having both those players on one team. A lot of the times you have, like, you know, the weak spot of the boss. Tayson and Thomas, one goes down, the other gets buffed. And both of those guys are impossible to deal with. I mean, it's so, like, we've seen them be a duo a long time in the past, and then them breaking up, joining back together again. I'm wondering if maybe in the next season we're going to see them join back up, but maybe not. Listen, sometimes people say sometimes, very sometimes, breakups make the relationship stronger. Don't heed my advice, you know, do what you got to do back home. But I feel like, Levin, that is the case for these guys. Look, I wouldn't blame them, right? Thomas HG especially is such a prized position in Fortnite. Literally, I've seen a bunch of different players eyeing him up, making sure, Thomas, next season, bro, if you're looking for a duo, I'm here, do you know what I mean? So I'm sure, you know, my guy Trippin will be doing everything he can to hold on to Thomas as a teammate, but I wouldn't be surprised whatsoever. I mean, well, with the performance that we've been seeing with Hellfire and Tripper in here, although going down just a little bit, I mean, yeah, I can understand Hellfire wanting a top player like that. And here we have our match ranking brought to you by STC. Of course, Acorn and Edgey with 5 eliminations, and that VR going to be pulling out 42 points. But look at the other team that has 42 points, Tayson and Thomas. Although
Okus and Nutify grabbing second place, but just 2 eliminations. Yeah, I think one of the big things too on this board, Senna Lucia still kind of holding on. This game was a bunch of situations where a bunch of these top 10 teams, they kind of disappeared. So we can see people like Okus holding on, Senna as well, just mentioned, Andalex up in the business. I'm concerned also for Chapix and Zandy specifically, because these guys are really falling down. Yeah, I'm even more concerned for Trippin and Hellfire, right? They were looking so good, came in today in pole position. Going down off spawn in that game is going to be just catastrophic for their points in the standings. We're going to be pulling up our overall ranking in just a moment, but we do want to look at our second page here for match ranking just to see where those teams do lie out. And we have Epic Whale and Malabuka, also a top team that was in a prime position before, going down in 11th, but they grabbed 6 eliminations, so still able to grab enough points to hold them up. Yeah, Malabuka and Mustache side by side, even if they can't play together. But this is also just strengthening Levin's point, right? I still don't see Tripper and I still don't see Hellfire. Now, these glasses aren't prescription, correct me if I'm wrong, but like that is so concerning. We can see that points are so close, maybe 20-point, 10-point gaps, Levin. You miss a game, you may as well be on the bus home. Yeah, 100%. I think we will see eventually on the overall rankings the effects of that. But even for the teams who maybe didn't quite make it as deep in for the Epic Whales and Malabukas, getting those amount of eliminations is key in just keeping you in the running. Another team I'm not seeing here is Cammy and Seti. Where are they? Yeah, for them overall, when it just comes to how things look, consistency, always kind of pseudo-king. Sometimes you're not always at towards the top of your situation, the top of your game, and that's just tough for this duo overall. Yeah, so obviously, you know, they started off so well, and we know day ones typically are the better day for them, and not just because, you know, they have some sort of curse on them or something, but day twos are harder days, right? People go home, they VOD review, and so there is an understanding of where teams are, the timings in order to be able to catch people out, and you see them here, 36th in the match rankings, you know, 0 limbs, 0 points. That is not the kind of game the first place team needs to be having. Another team that was doing really well was King and Seiyun there, who also dropped down quite early in that competition. Still able to grab some placement points, but just not enough. Yeah, one thing I'm noticing on this day overall as we see the big rankings is there are a bunch of changes in mid-game fights, how people are basing up inside that 5th zone. When it comes to patterns, it's not going to be the same, but look at this difference. Tayson, Thomas HD, first place by 22 points, Levin. This is huge. It is honestly a massive moment for them because this is a team with so much expectations. We talked about Tayson being considered the GOAT in EU, being considered someone who's done it all online. Can he do it online? Thomas HD, we obviously saw his teammate and that's pick up, you know, a victory in the 0 build. Can he now do it in the build? There's so much on the line for this duo. And we said this day 1 of 0 build. So many people gave their predictions for being Tayson and Thomas, but we were just confused, right? We were talking about the normal build mode here. Here they are in first place with such a good lead and 36 eliminations as well. Seti and Cammy dropping down into 4th place. Andalex and Scram actually jumping up into 3rd place. But look at this, we got Acorn and Edgey and we got Epic Whale representing North America. Yeah, a big rock splashing the pond is Tayson and Thomas HD, but as a result, the waterfall effect. Look at everyone fall down. You mentioned Hellfire Tripper now down in 7th. Steno also low. Henning Queasy all the way down here. Okus and Nut with that 2nd place. They rise. A big flow after that. But even with those teams falling, it still remains relatively close, right? It doesn't take much for them to put themselves back into the running. And for Tayson and Thomas now, it's about not slipping up, not tripping yourselves over as you head towards those final hurdles. It is just a 7-point difference between 3rd and 6th place, and that is tens of thousands of dollars between those points. And I can translate that 7-point difference to something in real life. That's inches, centimeters, maybe the length of your hair if you have a buzz cut, right? It is very, very short in terms of a difference of a game. That is maybe just an Elam, as Kali even said, towards the end, Levin, that is huge. Yeah, and for a lot of those teams, they're very capable of getting a couple Elams when it matters, right? And so, you know, want to keep your arms distance away from those teams in the standings, but that isn't easy. We've seen that these games are so intense in the final moments. You literally can't slip up, you can't make a mistake, you will get caught out. Without a doubt. And I do want to talk about Nutify and Okus, the team that's got 2nd place in that last game. They're still holding strong in 10th place, or in the top 10. What are they going to be able to do next game so that they can grab that much needed VR? I think it's just try to adapt and keep playing your game. One mistake I see a lot of players make overall when they start to get ahead is they try to do more. They try to do something different from what happened in the game where they won. I want them to just stay to that game plan. Yeah, clearly playing on height has been working for them. It's not something you associate with, you know, 2 controller players or even any East players in a lobby filled with dominant EU teams, but it has been working. They're sitting in 8th place right now, and if they can continue on this pace, at this point, even this now in this competition for them is a big dub. It's huge because it's not only about going for the win. Every single placement, you get better by the end of these 12 games. $50,000, $75,000 of a difference all the way towards that top 3. They just need to keep playing better. Yep, that's the name of the game, and that's just 8 games down. 4 more to go here. But everyone, we do have a quick break. When we come back, we're going to be talking about game number 9.
مع التحديث الجديد لستيتي بلاي تجربة جديدة للكل. لو جوك دايم تحديات نافس وانضم للبطولات، استكشف الشات والتايم لاين وتسوق من متجر التطبيق. الليدر بورد على تفاعلك بالتطبيق، والجوائز الأسبوعية والشهرية على نظام النقاط تنتظرك. ستيتي بلاي، مهما كان جوك هذا محلك. I like my duo partner. I mean, he's been one of the best players for a long time. I picked him because he has winning capability. I wanted to win, and that's why I picked him. Okay, so basically the first time was because it was really like, I didn't have really much options, to be honest, at the beginning. But then the second time, he's been one of the best players since ever then. Like, he improved a lot, and I would say he's one of the best right now, so that's why I picked him. Bom, eu trouxe um notebook, tá ligado? E aí a gente combinou de ver cada dia que passar do evento, a gente vai rever a transmissão, tentar, tipo assim, como o replay fica salvo na minha conta, eu vou pegar o replay e vou tentar a gente assistir o replay, ver VOD e tudo mais. Estamos estudando aqui algumas coisas durante o dia, estudando o mapa e estudando também loot pool e tudo que vai acontecer, tá ligado? A gente tá já falando sobre estratégias, a gente tá vendo muito vídeo também. E o bom é que a gente é amigo, então a preparação fica mais fácil e a gente sabe como jogar um ou outro, então acho que isso é o essencial. How we prepared it, we haven't actually started because we want to go to the gaming center, but like it hasn't worked our way. So we practiced a lot in the no build, so yeah, it's gonna be fine. Everyone to the analyst desk here. We had Levin and Shios jumping up for a little bit, and then it's going to be Spaceman and Takata joining me right now. And Spaceman, I mean, you know, we're showing up right now with Acorn and Edgey representing North America. I mean, it's not only an impressive victory given the status of how that game was closing out, but just by the rankings themselves, you're looking at some of our top teams drop down. Cammy and Seti, who went from like a 2-point lead down to like a 20-point deficit. Like this is massive. We talked about it yesterday, right? Everything has changed. Tayson and Thomas in that #1 spot. I know EU fans are feeling incredibly hyped right now, but also for Seti and Cammy, you brought it yourself. They're down in that leaderboard, but the good news is we're shortly reaching that halfway point, and these players still have a lot of chances, you know, get back up in that leaderboard. Well, a team that doesn't need to worry about getting back up is Epic Whale and Malibuca, showing off in zero builds, now showing off in Battle Royale. Is there anything that can stop this duo? It doesn't seem like it. They've not only made great adjustments, but again, I'm very impressed with their pace of play. They're keeping it patient and waiting for their opportunities to strike, whether it's become resource management or knowing to play off the refresh and taking high ground. All of that came to effect in our final couple of games, and they've proven that those adjustments from zero build to the couple starts of these games are actually working out. What I find so fascinating about that duo is it's not like they've had a long time to practice, right? This is a newly formed duo. Malibuca and Epic Whale have not had a lot of time together, and they're doing incredibly well. Yeah, there's so many interesting stories in that sense of Thomas and Tayson being a duo, splitting up, now joining back together, having that innate synergy. But when you compare it to someone like Epic Whale and Malibuca, not having that, showcasing that their mechanical prowess is what's holding them up. Yeah, and we've heard a lot in interviews where players have said, you know, we have this chemistry, we trust each other, and that does go a long way, but there's also been a lot of duos in just the permutations of these squads who they have broken up because they didn't necessarily trust each other, and that synergy didn't work out. So it seems that that intangible chemistry has paid dividends for a lot of these teams. I mean, it's so interesting, right? We have Tayson and Thomas that used to play together, but in this most recent FNCS, they're not playing together, right? And then players like Epic Whale, Malibuca, newly formed, doing well. I mean, you never
can expect something in Fortnite competitive. But when I'm looking at my top 10 right now and just seeing the chemistry that all these duos have between Andy and Scram, Cammy and Seti, Aqua and Vino, Acorn and Edgey, Hellfire and Tripper, there's so many incredible teams here showing that it takes everything. It's not just one facet of the competition that leads you to victory, it's all of them. And it's exactly right, and I don't think it's any mistake that our top teams within that 1 through 10 spot are players that have a lot of history and chemistry together. Like, the synergy goes a long way, because when you have to rely on each other to basically hit a mind meld, like what we like to call it, where you're thinking without talking and you're able to communicate, those are the moments where that chemistry comes in and helps you survive an endgame. I want to bring up a duo that does have good chemistry, even in the zero build mode, right? Hellfire, Tripper, and they were dominating at the start of this day too, but now I believe they're in, what, 7th place? Correct. So they've gone down a bit in this top 10 leaderboard, and they kind of have to make a comeback if they want to live up to what they did in the zero build mode. They have plenty of opportunity to make that comeback, though, and a team that's making a comeback right now, Ocus and Nutify. I mean, again, another NA team here, showing that it's not just all EU teams in our top 10 right now, but with those few games left, who knows what's going to happen. Yeah, and we were wondering when some of the squads that did well yesterday were going to come back and make the resurgence, because now it's time to catch up to our top teams who are just treading water. Ocus and Nutify, a perfect example, having much better performance in game number 8, and going into game 9, this is a big opportunity for them to get more points. I mean, momentum is so important in Fortnite. We saw Acorn and Edgey, not in this last match, but the match before that, they got 3rd place. They got top 3, and that kind of felt like a confidence booster, because the game after, they ended up winning it. So that's gonna hopefully happen with Ocus's Nut and Well. And I mean, I can't just imagine being a caster right now, being able to cast these incredible games. And with that being said, let me bring back Panda and SBG. Gentlemen, this must be a bit of a bittersweet moment for you, because this is your last game to cast. Yeah, it's tough, but hey, it's been amazing to get to cast with this guy and watch you guys break it all down on the analyst test. So, I mean, it is bittersweet. And Panda, I'm sure you're feeling pretty good right now about all of our NA teams that are showing up. You already know, NA West there, 2nd place. I know it's Malibuca too, don't get me wrong, but Epic Whales showing us that, you know, NA West has talent, and they're excited to showcase that here in such a big stage. But look, one thing I do want to talk about is Thomas HD and Tayson, right? We continually talk about them and their performance in the start of yesterday, and now such a dramatic difference. So I'm excited to see them really live up to the hype, step up to the plate, and do well in this tournament. With only an 18-point, or I say only, a huge difference between 1st and 2nd place, 18 points. I mean, SBG, what is it now that Thomas and Tayson are doing differently? It's just been able to grab that low ground. We saw them set the tone and understand grabbing this position is going to make a difference between us being able to get those mid-level placements and then going for that position to try and get one of those top placements. There's a big difference between 10th and 2nd, obviously. Yeah. But the heavy hitters, they're throwing punches. It's a heavyweight boxing match right now, and we're seeing everyone throw their blows, and it's going to be a matter of who can take those hits and then come back even stronger next time. Yeah, it really comes down to these next few moments. While it is SBG and I's final game casting, there's still 3 more games left after this one, and I believe we have a special surprise for them. I'm not going to say anything. We'll just wait until you see the next 3 games, but it's all about the here, the now, and match 9. And one thing that I would like to mention is what we've seen from Thomas and Tayson is incredible. They've been doing so well, and I want to see them keep that up, because it is so difficult to be consistent in these lobbies. We've gotten pretty favorable zones for them to play that low ground position, but a duo of their standard knows how to play the elevation changes when they come. They're going to position themselves for success game after game. And hey, if there's nobody that's going to be taking that low ground besides Acorn and Edgey, they're finding some room to coexist and just slaying out down there. Absolutely, but we see it now. The bus path has presented itself, and these players are launching out into the world of Fortnite. Will there be some changes, though? One thing I do want to talk about, and I noticed it in that game, Pinkin and Os going down early. Does that mean Clix and Dukes winning the off-spawn engagement at the Joneses? I don't know that it was a win off-spawn. I believe that positioning and the dominance of the off-spawn pushed Pinkin and Oz to make a play that they didn't want to, and then the third parties finished that fight. So a
little bit of combination, you know, you might be able to call that a win. It's tough sometimes when it's not a clear victory as we do tune back in, and there's been a change over at the Daily Bugle. Macwood is a player who's landed here almost the entirety of this chapter. Now telling Threats, it's time to come back. We're going to the Daily Bugle, and this is RPOI. And as we're talking about Duke and Anas ends up going down in the elimination feed to Duke's. Clicks is knocked, I believe, as well. So that fight is really starting to pick up. A Thomas HD, our first place person. He is down right now, but he's not quite out yet. Now I'll have to see if Tayson can do something special. That's been his career of doing special things. He does go down. So once again, the leaders of this lobby fall early. Last game, it was Seti and Cammy. This game, it's Thomas and Tayson. No one is safe. No one is as safe indeed. Continually, we see our first place team dropping. It is actually Kai and Draftel picking up those eliminations, and you hear the crowd. They're excited, they're chanting. That is a huge moment for them. And we've seen this fight happen a couple of times. It hasn't necessarily been. Nu, cred că nu mă auzeam. Așa, ce să mai zic? Am venit și acum, mi-am făcut niște cumpărături pe aici, așa, ceva puțin. Puțin așa. Mâncăm și noi că murim de foame, erai pe măta, am văzut și eu ce să fac acum. Nu am luat ceva, să zic, mare chestie, că zic eu. Well, I want to say this. So Jelty and Vico have been the clear winners of Daily Bugle on all three Cred că mă dau pe mut. so far, but this could be the one team that dethrones that champion team to land there. Because remember, Macwood Threats, they truly understand how to play Daily Bugle. Macwood specifically being the one that just knows it inside and out. So it'll be De la profi. if Jelty and Vico can continue to hold them off. But now another team just struggling to hold off. It is Hellfire. Cum e Zandy, nu știu băieți ce acum am venit. Nu știu, am fost meu de mâncare. And right now they're looking to make a statement. These two, Phantom and Gentile, they're coming into Tripper and Hellfire's house. Tripper and Hellfire need to dissuade them from continuing to make these plays, because if Gentile wins this one again, they're coming right back. We do see Tripper and Hellfire are currently winning. Mamă, ce de bată aici între ei. Can change. We're seeing Tripper get on the backside here, hit some shots. Not going to be enough. He gets one knock. Who's going to win this battle between the two of Hellfire and Gentile? Hai că a devenit interesant. Look to get his teammate back up here to try and turn this into a 2v1. Honestly, the longest Gentile takes. Oh no! Hellfire actually picks it up. Gentile doing a good job. Mamă. Mamă. But just couldn't. 1 HP. Hellfire was 1 HP. That was Bizzle dead. Chapix dead. Zandy nu prea a făcut mare chestie. Oh, Zandy bucată. Ma, nu? Și Zandy bucată! Mamă, ce bucată i-a dat-o! Take the hill! Take the hill! A făcut 4 puncte în 2 kill-uri, easy. Îmi place când văd oameni că fac take the hill. Mamă, n-am cum să... Hellfire ăla 1 HP ați nebunit la cap. 1 HP Hellfire. Prea nebun. Not necessarily the team that we've seen on top. However, this could continue to change. If this is a big game for them, they can move from 20th place potentially to 15th. Ma, ce bun e. Mamă, băi, ce prea bun sunteți de bun. They performed very well in the zero builds, and
Chilo che Zandy era pe 12. Și acum încă e mei și nu ne putem da seama, deci na. Bere, care mă băieți ăștia, iau. Mă, ce bucate a dat Yannick ăla. Ma, e prea bun. Mai am o chestie care vreau să mai mănânc și mai am un Red Bull și ai tot. Eu nu mai zic, mai am pe aici, dar nu mai vreau să mănânc, că nu mai, aproape nu mai pot. Mamă, mi-am luat asta, bă, băieți, cea mai șmecheră chestie, e gelatină, budincă, gen cu sos, auzi, aici la mine e sos de cireș. Orice ar fi, e bun. E lider de 8 luni că îl renovează. Mâncați-i gura ta, eu cred că îl demolează, bă. În 8 luni vin și îl renovezi eu, e bun, solo. Nu e Morzandi, băieți, mai devreme îl bătuse pe Bizzle și pe King sau cine naiba erau. Adapts și Bizzle, mă scuzați, credeam că e King ăla. Nu, dar ce bucate a dat Zandy de acolo, ați nebunit? They do hang out, but honestly that raises the question, right? They got 2 eliminations. Who are the eliminations on? Is it Clicks and Duke? Is it another team that potentially came into their area and caused a bit of a fight here early on? That question will be left untold as we watch them continue to try to rotate now. Actually, looks like so Până acum a făcut Chapix, a ajuns până la top 7 cu nu știu câte kilori și a urcat de pe 11 pe 12. He's hanging out. This is a favorable position. Typically the rule is you don't want to take trades with somebody in a bush because you never win those. Looks like there was somebody that fell. So now Anas and Pink trying to clean this one up. They are playing this a little more patiently than the other team. Actually, it seems like everyone's playing this patiently, not necessarily wanting to commit to a fight. As we see the disengage comes through, everyone's super healthy, and we're going to fight in another zone. We will be seeing where this zone is pulling. And this is once again a very central zone. It seems like Mamă, prea bună. De la a murit de foame la a mâncat dulce de asta. Tripper and Hellfire. You see the first place team go down early. Now it is time to reclaim that top spot. Yeah, I think a lot of teams here can Mănânc, nu mai știu cum se cheamă. Budincă de vanilie cu cireșe. Budincă de griș, așa, budincă de griș cu sos de cireș. Unfortunately, they just struggled. And Tripper and Hellfire have to be careful. Baylor and FKS made a play on the Seti and Cammy last game that took them out early, and it looks like they're sneaking, trying to do the same here. This could be another huge swing. Baylor and FKS are playing the heel right now, taking down some of the top teams, maybe not on purpose, but they're just trying to do whatever they can to find elims. They're doing so by playing patiently, not necessarily trying to jump in boxes, being the most mechanical. Hellfire and Tripper, and before they even realize what's going on. Îmi place să nu zic ceva și să mă uit, sunteți de buni? Nu mă uit la seriale, băieți, mă uitam înainte, dar nu mai uit. Mi se pare că îmi pierd timpul dacă mă uit la seriale. Nu mi se pare, îți pierd timpul dacă te uiți, dar na. Îmi dă și pe mine, m-am uitat un singur serial, l-am văzut de tot. Lucifer, ăla e singurul serial care l-am văzut și acum am mai băgat episoade și nu mă mai uit la el oricum. Dar ăla e singurul care mi-a plăcut, să zic așa. Să iei un ceai de ăsta.
Mai devreme ziceam de ce nu mă și uit la seriale, că mi se îți pierd timpul, gen. Yeah, and it's interesting, right? We saw Fatch and Carry struggle a bit there in day one. Now looking to kind of change up what they're doing here, and it's interesting that it actually has led them to find a Mar and Vidil at this point in the game. Pe aia zic. Zice așa, bă, nu-mi place, da. Uite, Casa de Papel, cel puțin. Casa de Papel mi-a plăcut deloc începutul. Și după aia, continuarea mi-a plăcut acolo. M-am uitat să zic un sezon, nu știu cum am uitat, habar n-am. Și după aia, bă, a început iar să fie așa repetitiv și nu m-am mai uitat, că nu mai plăcea. Those chug splashes are just too valuable to use at this point. If you're not getting pressured, you can take it a little more slowly and wait for that opportunity to use those, because using them that early on, they are the quickest heal, especially because they have that splash heal ability to get your teammate and yourself healed as quickly as possible. It's both shield and regular HP where both players are going for it. It's an interesting play, but something that we've seen a lot of top players using is now Cammy, Steady, they're looking for revenge in this game. Want to reclaim that top spot and put themselves where they think they belong. Ia asta, alo. Right? We know Seti and Cammy to be some of the most consistent players without this entire event. You look at their DreamHack performances, their FNCS performances. Everything leads to us saying that they are Pregătim, da, Rareș, cam așa. consistent duo on EU, maybe even international. Hey, most people would have said they're the favorite coming in. I mean, obviously we have teams like Case and Thomas, Chipper, and Hellfire as well. We can name a number of them, but I would have to say that Încă mai sunt porcă rău de tot, gen. Și mai am niște de-alea, nu le mai mănânc acum, hai, maxim. Minim. Gen, cum să vă zic, mă, stați așa. Gen, în momentul ăsta nu mai vreau să mănânc o oră, două, lejer, nu mai am nevoie, e nebun. Mai mâncare așa peste o oră. Prea bună prostia asta, fără... Mi-am dat cu lingura în dinți. Nu mai. Mamă, e prea bună. Ce mânca livile? Budincă cu griji de aia, cu griji așa. Opa, Full HD, ia uite-l. Nu, a murit! Ce m-am pe suflet și pe mine, frate. O, Kiri fără membru. Mamă, Kiri! Oh my god! Dacă aveam Red Bull-ul ăsta mai devreme, era perfect. Bine, mă, Kiri, distrat acolo la mare unde ești. Am văzut că și Anis s-a dus, a plecat pe acolo. Chapix skill. Ce-a făcut, mă, ești nebun? Hai să nu-mi zici că ăștia țin high-ul. Nu cred. Ăștia știu că nu fac nimic. Bă, dar asta nu poate să-și teteze așa, ăsta ce face? A, s-a gândit și el în sfârșit. Ăștia știu clar că nu fac nimic și de-aia. Dacă ăștia fac top 10, eu nebunesc, bă. Întorcea. Frumoșile era acolo, m-am văzut pe Insta, e nebun. Ce face? Bă, ăștia sunt morți, mă? Ăștia chiar sunt morți? Ce te opresc așa brusc? Ăsta nu poate să meargă drept? Bă, băieți, eu vreau să vă zic ce fel de oameni au invitat aici dacă ăsta nu poate să meargă drept. Ăsta nu e stare să meargă drept. Să țină click-ul apăsat și să meargă.
Mamă! Causing a lot of damage coming through. You see there 510 damage below. So unless the players down under start fighting. Mamă, nu mai pot nimic. Câte de bune am mâncat. Nu mai pot. Nu mai pot. Morizan nică nu. Vreau să aștept să la jumătate din zonă. În urmă că stătea cât mai la margine. This is not a zone where we typically see a lot of fights happening from players due to rotates. There will be a couple as we see Giannis and Kanata take down a duo, but when zone pulls to a POI with lots of buildings and natural cover, players have that cover and won't be forced to fight or get tagged up on their rotates. So all these players are simply just going to be looking to get themselves into a position. It's a lot harder to find those tags as everyone's moving through. Obviously, Mă, după ce că fac ceva foarte rar întâlnit la un land 2 milioane ăia de pe high, nici măcar nu-i mai arată ca să vedem ce se întâmplă, mor, ce se întâmplă cu ei. Morizandi nu cred, mă, băieți, nu cred. Făcuse Chapix, kill, atât a văzusem. E după Sky vezi, o să moară de la sărăci. Păi o să moară, frate, dar știi cum e? Bă, sunt... Cine face asta, mă, la un land de 2 milioane? Aia zic, adică, bă, trebuie măcar acolo puțin apreciat, să vadă pe live oamenii, știi? Uite, uite, l-a văzut, dar nu l-a remarcat. L-a văzut. Voi vă dați seama că ăștia nici măcar nu se gândesc că face unul skybait? Adică, gândiți-vă cine face asta. Mai pe nimic, ați nebunit. Da, ei nu primesc nimic doar pentru că joacă. Primesc, frate, primesc. Cel mai puțin primesc 2500 de căciuri. Uite-l pe Zandy cu Chapix acolo, că tot mă întrebați voi de el. Și sunt la, nu știu, 50, 20 de metri, 30 de metri de zonă, ca să înțelegeți. La 20 de metri, 30 de metri de zonă, ca să înțelegeți, ok? Ce believe-le la caps la 12 noaptea? Că atunci vrea frate meu. Stau dacă nu ar fi două cu Chapix, posibil. Ajungem pe TikTok? Na. Oricum nu mănânc acolo, că la mereu ia, frate meu, mereu vrea să luăm la pachet. De 10k din ambele. Mă, băieți, bă, mai devreme am zis că cel mai puțin 2,5k, 2500, 5k e în total, gen, ultimul loc. Dar nu e split-ul, gen. Mamă, băi, bă, nu mai pot, bă, am caca porcul. Prostiile astea. Ma. Prea bun e. Prea nebuni. Trebuie să faci o dată, mă, băi, nu o fac, frate, niciodată, n-am nebunit. Păi am mâncat, ca să înțelegeți, da, ca să înțelegeți, gen, n-am mai mâncat atâta de 3 zile. Ca să înțelegeți ce am mâncat 2 hot dogs la profi, un griș, am băut un iced tea și un Red Bull. Nu mai pot nimic. Gen, în plin nu mai pot, ești nebun, nu mai pot. Și mai aveam un Kit Kat și ceva prostii de alea, dar alea le rog să intru o oră, că nu mai am nicio poftă acum. Nu mai pot.
Am murit Mertaș. Acum asta nici măcar n-are champion, mă, mâncavaș. N-am mâncat nimic toată ziua. În loc să mănânci atât, mai bine îți dau la acel cățel. Le-am dat, mă, le-am dat. Le-am dat, dar nu mă duc să mă joc cu ei. Câți le mai dau? Fix înainte să pornesc live-ul, le-am pus și apă și mâncare, ești nebun. Ce cât să mă mai le dau? Păi ăștia mănâncă mai mult decât mănânc eu pe zi, e bun la cap. Ți-i la trece la lumenul doar de foame, corect. Poate e și vecina mea prin curte, poate au văzut o muță, că mai bine muța lui vecina mea, mai bine pe la mine pe aici, poate fi orice, eu le-am dat de mâncare. Nu crezi că nu le dau niciodată, dar așa fac ei, latră, ce să le fac, să le nu mai lătra. Le iau zgardă de aia de curentează, să nu mai latre deloc. Când o intra hoțul în curte să facă... Du-te nici fură-l. Ce aveți, mă? Fix înainte să porniți live-ul ăsta, cât am până acum? Am o oră 39 de live, ați nebunit? O oră 39 de live. Păi eu n-am mâncat, acum e prima mea masă pe ziua de azi, ați nebunit? Prima mea masă. Păi și câinii ăștia au mâncat, doamne, și le-am mâncat și mai mult decât... Ia uite, bă! Mamă, dar venul ăsta dă, bă, le dă picioarele, le dă șuturi în cur, le dă de tot. Mamă, ce l-a pișat! Și l-a pișat Chapix. Chapix l-a pișat pe Veno, băieți. Prea haiu, fiți atenți că prea haiu. Zandy cu Chapix prea haiu, fiți atenți. Am murit de la aqua, de la falling, no way. Zandy cu Chapix pe hai. Zandy cu Chapix pe hai. Nu, Seti nu știe, Seti cu Kami nu știu că sunt ăștia pe hai. Ce bucată i-a dat, ce bucată i-a dat Chapix. Ce a făcut Chapix? Ce a făcut Chapix? Mamă, ce bucată i-a dat Chapix. Nu mai s-a obișnuit, nu mai urcă pe aia acum. Pentru că știu că se descurcă. Hai să vedem pe cât urcă Zandy. Top 9 deja, e bine, e bine. Și sunt amândoi, ca să-i țineți minte, sunt amândoi. Ia uite, hai, e meciul lor, mă, trebuie să aibă ceva de white. Iau lejer locul 2, lejer locul 2, lejer, minim locul 2, n-au voie să nu ia. Uite-l pe Zandy, boss-ul. Hai că iarăși o să vedem un reportaj și acum vorbește Zandy, băieți. Epic Whale's down. Malabuka very weak. Does get a knock there, and that siphon now comes through. He sees the chunk flashes in hand. A huge refresh for him, so he should be able to hold on as a solo Top 7, încă ei sunt pe hai, ei stau leger, ei nici nu se mișcă de pe hai. Trebuie doar să stea bine prins și momentan, uite, nu prea sunt bine, ba da, uite, s-au prins bine de metal, așa nu se vedea. Zandy a coborât după mețuri, să nu se întâmple. Zandy l-a bătut pe Malibuca! Zandy l-a bătut pe Malibuca! Cine îl bate pe Malibuca merită win-ul, frate. Mamă, Edgey ăsta a dat colțul. Câte kill-uri avea? Că n-am văzut, s-au schimbat prea rapid. Top 3? Deci top 2 v-am zis că e asigurat, top 2 e asigurat 100%, n-au cum. Mamă, oricum dă colțul. Kami Seti. De locul 2 deja asigurat. Kami goes down. Seti is a solo player, just trying to clean it up. We hear it, we see it. So much still left to go. Can the final play be made? Seti cu Kami, Seti cu Kami. Nu, Zandy 1 HP. 1 HP, 1 HP. It's Seti and Kami falling in second, but not before reclaiming a ton of points. We've seen Chapix and Zandy make these plays. They're turning right back. The high ground is right on their side. It's on their side, and boy, did they earn it. They did everything calculated and effectively there in those final moments, so super exciting to see them be able to hold it down.
Vali, Lan dă 1 milion, deci acum e 1 milion aici, da? Dacă ia primul loc o grămadă. Poate nebunit. Hai să vedem reportajul, băieți, reportajul, hai să vorbească ăștia mai rapid să vină reportajul. Hai că e rândul lui Zandy să vorbească acum. Care e Zandy? Nu știți cine e Zandy? Urât. Hai că vi-l arăt eu când vine. That game was so chaotic, but it was so beautiful. What a way for us to finish casting, right? So many of the Cred că Zandy acum mă copiază, băieți, mai știți că eu eram netuns, eram vai de capul meu. Ăla. Very early in that game, so a massive shift indeed is coming to that leaderboard, but man. 250.000 locul 1. Bine, în total, că în total e 125 de căciulă, dar n-ai, tot e de 3 ori cât, aproape de 3 ori cât are el. E de 3 ori fix aproape, nu, e de 2 ori și 2,7 cât are el acolo. Earnings-ul lui în total, de 2 ori și 7, 2,7, ceva de genul. Și mai să număr de vreo 5 luni. Băieți, e 250 de... Mamă, nu-i dă căciulă, băieți, nu-i dă căciulă. Bă, Dănuț, nu știu de unde... Acolo zice că gen se dă split la suma aia. Nu zice că gen e deja split suma, zice că la aia se dă gen, la suma care ți-o arată ei se dă split. Asta zic ei acolo, nu știu. Din suma aia ei se împart. Păi dacă îi faci un calcul, Dănuț, mâncați aici. Dănuț, gândește că la turneul ăsta de nou build în momentul ăsta, uite, că îi dau pe ăștia pe diff, că oricum nu vorbesc nimic. Deci, ca să înțelegi, da? A fost un LAN de nou build care a fost 1 milion. Și acum un LAN de build cu 1 milion. Păi dacă s-ar da, că zici tu, da, dacă s-ar da 250 de căciulă, păi numai primele 3 locuri ar fi 1 milion, ați nebunit? Primele 3 locuri. Păi și unde la restul ce se mai dă? Ca să înțelegeți, gen. Și aici toți iau bani, ca să înțelegeți, da? Cel mai puțin, gen, de căciulă ia 2500. Dar tot e ceva. Și cel mai mult 125. Plus cât mai a luat la nou build, înțelegeți? Adică tot e ceva. Hai că vine. Uite, a mersi mult. Tot Chapix, mă, bă, Zandy nu vorbește azi. Surely it feels good when you claim that victory royale, you get that last elim, and you hear that surge of energy from the crowd. Chapix, I got to come to you to ask you about this. How does it feel? Tu pe Chapix să-l ia. It feels good, but it's Băiatul ăsta din dreapta e Chapix și ăsta e Zandy, asta să mă dau eu mai mic. Să vadă Zandy, să vedeți aici ce bun sunt eu pentru el. Dreapta Zandy, stânga Chapix, vedeți și după nume. Vali, ăștia puteam fi noi, Vali, ăștia puteam fi noi. Dar tu ai ales te de Fortnite. De pot să văd live-ul aici la LiviuV. Versus, let's say, between mouse and keyboard and controller. And I know this is like an age-old discussion within Fortnite, but actually, it might surprise you to know that almost 40% of the players who are competing here on this stage are controller players. Is that a surprise for you, or is that kind of something that happens in this level of Fortnite normally? I mean, I don't know. What was the question? There's loads of controller players competing right now. Is that something that usually happens at this level? I don't know, they just got invited, but the controller players are usually really bad. You don't see anyone in top 10, but that's about it. Zice că nu prea vezi un controller în top 10 și acum uite că aici au fost invitați, că altcumva nu era unul pe aici. Voi vă dați seama că acum Chapix și-a bătut joc. Bă, voi înțelegeți cât de joc și-a bătut acum de controller? Bă, voi înțelegeți că acum și-a bătut joc de băieți, toți copii, de bă, oricine joacă Fortnite pe controller. Nu vă gândiți că doar la ăștia de aici din top. Toți! Let me know. Is it going to say your names on top of this trophy? Hopefully. Okay, well then there you have it. Men, a few words, they do all the talking on the battlefield. So give it up one more time, everyone in the arena for Chapix and Zandy. Thanks very much for joining me on the main stage, guys. We are going to be throwing it over to the analyst desk. Și măi, fratele meu! Uite cum uite!
Wow, ce? Cred că e frate meu, mă. De unde l-au luat? Bă, te bun, parcă mă copiază pe mine, cred că s-a uitat la live-urile mele în trecut. Ia, hai să vedem clasament. Hai că vedem clasament, nu vedem clasament, bărule. Bă, de capul meu. Că da microfonul degeaba. Știi care e problema? Gen, nu e vina lui Chapix că vorbește el, că gen îl întrebă și pe Chapix. Îi zicea, Chapix, ce părere ai? Chapix, ce părere ai? Chapix, ce părere ai? Nu îl întreba și pe Zandy, tu ce părere ai? Zandy, ce părere ai? Știi ce zic? Da, acolo, sincer să zicem așa, că am dat bully. Am dat bully la controlere. Adică nu prea vezi controlere în top 10. Ne-am refrezerul lui Zandy. Aoleu. Nu știu cât era camera de mare, dar hai, o lăsăm, uite, așa să zicem că e ok. E pe 7 Zandy? Bine rău de tot, ca să înțelegeți cât de bun e. Ăsta a fost meciul 9, deci mai sunt 3 meciuri. Ia uite-l pe Chapix cum stă și se roagă. Malibuca e asta. Ăsta nu știu cine e. Eu sunt controller, ce? Sunt 5-uri, eu n-am zis nimica. Chapix ăla a zis. Dacă câștigă Zandy turneul ăsta, păi când vine în România eu l-aștept pe Potopene acolo să vină să facă ce mă poze, ești nebun. Also looking to Seti and Cammy, who ended off yesterday in the top spot, dropping down just a little bit. I believe they were in 4th place before that game, or I'm sorry, before that game there, and now still holding out strong. Everyone was asking, where are they? They got 2 VRs yesterday. Era 5-3 viața, ca să înțelegeți. And for a lot of our teams, I would say respectively in the top 4, maybe top 5. Now a făcut ceva win Zandy, acum a făcut băi Alex, acum a făcut win. But now it's just about can we survive for the multiplier alone? And if you can, there's a good chance like for a team like Acorn and Edgey that you could get top 3, maybe top 4, and that difference of money is insane. Bă, băie, dar nu țin microfonul în gură, ca să înțelegeți, da? Îl țin cât de departe, pot. Ce vrei să fac? Am eu sunetul mai tare, dar ăștia gen vorbesc super încet, fără mișto. Am sunetul la maxim și de-abia vorbesc cum vorbesc eu. Ca să înțelegeți, gen, microfonul meu l-am dat mai încet decât audio, adică audio ăsta, bine, acum nu e la maxim, dar dacă îl dau la maxim tot se aude mai încet, sau uite, se aude aproape exact ca mine. Da, exact ca mine se aude. And as soon as we sit down, Thomas, and they're down. They're down immediately, and we're like, Tayson, anybody gonna help? No? Okay, well, this is an unfortunate start. Look, it's an unfortunate start, but cred că aici scrie fază de montaj. On the leaderboard, they can take a match like that. Seeing that we're at the halfway point with still 3 more matches to be played out today, they can do it. It's not the halfway point though. This is the 3/4 of the waypoint though, and this is when you don't have 54 de puncte, 11 kill-uri, let's go, măi, ce bun. Am dat și Seti cu Kami, se mențin bine rău de tot Seti cu Kami, sunteți buni? Some of the most points that we have seen out of a single game. Seti and Cammy though going in with 43 points. Acorn and 54 de puncte, sunt prea buni. Seti cu Kami, Acorn and Edgey la 32. Hai că oricum e bine, Hen cu Quizy 35. Uite, ăla a făcut 9. Hero, cine mă Hero cu Spy 2002? 44 de puncte, ești nebun. De capul meu, locul 1. Nu e locul 1 doar meciul ăsta, băieți, locul ăsta gen, aici ne zice cine, da, așa ca să vă dau o idee să înțelegeți dacă mai prind așa. Aici vă zice match rating, adică ce loc a luat acum fiecare în meciul ăsta, da? Uite, gen de față Andilex cu Scram au luat locul 12. Pain cu Ana s-a luat 15 și ne zice, uite, au făcut 3 kill-uri și în total 22 de puncte. Ăsta e gen meciul, doar meciul ăsta. Nu e gen totalul cum ar fi. Stai să fac camera mai mică, că am chiar a făcut-o prea mare. Hai, o las așa. E doar meciul ăsta, băieți. Aqua, cam puțin slăbuț Aqua. Slăbuț Aqua. Cred că e pe 3, mă, 3-4 pe acolo ar trebui. Dai că 3-4. 7, 3-4 cât are? Cu 20 de puncte, 10-12 puncte mai mult parcă. Mă scuzați pe mine că mă mai încurcă. Bă, mi-a rămas în cap 3, deci mi-a rămas în cap 3 de la meciul 5 atunci. Ce să fac, băruții mei, ce să fac? Mai au 3 meciuri deja. Mai au 3 meciuri și sunt pe 7, ca să înțelegeți. Deci 3 meciuri, ok? Și dacă ar lua un top 5 ar fi perfect. Un top 5 e perfect, ce vrei mai mult. Ia să, stați să vă fac așa o idee, să vă zic cât ar câștiga.
Uite, vedeți? Ultimele locuri sunt aici. Click Scola a făcut doar un kill și care kill-ul 2 puncte. Și acum vedem, uite, overall, ok? Zandy pe 7, la o distanță de un punct de locul 8, Quizzy cu Hen, care Quizzy cu Hen au pierdut, da? Safety cu Kami, mamă. Dacă ar mai face Zandy un win acum... Dacă ar mai face un win acum Zandy, urcă pe 3-4 leger. Că mai fac și ăștia puncte, contează să nu facă ăștia, băie, dar dacă și ăștia fac, o să fie să zic. Deci uite, să zic, ajunge pe 3, da? Și să zicem Malibuca nu face nimic, dar urcă și Edgy ăsta, înțelegeți? Urcă pe 2 în locul lui Malibuca, dar vine și Edgy de pe 3, înțelegeți? Adică e ciudat, ciudat. They've kind of fell down in the leaderboard a little bit, but the difference from 8th place to 3rd is just 9 points. Hai să facem un calcul, băieți, stați așa o secundă. From 8th to 3rd place spot, so the leaderboard is so close that it can change incredibly in these next matches. Oh yeah, and there's still 3 more games to go. We just saw a team grab at least 50 points, if not more, and do that 3 times over. That's 150 points now. Ca să înțelegeți, da? Stați așa să vă arăt. Top 7, 15. 15 de căciulă. 15.000 e bine rău. Dar uitați aici, 50.000, 75.000, 125. Dar aici e o luptă, nu vă gândiți că e o luptă doar între Zandy, mamă, Zandy o să facă așa în continuare. Nu trebuie să vă gândiți așa, trebuie să vă gândiți, bă, și 8 are șanse și 9, că 8 e la un punct, din loc 8 e la un punct. Trebuie să vă gândiți, bă, 9, 10 au șanse cele mai mari, deci top 10 au șanse să fie, na. Ca să înțelegeți, ok? Deci aici ia 15.000, dar pe momentul ăsta, dacă s-ar termina acum, ia 15.000, dar... Uite, poate să ia 20.000, aia e gen, e bine? La locul 5, 25. Aici, na, cât vine? Că nu mai intră cap, sunteți buni. Bă, nu vine aici. Gândire de campionat livile? Nu mă refer că asta e realitatea, gen... Ce? Spuneți voi că nu e așa realitatea. Ați văzut că gen locul 8 e la un punct distanță? Locul 9 e la vreo 3-4 și următorul e... Na. Adică gândiți-vă că și locul 12-13 poate să urce. Adică iarăși poate să facă acum un match decent, să ia un loc 7 și să urce un loc. Ca să înțelegeți, nu vă gândiți. Eu atunci când a zis că a făcut top 7 cu câteva kill-uri, mă gândeam că sigur a făcut, sigur a urcat un loc. Nu, a scăzut un loc. Când e campionatul? Bă, băieți, bă, hai mă să facem o logică, da? Hai să facem o logică, da? Stați mă așa, că unii n-avem logică, ok? Știi cineva cât e price pool-ul? 1 milion, uite că vă zice aici, 1 milion, da? Hai să facem calculul dacă voi ziceți că ăsta e direct. Deci dacă voi ziceți că ăsta e direct split-ul, da? Din suma asta vă zice că aici se dă split, dar hai să vă arăt, ok? Cât facem, mă, băieți? 250 cu 250, 500, da? Hai să vă văd, că știți matematică, 500 e doar primul loc, ok? 150 cu 150, 300, 300 cu 500, 800, 800 cu 100 de căciulă, 1 milion. 1 milion 3 locuri. Bă, sunteți de bun la cap, cum să fie, mă? Bă, uite și aici vă zice clar, 1 milion e totalul. Deci, văruțule, nu e așa. E split, suma asta e split. Înțelegeți că aici e 1 milion. Deci, nu, pe dis, pe server dis. Deci, educă copiii, vreau să le zic. Aici vă zice, uite, vă și punem paranteză, că din suma care vă arată, se dă split. Nu a pus split-ul aici ca să zică că deja e split. A pus split-ul să vă zică că se dă split la sumă. Și oricum, gândiți-vă așa, da, top 7, 15.000, e bine. Dar gândiți-vă așa, top 3, 50.000, și a făcut Zandy earnings-urile încă o dată, ați nebunit, are 50.000 în total și are 50.000 de într-un an făcuți. Și acum face într-o zi, bine, în 2, că a jucat și ieri. Deci în 2 zile, 50.000 e mult dacă ia locul 3. Dacă ia locul 3, dar e greu, oricum e greu. Oricum mai stau, mai vorbesc pe aici, uitați că e pauză de 3 minute și n-avem ce face, de-aia am stat. Că știam că asta urmează. Unde era? Pe World Legend? Era pe World Legend, trebuia să intru, nu? World Legend... Unde verificăm, mă, băieți, ce top sunt băieții? Turneul ăsta, uite așa, aici vedem. Stai că vorbesc ăștia aici, da? Hai să facem un calcul. Deci, Kami, Zandy, îl vedem aici pe 7, frumos, 236, ok? Un punct distanță, locul 8. Câte? 6 puncte distanță, locul 9, gen de locul 8, în total 7 puncte, mă scuzați. Nu știu, Dani, o să văd dacă îi dau.
Că nu vă gândiți, da? Câte are Zandy? Hai să zicem are 36, ok. Hai să zicem că top 12 e deja greuț. Adică 13 n-are nicio șansă. Băi, 13 nici dacă face win-ul îl trece până Zandy. Adică de-abia dacă face win, te apropie de Zandy, ca să înțelegeți. Adică aici bătălia asta e între top 12 până la 1. Și top 12, să zic, se bate pentru top până în top 5. Dăm un exemplu, da? Zandy acum cu top 7 se poate bate leger pentru win. Pentru win, hai să zicem nu pentru 1. Că 1 e greu, 20, 60, 30 de puncte distanță. Destul de greu, mă băieți, nu știu ce să vă zic așa sincer. Dar pentru locul 3, cum v-am zis, 50 de căciulă. 50 de căciulă, băi, ce e mai așa greu. Sunt câte puncte? 9 puncte distanță, ați nebunit? Credeți că nu poate să facă locul 3 în momentul ăsta e la 9 puncte distanță. Trebuie să nu facă ăștia nimic și ăștia n-au să vă dați seama că o să facă prost și o să urce Thomas cu Tyson, o să mai urce Hen cu Quiz, o să mai urce Aqua poate puțin. Adică gândiți-vă așa, ok? Bă, băieți, nu, gândiți-vă așa, da? Hai să luăm așa, băi, cine e mai bun? Hai să luăm logic, ok? Cine e mai bun? Malibuca e destul de bun. Și uitați unde e Malibuca. Mama, este, nici nu știu unde e Malibuca, astea de buni. Merg și aici, Malibuca pe cât e, frate? Uite, Malibuca pe 2. Stați că-l văzusem și nu știu de ce m-am dus în jos. Adică voi îmi ziceți mie că Malibuca își ia bătaie de la Zandy? Hai, sincer, Malibuca se descurcă bine rău de tot. Eu nu cred că, băi, poate urcă Zandy. Ar fi o surpriză și pentru mine. Ce l-a Zandy ieri? 9, parcă, 9, 7, nici nu mai știu, sincer. 9. Adică gândiți-vă aici, iarăși, Camiseti, player buni. Iarăși, cine mai e pe aici? Tyson cu Thomas HD, iarăși, buni. Nu vă gândiți că... Părerea mea e că Malibuca în momentul de față e super bun, e peste media de jucători, adică e peste. Malibuca din ce cauză se remarcă? Malibuca se remarcă că e numai în topuri, deci numai în topuri, la fiecare turneu e numai în topuri, ok? Zandy nu e la fiecare turneu în top, dar la fiecare turneu de qual. Deci e o diferență. Adică oricum face și Zandy banda, nu... Ce vreau să zic? Deci o luăm, cum o luăm acum? O luăm pe nivelul? Nu bag niciun cei flotări, că de-abia am mâncat și n-am chef. Adică vă dau un exemplu, ok? Malibuca e în top la fiecare turneu. Nu zicem că dă qual la fiecare, că asta e deja basic la el, dă la toate turneele, plus toate nebunile, gen numai în topuri îl vedem, ok? Și din cauza asta Malibuca nu mai e chiar așa bun. Băi, putem zice în momentul ăsta că nu e așa bun, că nu e cu Merstaș. Că altcumva dacă era cu Merstaș, poate lucrurile stăteau altcumva. Poate el era pe primul loc acum. Dacă câștigă Kami cu Seti, iar la anul ăsta Zandy îl așteaptă la ieșire și îi bate. Adică, ca să înțelegeți, da, e greuț. Kami cu Seti, ați văzut ce bine țin de high-ul ăla, high-ul ăla nu se desparte de ei. S-au descurcat acolo, gen Chapix cu Zandy când a luat high-ul, ce să zic? S-au descurcat acum, o joacă bine, ce aia e important. Totul a fost perfect, ok? Când ai urcat peste cine era pe high, nu mai știu, Quizy sau cine era pe high acolo, a venit Chapix, i-a dat bucată, a vrut să urce, când a vrut să urce Kami cu Seti. De le-a dat bucată Chapix, i-a dat lui Kami bucată 100, ești nebun. Ce vrei să zic? Oricum e greu, mă băieți, aia zic, e greu. Ca să înțelegeți, e greu, ok? Dar pentru un top 3 eu zic că se poate bate, dar 1-2 eu zic că deja știm pentru cine sunt asigurat. Eu zic că 1 și 2 e 100% Camiseti cu Malibuca, deci ei o să fie 1-2, asta e 100%, nu fac speranțe că nu o să fie așa. Adică e... Nu știu cum să vă zic, dar Kami cu Seti și Malibuca o să fie pe 2. Maxim să zic că Malibuca o să fie pe 3, maxim, cel mai prost, dar nu mai prost atât. Mi-a obosit, eu vă zic așa, și urcă și Tyson, eu zic că o să fie 4, Zandy să zic că ia 5, Aqua Costa, habar n-am pe aici, na. Aqua, așa, mă scuzați pe mine, nu mai îmi venea în cap cuvântul. Dar a vrut, bă băieți, a vrut, Kami nu joacă high, dar a vrut să urce Kami cu Seti când urca, a vrut să ia high-ul lui Zandy și cine era pe live, că dacă nu erați pe live, n-aveți de unde să știți. Când a vrut să urce pe high, de Chapix s-a uitat un pic jos și a dat 100 de damage de la vreo 7 metri, 9 metri de la 4 etaje, că nu vine în cap. Ai de unde să știi până nu vezi? Na mă, eu prezic, da, și cam asta se întâmplă. Păi eu la asta zic, nu ziceam că erau ei pe high, ziceam că vor să urce pe high și i-a potolit când îți dă o bucată de 100 de la 4 etaje, parcă ți se duce cheful de high, știi ce zic? Parcă deja nu mai vrei, nu mai visezi la high-ul ăla așa de mult, când îți dă la 100 de la 4 etaje. Adică eu sincer nu știu, eu
Bă, dacă îmi dă 100 de la 4 etaje, eu deja zic, lasă-i bă, hai, las că mă mulțumesc. Și hai, de obicei face win, să știți. Îmi zic, mă mulțumesc și cu locul 2. Ce să vreți să vă mint, i-a dat bucată de... Eu nu mai aveam topeu. Ce îmi urca pe el atunci era clar, scria mort. Livile, unde te uiți pe Twitch? Da, liniștit, vărule, că e același delay, că te uiți la mine, că te uiți la ei, eu am 2 secunde delay plus ce mai au ăștia. Adică în total, dacă te uiți la mine, vezi 2 secunde delay în plus, te uiți la ei, vezi fără 2 secunde delay în plus. Ca să înțelegi, adică nu știu. Și aici comentăm toți și cu chat-ul, că eu mai iau și după chat să văd părerea. De-aia zic, dacă ziceți o părere, scrieți pe chat ca să putem... Acum oricum uitați, e pauză, dar putem comenta, ziceți fiecare părerea. Uite, eu am părerea asta. Eu cred că altcumva și o să vă zic ce cred eu, nu? Că n-am ce să zic. Ce a făcut Zandy a dat mai devreme. Win cu 11 au dat în total mai devreme. Nu știu cum a bătut seti pe Chapix acolo în ultima fază, că Chapix i-a dat 90 și ăla s-a întors în spatele și a dat max, adică dacă câteva erau online. Ce e, frate, se poate întâmpla orice, se poate întâmpla orice aici. Deci asta trebuie să băgați direct, trebuie să știți de la început, bă, orice se poate întâmpla. Nu contează că ați văzut mai devreme, na, 1v2, putea să dea 1v2. Era o fază, cine era pe live atunci, putea să dea 1v2 băiatul ăla. S-a prostit un pic și, na, a luat locul 2, dar putea să dea 1v2 și să ia locul 1. Când au câștigat aia de pe NAIS, băieți. Zandy top 3. Păi aș vrea să-l văd pe Zandy în top 3. Top 3, top 5, eu zic că e perfect la banii așa, sunteți buni. Salut, Livile, cum e Zandy pe ce top e? În momentul ăsta e pe 7. Și mai sunt, nici nu mai știu câte, 3 meciuri? 3 meciuri, da, 3 meciuri mai sunt. Că e destul de bine, mă, băieți, e destul. Hai să în topul 1 vedeți voi. Putem zice că mai urcă, dar eu nu cred că... V-am zis, părerea mea care o să fie bătălia pentru top 1. Bătălia pentru top 1, părerea mea, e Camiseti cu Malibu, ca ăia o să fie pe locul 1. Și poate vine și Tyson, dar o să fie mai greu, că el e oricum e mai în spate față de Malibu, ca și na, înțelegeți? Și gândiți-vă că mai urcă și Cami cu Seti, adică e haladire. Uite, ne arată pe aia care făceau high ground-ul, mă gândeam că ne arată mai mult, care făceau, nu high ground-ul, care, cum făceam, mă, băieți, cum se chema, că nu mai vine în cap, făceau, păi nu mai vine în cap cum se cheamă, că n-am mai făcut, făceau, cum se zice, mă, băieți, ia. Tefi poate să facă calul 1, da, Veno, comeback-ul suprem. De orice loc ia bani, da băieți, ia bani, dar gândiți-vă că aici top 3 e mai bine pe bani, top 3 ia 50 de căciulă, top 3 ia mai mult, toate deja. Ba nu, top 3 ia 50 de căciulă, top 4 ia mai puțin, vă dați seama. Skybase, așa te pup. Că nu mai, deci chiar nu mai venea în cap cuvântul. Trebuie să aibă, acum băieți, ca să înțelegeți cum se face norocul ăsta, dar trebuie să aibă noroc la zonă. În momentul inițial acum trebuie să aibă noroc la zonă. N-ai noroc la zonă, o să consumi meciuri. Nu mai zic că oricum o să trească să te bați, că trebuie să dai surf, da, trebuie să dai storm. Să ai surge, gen, surge direct, să zicem așa. Deci, dacă n-ai zona, consumi meciuri, trebuie să te bați și cu unii, că na, hai, ori recuperezi meciuri, ori le farmezi, ori, da, trebuie să faci ceva, știți? Acum, dacă joacă, să zic pasiv, așa, doar să facă win, îl ajută, dar trebuie să facă și niște kill-uri. Zandy, acum cât ți-ar lua? În momentul ăsta ar lua 15.000. Și dacă ar lua loc 3, ar lua 50.000. Adică destul de mult, aia zic, mai mult. De la 15.000 la 50.000, 50.000 are Zandy în total earnings-urile, adică ca să facem așa o înțelegere. 50.000 în total earnings, adică hai să ne înțelegem, sunt bani. Băi, nu uitați să dați și voi like, subscribe și ne super nou. Să urcăm și noi super mult în abonați aici, că na. Ia, hai, mai scrieți pe ceea ce mai aveți păreri ca să comentăm pe aici ce se mai întâmplă. Mai devreme nu arăta că în 3 minute pauză, au vorbit ăștia și mai bagă 3 minute pauză? Zandy are 90 ca rings. Nu știu cum îl cheamă pe Zandy, băie, dar trebuie să-l găsim în top, nu? Leaderboard îl luăm după... După ce trebuie să-l luăm? După earnings, nu? După ce se ia, care nu mai știu. După PR, mă, după PR trebuie să luăm. Tărănă. Nu știu, mă, cum ne uităm aici leaderboard după PR. Dați așa, mă dau pe mine. A, da, Zandy direct și îl găsesc eu, corect. Am uitat că acum ți arată numele aici.
Dacă nu mă caut pe mine și intru pe pagina aia care vă arată acolo inițial, știți? Asta așa să vedeți. Ia uitați. Mă caut pe mine, dau aici. Și dau pe topul ăsta și acum îl vedem. Ce vedem, mă, mâncavaș? De ce zice că ăsta e curent? Că nu e niciodată ăsta curent. Leaderboard-ul puteți să-l vedeți și aici, dar vi-l arată și la sfârșit de meci. Puteți să intrați pe War Legend și îl vedeți și aici, dar îl puteți vedea și pe la sfârșit de meci de fiecare dată. Ia uite, Chapix la earnings e pe 5. Băi, nu știu ce caută ăștia aici. Stai-mă așa. Cum îl cheamă pe Zandy? Scrieți-mi cine știe unul numele lui. Așa, ieri 2022. E top 100 Zandy pe aici. Cel puțin așa știu că e top 100. Uite, top 33. Mai trebuie să-mi dați numele, l-am găsit, ok. Hai, cât? 48.000 pe ăsta, deci 48-50.000 doar pe Europa, ok? 50.000 Europa în Estia. Unde are, mă, 24.000 pe NI? Mă, cred că e un pic băguit aici, cred că e un pic băguit. E un pic băguit aici, știi, să zic că asta e fake. Da, e un pic băguit, bă băieți, e un pic băguit. N-are niciodată atâta făcut pe NI, vă zic eu, vă asigur. Pentru player de U... Da, e băguit, sunt băguite, mă, are vreo 48.000. Da, așa, să pun fără... Cum pun, mă, fără FNCS, ești nebun? Mă, în total are 49.000, uite, all. Total are 50.000, exact, că vă zic, adică dacă ar lua top 3 în momentul ăsta, ar lua top 3 la final acum, ar lua 50.000 de căciulă și sunt mulți bani. Uite, 2 cash cap, 5.000, 1.300 cu Joe. Ce mai e pe aici? E Vărule, e băguit, mă, vărule. Dacă aici scrie all, că astea toate, da, all sunt atât. Bă, nu știu de unde veniți, mă, și îmi ziceți voi mie că atât are. Văruțul meu, tu te-ai uitat că aici îi bagă FNCS-ul care l-a făcut cu Joe? Și ăsta e pe Europa? Că nu poți să joci la 2 FNCS-uri. Hai să o luăm logic, nu poți. Alea sunt toate, deci are 49.000 în total. Uite, vedeți, e băguit, peste tot arată la fel. Și all are atât are, cum am zis eu, 49.000. Bă, băieți, dacă dai pe all, îți zice direct, uite, all, astea toate. Toate, all events, uite, 55.9, tot. Uite, astea cu PR. Ca și la de-alea fără PR, care oricum nu dau bani. FNCS, doar din FNCS a făcut 27.000. Cu scream-uri, cu tot, da, frate, și are mai mult. Eu zic doar full Fortnite. Eu zic full Fortnite, eu zic doar ce vezi pe Fortnite. Adică, uite, turneul ăsta nu se arate pe Fortnite. Aici cât a luat? A luat 4.250 sau ceva de genul. Plus cât mai acum, asta nu o să apară pe Fortnite. Nu vă gândiți că ăsta apare. Nu vă gândiți că ăsta apare pe Fortnite, da? Ce na. Ni turneu organizat de Fortnite și nu o să apară. În locul 1, nu, frate, nu e greu. Whole tournament. Hellfire, great pick, great candidate for an MVP spot, performing well in the zero build. Bă, dar nu mai începe meciul, bine, acum și ia pauză, că na, după 3 meciuri și mai sunt 3. Mă fac ăștia să deschid punca, deschid să stau să mă uit la ei. For these players, and we're gonna get down to that 6th match. There's gonna be just a few duos up, and I want to see a clutch play come out from a player in that situation to bump them up the leaderboard and possibly even pick up that crown. And that player, that's gonna be my MVP.
You know, I actually want to hear the answer to this question from two other gentlemen, and they're going to be your casters for the final 3 games. It's Shayo and Levin. Yeah, look, Kelly, thank you very much. It's been such a long competition so far, and I think so many different players have shown in different moments. For me, I feel like I'm riding with you guys. In both the competitions. For me, it's Seti personally, Seti and Cammy. They're both kind of active and actionable going over towards the end game, but for some reason, he's just standing out, getting towards the end game spots. Yeah, for you guys though, right? Do you feel like in these last couple games there is an opportunity for anybody to maybe have a sneaky performance and put themselves in that competition? Well, after seeing the first place team go down in 43rd, I think there is still so many opportunities for things to be shooken up in our leaderboard. And really, that's why I said that Okus and Nut are my dark horse team. They're sitting in 10th place right now, but they were able to pick up the Victory Royale in game number 1 yesterday. So this duo, they know how to win. They know how to clutch up. I can definitely see them having a very, very icy performance in one of these final 3 games. Deci vă zic din nou, dacă ați auzit de la mine, e real, că eu mă uitam la toate live-urile lui și l-am întrebat, parcă nu mai știu. Since then, they've been popping off from the Victory Royale to another top 3. They have been on top in all of these last matches, and if they keep that consistency forward, I would not be surprised if they keep going up in the leaderboard. So basically, for you guys, any NA team is gonna play amazing. Fair play. I did expect that. No, I think those teams are definitely solid, and they have stood out at times, and obviously teams in and around that top 10. But they're gonna have to have big performances, right, to really put themselves in that conversation. Well, if we're going to talk about NA players, then we have to talk about Whale, joined by Malabuka, one of the best European players to compete that we have ever seen. What are your thoughts on this duo still holding out strong in 2nd place, but not being able to break into that 1st place spot? It's a strawberry milkshake situation for me. It's sweet overall when it comes to looking at this duo specifically. I think the biggest thing on day 2 for them, though, they're not really standing out as much from all the other 3 days of competition, 0 build or not, Levin. Yeah, I feel like they've definitely had better moments, stronger moments where they've looked more powerful in these end games, but I would never count them out, right? Malabuka is a player that has shown so many times in EU that he can have 4 bad games, give him that 1 game, and it will be a proper good game. So never really count these guys out. And we do obviously have to look to the duo that won the last game, Chapix and Zandy, kind of stealing a play out of Seti and Cammy's playbook right there, waiting for the right opportune moment to steal height. Can they do it again, though? It feels so weird to say, you know, a playbook moment is Seti and Cammy taking height, right? Like, this is a team who literally a week ago, you'd never really associate them with height. But you're right, Kelly, they've been so strong, and Zandy and Chapix also in that game. They absolutely needed that. Towards the start of day number 2 in general, they were kind of sleeping overall, right? But they're actually waking up now. These last 3 games, they need to just stay online just like that. Kind of almost giving me a heart attack, though. Chapix going down to fall damage almost. And even Zandy with that nice clutch shot, but we'll see what happens, Kelly. Guys, we're not going to be snoozing anymore because game number 10 is ready to go. So 11-2K and Shia Wager, take it away. Thank you so much, Kelly. This is the moment we've been waiting for, and it's so close right now. Standard Battle Royale Fortnite, Shia Wager on the mic, and almost every single team is tied in the top 10. Yeah, literally, game after game, this leaderboard is so volatile, right? We're seeing the first place team drop out, teams even coming from outside of the top 10 looking to get involved in it. It literally is going to come down to these final games. I've got a telescope. Nu cava gura voastră, mă ține în pagubă și văd chipsurile astea în fața mea. Deci mă ține în pauză jumătate de oră și văd chipsurile astea în fața mea, ți nebunit. Yeah, and for these players, right, they will probably wish they had the same things. It's so hectic all around the map, right? You literally cannot anticipate some of the changes and things we see all over. Yeah, we can talk about some of the teams already that started off the day in the lead. Seti Cammy looking so good overall after day 1. Kind of teetered off, but they have a chance right now. Yeah, for sure. I think they do need to find a bit more rhythm, right? But obviously they had a bounce back game and made it all the way deep in there. Queasy and Hen are a team who maybe are they going to come in and finally be the height team? I think many people expect them to be. 75.000 de There's so much in question as we head into these last couple. Yeah, Thomas Stripper in specific as well. Both their 2 separate teams. I want to focus on Tayson and Thomas in specific. They're the chasers, and the gap they have to close, the sprint they need to make is around that 32 points between Malabuka, Epic Whale, that big chase overall. 242 for them. It's like 42 almost all the way up to 280. Is that enough of a gap to close for that team? Is it enough for anybody, really? I don't think you can call it safe, right? We've literally seen some of these teams have leads quite similar and lose them all in a game, right? You go
go down off spawn, and all of a sudden you're sort of sitting there waiting for 45 minutes to see if you can now push yourselves back in. It's not even about Luca, ți-am zis că nu pierd timpul, nu știu ce nu înțelegi. For a bunch of these players coming in. Doesn't matter where Aqua is on the board, you can expect him to just cause chaos all the way on height. He's been quiet for a few games, but he starts out there all the time, Levin. He's kind of the first boss teams need to take down. It's weird you say that, right? Because I've been actually sort of perplexed by how cool some of these teams have been, right? Even in these high intensity moments when you're winning games, having really deep, good games, second place finishes a bunch of elims, and they're just sort of, you know, keeping their composure. But I guess that is the right thing because you can't lose your head. It's so tight up there at the top. It's not even that. The pressure, the stakes in play. This is an international tournament. On site, the players can see each other, smell each other while they're playing, and at the same time, $1 million on the line, $250K for first place. That's the equivalent to a major region's FNCS, the big money, the big prize for some players. It's the first time they're seeing it with their eyes. Especially for the ones who maybe didn't quite have an opportunity to taste some of that big money from the zero build competition, like the Thomas and Taysons of the world, right? Can they now have their redemption, their comeback, their big moment, their homecoming per se? You have to take this opportunity. It's the only time you're going to get it. It's an absolute clash as well for a bunch of these teams. We mentioned overall Acorn and Edgey. NA's kind of, you know, poster children right now when it comes to being really good in this tournament. Seti and Cammy, who are in first place, they play the same game. Am zis tot ce pot, am făcut-o, să-l pun pe Twitter și dau dem. Edgey has been known for it over time with many different teammates on a lot of different regions. Now here internationally, which one of those teams takes the crown when they go head-to-head? For me personally, maybe I might sound biased here, but Cammy and Seti certainly are going to be the team I look out for. Of course, they have been so composed. They are a fluid team for sure, and adding height potential to their repertoire just makes them such a multifaceted threat that for me, it would be foolish not to pick them. Yeah, the most interesting thing I've seen so far, just in this specific season in Chapter 3, is the way the fifth zone kind of influences the entire game. Whoever starts on height, it feels like Levin, is the captain of the lobby. How much control they have, that depends on the duo. But you also have to make sure you're at the top of your game. We've seen teams get chopped out. It wasn't too long ago. We saw Hen and Queasy, Aqua and Vino even in dominant positions to hold on to height. One player gets chopped, one player gets taken out. It is so easy in this lobby to lose those strong positions. And so, again, having to be at the top of your game. Yeah, and for you, when I listen to your voice, Levin, I hear music. I'm reminded of rhythm inside the overall tournament, right? Games 4, 5, 6, I feel like that's where you get into offbeat types of tracks. That's where crazy Corect, Luca, nu mai fi așa că poate ți prea mult. Games where the top 5 instantly go off down off spot. Care e bun la Rocket League după cea de la mine de aici? Care vine la Rocket League? There's teams I'm looking at, like an Austin Pink, 17th. 3 good back-to-back games. They can maybe even make that gap if things like that start to happen. Are they going to be able to deal with clicks and dukes off spawn though, right? That is a battle of the ages. I'm sure so many people around the world watching on closely for that. Two players who potentially would have been playing with each other, now battling it out for the POI of their choice. But even for the teams maybe in the leaderboard, in that top 10, who have managed to find rhythm and need to continue that, the likes of an Anderlex and Scram, right? This is a team that I don't think many people have on their radars as a potential winning team, but they hit their rhythm and they hit it early, and not slow down. Yeah, Anderlex and Scram in specific, there's been talks backstage of some people, you know, who are kind of new to watching things. Is Anderlex considered one of the greatest right now? Because I'm seeing some crazy things coming out of this specific player. The combination with Scram, amazing to watch. They need to set themselves apart, though. I feel like so many of these teams, they're all playing so well. It's just not absolutely amazing enough that the players are just, or just the plays are at like a 10 out of 10 rating, and no one's really standing out as a result. Well, that's why we save it for the last 3 games, right? If you're going to do it at any point, it has to be in these last couple, because this is the moments that make legends, right? These are the moments that solidify your legacy as one of the greatest Fortnite players to ever play the game. And for sure, Anderlex could be the kind of character that comes through and really shows off the French dominance. Yeah, you're talking about the greatest of all time as well. A lot of times when you come into that narrative, oh, you got to win on a LAN, you have to win on site, always gets propped up. Tayson has been a part of that conversation for ages. There's potential for that right now. Yeah, and I think he realizes that, and he is someone who loves a challenge. He loves people that doubt him, and I think people saying in the first 2 games of the Battle Royale mode, oh, Tayson's a fraud, Tayson, he's no go, not my go, he can't do it, and Lan, I think he responded to that incredibly well. He's been so consistent since then, and having Thomas HD by his side is never a bad thing, right? So both of these two going at it, definitely looking to try. The thing with Tayson and Thomas, though, I would say almost like crowd surrogates in terms of who wants to be the winners of this competition. They have lost 2 of their 3 hearts, 2 of their lives, I feel like, in this competition. So far away now from that podium, the top 3. They need to just be perfect in these last 3 games. And if I know that team, I feel like their flavor is always solo clutches, one player going down.
I haven't seen solos winning in Center Battle Royale so far today, 11. It's been a duo type beat. That's the challenge for them, right? A lot of the teams they're competing against are teams who are uncontested. Don't have to worry about the off-spawn battles. If this team continues to be consistent and they can't win those battles, it might end in tragic fashion for them. So, you know, fingers crossed they have the better drops and they are ready to sort of get the loot gods, right, are the ones that need to bless them today, because if they don't, it could be a real sad finish. Yeah, right now too, when it comes to Uite, știu că nu mă aud, am vrut să zic, băi, Dani, și tu vezi că ești. So good the entire competition. Honestly, for me, competitors for MVP, the thing is that flame is starting to just fizzle away now, right, towards the at least Șervețele care miros a bubblegum. A gumă în cavaș. It's been lower and lower each and every single game. If this is one where we need a comeback from any player, it has to be this duo. Yeah, and we've seen Trippin have crazy clutches in the previous season. Of course, he plays with Thomas HD, and so doesn't necessarily get the credit for his great clutches, but he has that potential, and Hellfire has just been in Cu Tom și Jerry, băieți. Uitați aici șervețele. They start pushing themselves back up towards that position. Uitați aici șervețele. Some of the places, some of the teams that are rocking in here is kind of on home soil. They still aren't done yet. Every single place that you see from 44 all the way to first. Nu mai zic ce mai am aici, nu mai zic ce mai am aici. Even if you can't reach first overall, it's not over yet. GOAT status on the line though. Some people with a comeback story. Da mă, lup, Dani, dar și tu vezi că i-ai răspuns că am urât. Și n-ai ce să-mi zici, că am văzut că mă uit pe chat. Te-ai pregătit bine astă seară? Băieți, până acum n-am mâncat și eu ceva o mâncare ca lumea și acum mi-am permis și eu să-mi iau câteva prostii. Uitați bă cât e! Thomas and Tayson, when it comes to game number 3 overall that we just saw, I think they were in it as much as we were, Levin. Maybe just 3 seconds, maybe close to 0. They didn't get a chance to play. They've been sitting around for 50 minutes due to that halftime break, waiting for a chance to rock at it again. Off spawn for them to be absolute trouble. Yeah, and off spawn for Pinkin and us against Clicks and Dukes. 15 minute a fost pauză. Very hot and intense. One that isn't really friendly. It started off very friendly. Two players who very much are familiar with each other in Pink and Clicks, but now having to battle it out, all in the name of winning the Battle of the Joneses. Yeah, so much on the line with future FNCSs, even the Invitational coming up. You want to have a controller of this overall POI. Chapix and Zandy. Janice though active, Vino down, Aqua. It looks like they're fighting a double front type of war right now, and they're winning. Yeah, it seems like a three-way battle over there towards the south of Greasy, and not one that Vino will be very happy about, of course, having to leave Aqua in a clutch situation. But already we're seeing how intense these off-spawn battles can be, with all these teams desperately needing to stay alive. Seems like a lack of patience for the all-in overall, all across the map. That could be dangerous for some of these teams that need a little bit of a setup. Need to first get their loot ready and then go. They're not really good at those adaptive types of fights, but we've seen crazy clips from Cash Cups. We've seen multiple seasons of clutch plays. I'm pretty sure everyone is on the line, ready to go for that though. Trippern down, Phantom also gone. Is that a full conversion? On the duo is the question. I'm not sure where Hellfire is. He's still alive on the top right. He needs to clutch this one. You say alive, but barely, right? Not working with much HP whatsoever, and the time is ticking with no materials. It's literally going to come down to his shotgun aim, and this have any hope in the 2v1. Hope kind of diminishing overall because looks like a teammate's brought back into the competition. Gentle gets Phantom back into the land of reality, and they're going to be looking for the next shot into this one. It's Hellfire gone. A top 10 potential fizzling away. Another game where it doesn't quite go their way. The emotes come out. That's going to sting for the next 45 minutes. They have to sit there and ponder where everything went wrong, and things also seemingly going wrong here for Amar as he falls down. Refscard isn't working with much, and isn't working with anything. He gets taken out, and look who it is. It's Mitro and Milan. Who else other than them to rock up and spoil the party? Mitro to the moon, but what does that mean for Refscard? A top 20 type beat, a chance to maybe come back into the competition. He raised the hand, and Milan just said no, drown. There's no chance you're coming back in the last 3 games. There was a lot going on there, and I promise you I was not expecting it to be the Dutchman to roll through and absolutely close the situation. Dukes now having to try fend off as a solo, and doing a good job so far. Nice. And taking out both Spy and Hero. For the King Dukes. And so now, opting to run away. S-a dus, nu mai are o șansă, nici Duke ăsta. Still on the chase. Has higher rarity loot right now, so that damage, it will be on the side of Duke. Da, nu mai are șanse nici Duke, bă, băieți.
Bravado looking for his chance to really get into this fight. Duke, though, effective from all different sides. It's a whole duo he has to kind of fight with. This is going to be tough so far. Mansoor on his walls. He's also running out of mats. This is the last leg for Duke. It looks like a chance to maybe come back into this game. And he's going to be stopped in his tracks. And that's a painful way to go down after winning a 1v2. Getting swept up just like that can be one that sits on your mind for a while, but he can't afford it to linger in his head. Pink and Anas will be very happy to see those two going down in the feed. Unless they are Hai să vedem un play și de la Zandy acum. And so far, these two at the Joneses will be pseudo-victorious, not directly winning the battle, but winning the war right now. Q-Jack, Nator, they could potentially be a team to get involved in this though, and you can see already looking to take shots onto Pink and Anas, but they're too aware. They've been the speed bump inside Gamers 8 so far, both in Zero Build and in Standard Battle Royale on both days so far. Any team that clashes with them, it seems like their tires get punctured, their momentum gets stopped. They're a very, very tough force to overcome, and they're in the very dead center of the map, so we'll see exactly who they affect over at Raid. Nu o să dă vine cu conturile astea, du-te mă. Rob 2 morți. Te duci în asta. Vorule, dă-mă DM în privat, mă. Pastea, că mă uit mai încolo. The cheers from the crowd root them on and spur them into that. But for Thomas and Tayson, it's all about not losing your cool. Am făcut, m-am pierdut paint-ul. Bă, unde-i paint-ul, vorule? Mă, l-am dat jos, ok. For this duo, they're kind of like, they kind of remind me of a Phoenix overall in terms of how they power up. At first, it might be a bad game before rebirth, but as a small little chick, they want to be able to rise, have their wings lit with fire, want to make it to the end game. That's where they really end up having so much control. That's where their defense really works. Off spawn, yeah, Kai, draft, one good shot. They can snip those wings before they get ablaze. Hopefully, they'll be able to just stay hidden and get right by. Q-Jack, Nator, coming up against their first opponents. Looks like it's Steno and Lucia overall on the right side, but they don't actually see them just yet. Q-Jack, gotta be careful of that HP. Yeah, they have opportunities here, but they need to stay more alert. 70, hai că nu e chiar așa rău. Dați toți top 10 de voturi și 124 de like-uri urât, am murit acolo atât de tot. Habar n-am ce să zic 4 ani, ce să zic, uite nimic. Eu mă uit că vreau să, cum zice, să tai aici o poză, am făcut o poză și am 2 ecrane băgate și gen îmi bag la ambele ecrane. And knows that if he hits the right shots, things could go their way. But again, Seno and Lush having that sixth sense, moving away, and that won't be demise for them. But Mansour and Fahad, again, will be a team that continues to be hungry. They know they need damage. It's been an issue for them in some of these games, and that could be all at the hands and expense of some of the teams higher up in the standings who need a good game. Gata, bă, dar ce bun să l-a copiat. It's all about where you're on those boards and how each elo kind of moves you up and down. Macron and Threads hasn't been looking too good for them overall throughout the day. I don't even see them in the top 20 so far. Yeah, 38th. They've been having some struggles inside the Battle Royale competition up against Blake and Scope, so it's an NA battle. Gata, am salvat poza. E Zandy când stă pe spate așa, stă cu mâinile pe spate. Dați că mă are cineva din top 5 să faci un show. Provocare neacceptată. Că fac oricum fac. Și sincer nu mai știu care e top 5-ul. Ia stai să vedem acum care e top 5. Top 5, Thomas cu Tyson, Andilex cu Scrum, Edgey cu Acorn, Malibu cu Camiseti. Uite acum, că acum mare primul loc, e nebun. Primul loc, poate mare acum primul loc. Cami cu Seti, ei sunt primul loc împreună. Acum da damage, vă roții mei, dacă v-ați pus butoi. Hai, că am mai murit Cami dacă e. Nu uitați să intrați și voi. Putem intra și voi pe serverul de Discord dacă vreți. Nu uitați să intrați acolo dacă băgați de VP și mai este enorm. De ce zice că telefonul se încarcă în 2 ore 49 și de 10 minute până acum s-a încărcat 1%? 10 minute care? Când a început? Dinainte de pauză.
not wanting to leave themselves exposed. Hai că te încarcă, da. Încarcă bine. Păi nu uitați să dați și voi cine nou like, subscribe. Dacă nu se bate, de unde a murit, nu cred că a murit. Bălivile, te las, salut, te pup, Mara, fete, te pup. Și Juda joacă aici cu tastaturile. Ia pic, hai să te văd cum joci. E în Chonkers pe aici. Aici ar fi putut să vină și Zandy, dar se pare că n-a venit pe aici. Apoi te-am mor, mă, min City treți cu ăla, McFood mor. Dacă o dau cu ei, dacă nu o dau... Uite, are biguri și minuri pentru McFood ăla. Liviu drag la PSD! Mersi, dar Andrei, de subscribe, să pău. Muriten foarte bine, Easy, băi, nu dați și mie un follow pe Instagram, că vreau să ne strângem 400 de oameni și pe Instagram, vă pupă toți care îmi dați follow. Că nu prea fac eu așa, mai pun story-uri câteodată, nu vă gândiți că fac ceva wow, adică nu vă dați un story, pun și eu story, undeva la 2-3, o săptămână pe acolo așa. Așa că dacă vreți să-mi dați și mie un follow pe Insta, apreciez. Mai zis că nu prea, nu o să zic că vă bag cu story-uri sau ceva la cap. Că nu fac nimic, gen, nu prea pun story-uri. Hai să pun mai încolo pe la 12 când plec. Mai 400 ai? Nu, mai 400, că nu prea promovezi așa și... Na, știi cum e, lumea nu prea dă follow. Am, cred că 370, 360 pe acolo. Vreau să fac 400, gen n-am nici 400, vreau să fac. Hopefully they can find a way in not only to the zone, but higher placements as well. Yeah, and the higher placements aren't beyond their reach. Mă băieți, care e întrebarea mea, poate știți voi. Uite, cum e aici, Merstaș cu B-Sniper. Cine a fost invitat? Merstaș sau B-Sniper? Gen, poate să zic așa, a fost B-Sniper invitat și ăsta, B-Sniper l-a invitat pe Merstaș. Sau invers. Că eu zic că dacă îl invita, gen, dacă era, eu cred că dacă era invitat Merstaș, îl invita pe Malibuca sau mai am altă tehnică, dacă a fost invitat și Merstaș și Malibuca, amândoi, păi nu, că gen, amândoi sunt invitate automat, că gen, na, dar unul e invitat acolo la aici și băiatul ăla și alege două, cum l-a ales pe Zandy. Is these cooler, more creative opportunities for Surge, right? Sitting in the bush, they know there's going to be plenty of players rotating in towards this side of the zone, and so they'll be ready and waiting to get a free beam. And whoever they do catch out, certainly might be slapping some deaths here or there. Zandy, Chapix a fost invitat, n-a fost Zandy invitat, și Chapix a vrut să se ducă cu Zandy. Băi, nu sunt amândoi invitați. Băi, eu mă gândeam că poate, gen, la Malibuca și... Eu mă gândeam la Malibuca și Mertai să fie amândoi invitați, că amândoi joacă bine. Și gen ei să nu se vor să se ducă să ia oameni separați, știi ce zic? Că gen cumva s-ar cam încurcat dacă au fost amândoi invitați și gen amândoi s-ar juca împreună. Nu prea merge să joace împreună, că nu mai dă numărătoarea bună, știi ce zic? Zandy s-a calificat la asta? Nu, frate, nu s-a calificat. Credeam că amândoi, vina mea atunci. Păi nu, că dacă erau invitați amândoi, se cam strica calcul, că au fost invitați în total 44 de player, care fiecare își cheamă colegul lui. Gen, dacă eu vreau să mă joc cu... Să zic că eu sunt invitat și eu vreau să mă joc cu, nu știu, cum... Haled, mă joc cu Haled. Și gen, totul e plătit pentru mine și pentru Haled. Hai că gen, ei nu trebuie să plătească nimic, că ai plătit totul acolo, aia e șmecheria. Și bă, băieți, asta întreb, că eu nu prea știu cum au fost invitați, dar eu știu așa, Chapix știu că a fost invitat și Chapix l-a luat pe Zandy, atâta știu. Ce să fac? Uite, aici avea o party. Uite, întrebam asta cu invitațiile, nu știu cine a fost invitat, gen, inițial. Prea m-am interesat, da, joacă azi și e pe locul 7 momentan, să vedem acum ce face, trebuie să orice. Dacă ar termina pe 7, ia cam 15.000 de căciulă, gen, e bine. Vreți să nu mă uiți când o să ajungi un comentator sau la 1 milion? Vreți să nu mă uiți când o să ajungi un comentator sau la 1 milion de abonați? Frate, știi cum e? Aici nu contează, nu ține de mine, că eu, dacă tot o să fie activ pe ăla, eu vă să zic, uite bă, Ronaldo ăsta a fost cam mult activ, hai să-i dau moderator. Și după aia de la moderator, dacă ești activ, deci care e motivul să ți-l scot? Să faci prostii, dacă nu faci prostii, nu o să-ți scot moderatorul și dacă ești mai și activ, vezi, adică tot e după tine aici. Sanchi, gen, nu e după mine. Înțelegi ce vreau să zic? Adică cam totul e de la om. Că dai seama că, hai să o luăm logic,
da, dacă tu vii la mine pe chat așa, bă, ești poate acum activ și nu o să mai fii activ și o urcă în abonați, o să văd abonați noi, nu o să văd oameni noi pe chat. Și dacă oamenii ai văd mai mereu, gen cam pe tine o să te uiți, că n-am nicio cea mai bună memorie, știi? Nu sunt eu, cum cheam, mă, nu mai știu cum cheam, băi, ce lapsus am. Bă, nu mai știu cum îl cheamă, dar îl caut pe Google, bine că știu. Einstein, am vrut să zic Einstein și uite că l-am găsit înainte să-l caut pe ăsta, că nu mai venea în cap. Nu a murit Zandy? Nu cred că a murit Zandy încă. E că încă stă în zona acolo. Ia uite cu tău ăștia. Da, a murit King ăla, dar nu făcea la nici oricum, nu făcea nimic. Nu ăsta trag pe Vico, pe cine trag aici? Păi băieți, hai să vă zic părerea mea, ok? Stați așa un pic, uite, dăm moderatorul, ok? Care e părerea mea? Părerea mea e că Malibuca cu Mertaș au fost invitați, înțelegeți? Și Malibuca și Mertaș e părerea mea că au fost invitați. Și dacă gen tu ai fost invitat, nu ai voie să te joci cu un om care a fost deja invitat, că strigi numărătoarea, gen. În total trebuie să fie 88 de teamuri. Nu trebuie să fie 88 de playeri în total. Nu trebuie să fie, na, știi? Adică strigi la numărătoare acolo și aia e părerea mea. Că da să zic. Sau ei n-au fost invitați și ăsta, Epic, el a vrut să joace cu Malibuca și el a vrut să joace cu Mertaș. Și aia e. Ca așa știam și eu, nici Malibuca, nici Mertaș parcă știam. Nu a fost invitat. Nu știu, mă, băieți, lista cu cine a fost, dar știu sigur că n-a. Oftentimes, one of them playing as a solo, trying to clutch up in some way, but like you said earlier, Shayo, a solo in this lobby is not a thing you want to be. Da, așa dacă l-am invitat pe Malibuca, eu sunt 100% convins că Malibuca a jucat cu Mertaș, dar uite că na, înseamnă că niciunul n-a fost invitat. Părerea mea e că Base Sniper nu e chiar așa bun player, ci mă gândesc de ce joacă Mertaș cu Base Sniper, dar na, se descurcă în top. Dar părerea mea e că îl cancară, ia să vedem aici. Mertaș cu Base Sniper pe 11, adică bă, se descurcă, dar mi se pare că Base Sniper e puțin cam slăbuț așa, nu știu, asta e părerea mea. Going down to surge or going down to opponents when you're up above surge is never ideal. But for Vico and Jelty, this is a team that hasn't performed at the level they would have wanted to. Vico known for his pop-offs, Jelty as well, a fan favorite over from NA West, and it's a combination that I was excited about work together. Milan cu Mitro. Milan ăsta nici măcar nu are puncte la arena ca să înțelegeți. Ele nu e neapărat după rezultate, depinde de organizație, popularitate. Și asta, băi, eu sincer, știi ce cred? Eu cred că pe ăștia care au venit cu banii s-au gândit direct, bă, vrem, uite. Bine, inițial m-am gândit așa, dar nu e așa, că vedeți că sunt sponsorizați și bagă la pauze de mă ia capul pentru 2 milioane de euro. Dolari, ce mama o ia acolo. Pentru atâta mi-au băgat despre reclame 30 de minute, reclame. Gen că e pauză și bag reclame în 30 de minute, ca să înțelegeți. Dă mă lua capul, mă uitam la Verstappen, sau la cine ne uitam noi acolo, că nici nu mai știu. My goal would be to just get to the zone, but I doubt it will be that simple for this team. Trăiește Zandy, cred că da, uite că zice cineva că a făcut kill Chapix mai devreme. Uite, pe aici prin stânga nimica, încă, în dreapta nimica. Mamă, ce-mi place așa când gen, când e așa, exact cum e acum. Mamă, ce-mi place poziția asta așa, gen, să vezi totul, gen, nu să te ui doar pe un player. Îmi place cel mai mult asta. Kill Chapix, easy, mă, băieți, easy, easy are un patron. Am zis că e normal, deși de unde toți banii jucătorilor. Viața mea, când te gândești că ăștia sarap și ăștia au bani de telefăinii, nu te mai gândi la asta. Adică aici nu prea o să zic eu sincer, aici nu prea o să vezi oameni amărâți pe la aia pe aici. Știi ce zic? Cam e și seti pe 1, băieți, cam e și seti pe 1. Down below there will be opportunities for them to get shots onto Hen and Queasy if they are patient enough, if they do wait their time on out. Certainly not going to be a patient situation for Leleo there. Angrily taking shots towards those walls, as he understands that those players are incredibly weak and it's an understanding share amongst Thomas and Tayson. But if they're not careful, they'll be right in that same spot where everybody has their eyes on them.
Bă, poate să fie popular, să facă niște chestii noi care să zic o să fie populare și o să fac oamenii să reapuce, că zic, mamă, ce mișto e. Dar nu cred eu că să mai fie chiar așa. Dar de-a murit, nu știu, mă, băieți, că momentan mă uit acolo și nu prea văd. Dați că ne uităm acum dacă arată ceva în dreapta, dar eu cred că încă mai trăiesc. Mă încapa... Da, nou albun la 10 acum. Mamă, la 10 acum e nou albun. Argent nu prea fac eu, îmi pare rău, eu nu prea fac în general, gen, nu prea am făcut la nimeni și așa vreau să mă mențin, știți, într-un fel de, na. Și îmi propun asta și pe viitor, gen, dacă să zic o să devin un fel de Max Infinit, mie mi-a plăcut super mult de Max Infinit, care gen, făcea live-uri și nu făcea, nu primea donații, gen. Nu avea link, donații și mai departe, mamă, ce-mi plăcea asta. Dar tin că fac nebunii ăștia, eu tot super bun. Arată pe Zandy de 10 ori dacă întrebați, mereu m-am murit Zandy. Uite, Quizzy cu Hen, let's go, Quizzy cu Hen. Verificăm acum, Quizzy cu Hen e pe... Quizzy Hen, Pop, Quizzy cu Hen. Dacă Zandy cu Chapix sunt în viață, erau la un punct distanță, acum să nu fi făcut multe kill-uri, că dacă a făcut multe kill-uri sunt încă peste Zandy. Dar dacă Zandy acum, adică n-a făcut încă niciun punct, Max avea făcut kill-uri. Mamă, deja se deplasează. Quizzy cu Hen deja sunt puțin mai departe, deja o să scadă Quizzy cu Hen, că vine alții din spate. Dar Quizzy cu Hen în momentul ăsta nu mai poți să le ia pe Zandy, de ce lejeră. Deci în momentul ăsta nu mai poate să le ia Quizzy cu Hen pe Zandy, că sunt deci, na. Malibuc aici. I-aș fi băgat SMG-ul pe el așa. Dar s-a mișcat Milan ăsta puțin cam greu, i-aș fi băgat SMG-ul din căzătură de când eram acolo în gol. Malibuc cu asta zici că mănâncă lag. Joacă ăsta pe lag așa de bine. Face-up, uite acolo cu Bizzle, unde mai sunt? Uite-l pe Zandy la etaj, uite-l pe Zandy, dar nu-l văd și pe Chapix, n-am văzut Chapix, dar pe Zandy l-am văzut. Trebuie să facă puncte de pe endgame și încă nu prea să fac. Au făcut, să zic, puțin erou, foarte puțin, maxim până în 5, maxim. Bine, au făcut kill-uri, câte kill-uri au făcut Chapix cu Zandy, sunt deja vreo 4 puncte minim. Dar trebuie să facă endgame acum, dacă nu fac endgame de pe mană, știți? După aia se deplasează prea mult de top 3, 4, 5, na. Ah, nu, Zandy, uite-mă cu Chapix, e cu Chapix, mamă, și... Iarăși, fiți atent ca hoiu, fiți atent ca hoiu, fiți atent ca hoiu. Ia aveau hoiu pe acolo. Ia hoiu! Chapix and Zandy, they're not done yet. Possibly even pushing for that back-to-back. They have that high ground. This is where they won before. Another game where they want to play from height, and another game where they're playing it well. Bate aici pe hai cu. Bate pe hai. Păi Zandy, vină să-l ajut, mâncați aici. And he will secure it, he will hold on, but for how much longer? With all these eyes potentially on it, it's going to be about moving through the rest of these zones efficiently. Amândoi sunt vii. Mă, uite acum când vede că sunt pe hai, uite cum ține numai pe ei. Uite cum ține numai pe ei când vede că sunt pe hai. Uite-l pe Zandy aici, ia uite-l. They have a chance to keep going. Meanwhile, down low, Andalex is just popping right now. Malibuca and Epic, perfect shots, perfect spaces to be at to stop everyone else from moving in. They're causing a traffic jam. Huge for these two, and Jason and Thomas, they ignore everything. They want to play their own game. They're at the front of the pack, and they're looking very comfortable. Bizzle sent back to the lobby by Seti and Cami, though. And so for the team, they really have pre-planned everything so well. They can now profit from their good work. Trebuie să nu piardă haiul, trebuie să nu piardă haiul, atâta. Uite, am mai făcut un kill, l-a bătut pe cine a văzut, pe Andilex. Oh, poate să ia mesuri de acolo, ia uite-te. Mamă, dar numai pe Zandy ține camera, numai pe Zandy cu Chapix. Numai pe Zandy cu Chapix. I'm not sure if Sunny knows that the battery's running low on the top high ground technology team, but it's going to be tough overall.
Sunt 9 deja. Mamă, ce bine. Mamă, cât de mult urcă. Nu înțelegeți cât de mult urcă. Top 8 a murit. Seti. Dacă a făcut win de acum, chiar stă foarte bine, băieți. Malibuca încă în viață. Mamă, Malibuca urcă și el. Da, Malibuca o torce pe primul loc, se pare. Zandy urcă și el pe acolo, top 3-4, dacă face win acum. Top 6, bun. Zandy pe hai cine se întreabă, Zandy pe hai în momentul ăsta cine se întreabă, băieți. Zandy e pe hai, ține hai-ul ăla ca tatăl nostru. Everyone's switching over to plan B, but Chapix and Zandy, they haven't even moved the blueprint. They're staying on heights. N-au treci pe build-uri, foarte puține build-uri. Top 4 momentan. More action on Logan as threats his back. Inside play, another person dropping right in front of him. Janet's getting. Bă, dar lasă, nu mai mori HP! Nu mai mori HP, lasă copilul ăsta! 2v2, 2v2! The last two left to stop the absolutely victorious reign of Chapix and Zandy. Dacă i-ar spama aici, dacă i-ar spama acolo, ar fi perfect. Bun, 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 și nu se mai face, nu mai... Bun, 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 Chapix, hai Chapix! Hai mă Chapix, săriți pe ei! Hai, hai Zandy, hai Zandy! I-a dat 90! Și! Chapix în afară, Chapix îți dă șaguri! Chapix damage, da, Chapix kill! Și win! Win la rând! Win la rând! Win la rând! Win la rând! These guys are just supreme. You love to see it from Zandy and Chapix, and now after 2 games you can see toată lumea dublu în chat. Dublu în chat toată lumea. The love from all the fans and they're putting it to good use. Definitely converting that energy all throughout the game. They make it look easy. And it's going to be difficult for the rest of the lobby right now. These guys are quickly catching up. Seats in the top 5 getting filled out left and right. Zeddy and Cammy, they survived for a bit that game, but I didn't see them all the way towards the end. Yeah, definitely. Să ne win la cap, win la rând. Dacă mai fac un win, nu cred că mai ia nimeni de pe primul loc. Just pressure and everything as well. It was never going to be an easy situation to stay alive there for City and Cammy. The one step for every team, Zeddy Cammy, top 5, top 10, even top 20 included. No one's giving up. Everyone still wants this. Even Arab. Se pare că teoria e bine că am zis teoria ca să faci, e acum fac în practică ce n-am zis eu. Deci e bine. E bine că am zis teorie. E bine. Dacă mai dă-o dracu, dacă mai fac un win, dă-o dracu, ce sunt ăștia? S-a dus Malibuca, s-a dus, nu mai e niciunul bun. S-a dus, au dispărut toți. Deci dacă am mai făcut un win, mai dă capul meu. Au nebunit la cap. Dacă au mai făcut un win, acum e nebunit la cap, nu știu. Mai sunt 2 meciuri, ca să înțelegeți. 2 meciuri, deci dacă în 2 meciuri face un top 2 și un win, primul loc se repelă. Past that though, you know, like all these different teams who are kind of at the top getting affected, they're realizing they're all playing the same layer. They're all playing the same game. Intră pe Twitter. Chapix and Zandy up top. They might go up to Twitter. Yeah, we've seen so many of these teams in desperate situations where they're literally down to bare bones nothing, right? Having to rely on each other. But the thing is, you ain't got no friends in this lobby, not one bit. And we saw that with all these teams taking each other out down below. It really seems like height is going to be the way for some of these teams who maybe just quite haven't been able to get a grip down below. Yeah, some of the best height teams too. You see Hen and Queez, who are usually in the business. They're falling into traps overall now, Levin, right? There are some other teams who are not only getting their endgame prowess up in the plays, but Bizzle and Dubs knowing how to, you know, just assess their surge. That's going to be huge. Yeah, and of course here, all the fans, Gentle on top. Not quite yet, but maybe on his way there in the last couple of games. We've definitely seen him have some good moments. Yeah, on top of aggression. That last game, I think, could have been almost a Gentle highlight reel. Him and Phantom making it hard for some of these teams to come in early and make sure they have that damage down. I'm loving the chance so far. The crowd on this day too specifically changes the way we watch a competition. And whether the chance are for you or not, as a player, you have to harness that energy, right? You have to take the vibes to a new high because as these last couple of games sort of roll on through, it is all about keeping your cool and playing at your very, very best. Yeah, keeping your cool, playing your very best. Chapix is going to be that hot seat that exactly has to decide, does he stay the same heat or stay alive? An interview with him right now. Well, that was quick. Back on the main stage, Chapix and Zandy, well done. That was an incredible performance. Once again,
keeping that high ground, ensuring that you got that victory royale. The crowd is really Băieți, vibing. două win-uri la rând. Unde suntem aici? Points off the lead. How you feeling? Dacă mai facem și meciul 5, eu nu mai cred. We need to stay focused. 2 more games. زي ما احنا عارفين Chapix and Zandy هذا Deci dacă meciul 5 l-a făcut win, cum l-a făcut ieri, meciul 5 win, alalter, meciul 5 win, în prima zi, meciul 5 win, ne-am dat dracu. Deci dacă acum mai fac un win, ia uite Robi! Ole! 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 Uite Robi! Orabule! Așa vă vreau, așa vreau Robi! Uite Robi, bă! I'll bring it home for the boys over there. Oh! I'm not going to take up too much of your time, okay? Hai mă, Zandy, și tu ceva mâncați aici. So congratulations on this victory royale, and we wish you the best of luck for the rest of the tournament. GG's, well done. We're going to throw it back over to the analyst desk to bring us into the next game for the day, and we're going to keep this ball rolling. على طول اعزائي المشاهدين والحضور نبي نروح للاستوديو التحليلي بعد ما خلصنا المباراه الرابعه ما بقى لك جيمين فقط نبي نعرف بعدها مين اللي راح يرفع الكاس مين اللي بياخذ اللاين شير حق $1,000,000 جائزه الباتل رويال الفيشرينج فورتنايت خلونا نشوف ايش اللي ممكن يصير على طول على الاستوديو التحليلي Eu uite Rabi, mă. Stânga, ia uite. O Rabi, ia uite Rabi. Arabi, bă! Arabi! Would you not be hyped getting a back-to-back victory royale with Chapix and Zandy? That is what LAN momentum feels like. You get the victory royale in the previous game, the crowd goes wild. Then the crowd starts to realize you've got the high ground, you got the advantage. This might Îi dăm mic care merge, îi dăm mic care merge, dar acolo problema e că îl întreabă doar, acolo zice, îl întreabă doar pe Chapix. E de la prezentatorul ăla, prezentatorul, dacă îl întreabă pe Zandy, cum a fost prima zi, dacă îl întreabă pe Zandy, Zandy vorbește, nu îl întreabă. Ce să faci? And to do it at this moment with just 2 more games remaining, $250,000. Ce loc e Zandy acum? Se nebunește chat, nebuniți, nu mă credeți. În momentul ăsta e pe locul 2. În momentul ăsta e pe locul 2. La 2 puncte distanță de Kami cu Seti. La 2 puncte distanță. Și la un singur punct de Malibuca. Singurul de aici cu 3 win-uri. Singurul de aici care în 12 până acum în câte meciuri? În 10 meciuri? 9 meciuri, în 10 meciuri a făcut 2 win-uri, singurul până acum. În 10 meciuri 3 win-uri, mă scuzați pe mine. Singurul de până acum care a făcut în 10 meciuri 3. Deci gândiți-vă că 10 meciuri, 3 win-uri până acum. Și mai sunt 2 meciuri. Dacă în astea 2 mai fac un win, s-a dus, s-au nebunit. Este top 1 aici. Top 1 dacă fac acum win, deci dacă iarăși fac win acum. Știți că meciul 5, în toate zilele a dat win în meciul 5. Deci în toate zilele meciul 5 a fost win-ul pentru ei. Dacă acum iarăși dau win, se nebunește, mă. Se nebunește, n-aveți ce să ziceți. Liviu drag la PSD. Au fost și mai mulți care au avut de 11 kg, dar în momentul ăla, da, a fost bine. Rup băieții. Mai ții minte când ziceai că nu au șanse la top 1? Păi n-am zis că n-au șanse, am zis că e Malibuca Camiseti, da? Deci dacă acum gândiți-vă așa, da? Gândiți-vă, uitați-vă la mine și vă zic adevăr. Deci dacă acum au murit tot spawn, deci nu au spawn, au murit și n-au făcut un punct de pe endgame sau un kill, bă, niciun punct, gen, că 3 kill-uri nu contează, 6 puncte nu contează. Deci dacă mă mor așa și nu fac puncte de pe endgame, n-au făcut nimica. 1, 2, 3, nici nu e pentru ea, sigurat. Să știți acum, deci dacă acum e important meciurile astea să nu piardă. Dacă meciurile astea nu fac puncte, 1, 2, deci locul 1, 2, 3 s-a dus. Chiar dacă ei sunt acolo la un punct distanță, asta vreau să vă fac să înțelegeți. Deci acum, doar dacă a murit top 24 și a făcut un kill, cât a făcut? Să zicem 3 puncte. Nu ai zis că n-au șanse? Ai zis că e imposibil? Păi, ce zic? Dacă acum să zic că ia locul 10, s-a dus locul 1, 2, 3 pentru ei, nu mai sunt pe locul 1, 2, 3. Dar dacă dau iarăși win și fac un locul 2, se menține pe 1, 2 pe acolo. Câți bani ia locul 2? Ia destul.
Ia destul, ia asta să vedem cât ia. Yeah, I'm looking at this right now. This is pretty interesting. Epic Well Locul 2. Suma asta împărțită la 2. 125 primul loc, băieți, 125 primul loc. Deja din momentul ăsta e pe 2, atâta, e 75 la. E posibil, dar imposibil, ce zic. Așa, practic, nu teoretic, e posibil, practic mai greu. Eu nu zic că n-aș vrea să-l văd pe locul 1, să nu înțelegeți, mamă, că n-aș vrea să-l văd. Nu, vreau să-l văd. Dar gândiți așa, două meciuri, dacă acum au murit și n-au făcut decât un punct pe endgame, 1, 2, 3 s-a dus, chiar și 4. Ia asta, să vedem ce pe aici topurile apropiate. 4 e la cât? La 9 puncte distanță, 5 e la cât e? La 17-18, ceva de genul, adică ca să înțelegeți, nu e o diferență mare. Malabuka and Epic Well, the international team, with just 1 point below them. And then still, even Tayson and Thomas are only 9 points below third place. Exactly, and that's what's so scary is that we're sitting here talking scary? about the it's top exciting. 3 teams. It's scary for the players, it's exciting for us. We'll take it all day long. Tayson and Thomas. Băieți, dați și voi un like la tweet-ul ăsta. Păi asta mi se pare și logic, că e singurul român, eu nu mă pun să țin acum, mă pun să țin cu Malibuca, care eu, de câte ori m-ați văzut pe mine că zic de Malibuca, eu zic numai de rău de el, că nu-l suport. A apărut prea broș și mi se pare prea bun să fie adevărat. Și din cauza aia nu vreau să zic că e bun. Adică e bun, foarte bun, dar nu vreau eu să recunosc că e bun. Asta e partea aia. Și cât înseamnă în lei? În lei, vărule, dacă o luăm așa pe o ciocolată Milka, îți cumperi de mănânci tu și un neam întreg toată viața. Dacă o luăm așa. Cât înseamnă? Habar n-am mâncat cât înseamnă. Înseamnă mult, ai liniștit, înseamnă mult rău. Cum reseți Malibu repede o câștigat Zandy. Deci dacă au murit repede și Zandy face acum win, e foarte posibil ca Zandy să rămână pe 1-2. Dacă face și meciul viitor, să zic, pe acolo bine, gen, pe acolo. Ce înseamnă pe acolo? 5, 6, 7, eu zic că au șanse super mari. Înseamnă un apartament, da. Avantaj pentru noi? Da, avantaj pentru noi, cum am pomenit. Cum ziceam mai devreme, că mi se pare că dacă ei puteau să joace împreună, nu cred că mai rezistau acum Cami Seti. Eu n-am văzut player super așa mai buni împreună cum e Malibuca cu Mertaș. Că dacă jucau împreună, mult, era vai de noi, să zic așa. Livre pe 13 august, dacă dau coală în semis și în finale ca consolă, Champions Cup, faci viu party la mine? Fac, de ce nu? De ce loc e Zandy pe 2? Pe 2? Epic Well are 3 ori nixurile în Mertaș. Da, frate, dar Epic Well ăla e wash și Mertaș e nou. Lasă-l să urce cel să facă cât a făcut ăla. Intrăm Falcon după turneul ăsta. Mă contează dacă ăia din Falcon îl ia, știi ce zic? Dacă îi dă salariul ăla pe care Zandy și-l dorește, e mai mult acolo. E multă treabă la astea, bă, băieți, nu prea e așa ușor. Look, Zandy might have been asleep in FNCS, but he is awake today. He is wide awake with Chapix, and I'm with Rome. I want to see. Nu e așa, adică scuze-mă pe mine, Envy, îl văd la fiecare turneu, deci până acum l-am văzut la fiecare turneu, să știi. Deci până acum nu e ca și cum prima oară am auzit de el acum, să știi. Envy, scuze-mă pe mine, nu e ca și cum prima oară am auzit de el acum. Cammy and Seti are still in first place. Yes, but it's not comfortable at all. It's only 2 points. Cammy and Seti are going to be loading up into this saying, guys, we had a 35-point advantage coming into today, and now it's down to 2. Mă scuzați pe mine, NA, nu știu pe ce NA e ăla. De zic așa, pe EU, dacă nu l-am văzut în viața mea pe EU, eu de ce zic că e wash, că în viața mea nu l-am văzut pe EU. Și mă scuzați pe mine, dacă o fi bun la el acolo pe NA, poate o fi, eu nu știu de el. Microfonul mai aproape? Tați, îi dau pe ăștia mai încet, microfonul mai aproape, ok, gata. Ia să vedem pe aici ce mai zice chat. Zandy e Buga Junior? Ar fi bine. Dar nu e, mă, nici pe aproape cât a luat Buga, bă, băieți, nici măcar pe aproape cât a luat Buga, puțin rău. Că poate să ia un player bun la un org, părerea ta, cât poate să ia un player bun la un org bun? Hai de capul meu!
Vai de capul meu, eram pe Discord când vorbea asta Zandy și mult vorule, mult. Mi-a zis o sumă acolo cât o lua el pe săptămână. Mama mea, mă nebunit la cap. Mult, dar liniștiți. Livule, vezi că de mâine o să lipsesc până pe 10 august de pe live că o să merg în cantonament la fotbal. Da, mă, Dani, nu-i problemă, ce ai? Ce înseamnă organizații, frate, organizații. Cum e Falcon, cum e Different, cum e... Nu mai vin în cap. Cum e Loot Boy, cum e... Chiar mai am habar. Cum e NRG-ul pentru Rocket League sau pentru Fortnite, cum e... nu Tifiu, mă. În ce organizație era, mă, Tifiu, că nu mai vine în cap. Phase, așa, cum e Tifiu în Phase sau era, nu mai știu dacă e mai e. Habar n-am, că dacă nu m-am mai uitat, cum e Phase, adică toate astea, na. Și o sumă cât ar lua, nu se divulgă, frate, nu se divulgă. Rămâne așa secret. Ce fac, mă, ăștia, bagă mingile? Păi, ești nebun? Cât te mai bagi, vărule? A, prima a ratat, ok. Ce ai făcut, mai? Se cam mâna. A, se cam mâna, mă, se grăbește. O, a intrat și a ieșit. Bagă muzică până începe din nou. Acum, băieți, vă dați seama că la câți bani dau ăștia ne bagă și nouă reclame. Ia uitați. Ne bagă mai jos reclamă de la Savi Gaming Group cu Dărâțul Laman, Habib, nu știu ce e ăla. Și pe dreapta aici ne arată unii jucătorii. Și aici cum se jucau jucătorii asta, nici nu știu ce jucau aici. Făcută special pentru reclame. Oricum, Livule, se vine la București pe 23. Ce e pe 23? Habar n-am. MGK a verificat, bagă biliard. Nu o bag, mă, băieți, dați-am că e prea top albumul lui MGK. Hai, mă, să băgăm albumul ăla. Ia, hai, că dacă mă nebuniți așa, hai să băgăm albumul. Hai să băgăm albumul ăla. Ia, stați chat așa, sper că ați dat like. Eu sper că ați dat toată lumea like, da? Toată lumea like la tweet, like la live, un subscribe aici, ok? Ia să băgăm nou album MGK, ia. Am bani, ia. Băgăm, te mă, cum bag direct albumul. Pot să selectez cumva direct albumul? Uite, LDO direct aici, play-all. Sunteți gata, băieți? Dăm melodiile astea mai încecate, oricum nu mai interesează. Sau le lăsăm și pe alea să meargă un pic, ia. Aici cam ne zice multe chestii. Ne vedem live-ul de la Fortnite. Huba buba. Ucraiți în vacanță? Ce huba buba? Ce-ți mut toți huba buba pe chat? Ce huba buba? Ce? E o melodie huba buba și vrei să o pun pe aia sau ce? Ia uite-o, huba buba. Ia vezi că îmi place cum începe. De gumă, n-am gumă. De foame bagă gumă. Bă, frate, eu de foame mâncam, beau apă, ești nebun. Bă, da, cum se aude atât de tare? La mine se aude, dacă vă arăt cât e de la mine, nu mă credeți. Și mi-a pare că se aude mai tare decât mine în momentul ăsta. Știți ce nu prea-mi place? Nu prea-mi plac melodiile astea, gen să le pun pe live care vorbesc despre... Vă dați voi seama despre ce, că sunteți băieți mari. Vreau să pun una aici care văd că e cu... Cine mișcă, nu mai mișcă. Ia uzi. Sau le punem pe toate de la început, le punem pe toate de la început? Îmi place mie berechet, sincer. Bă, Livre, tu ești top la Fortnite, dar te enervezi tu rău. Mă enervez, mă, cea, mă enervez, dar încerc să nu ne mai enervăm, ok?
Bă, bă, câte chestii am, bă, cred că mă aduc aici, o să-mi pun aici un briceag, o să-mi pun mai multe chestii. Dar nu știu dacă e bine să le arăt pe live. Bă, asta, ia stați că bine că m-am gândit, mai bine să nu le aduc. Gen, că mai zice asta de briceag de ceva, scot și eu briceag, hop, fac așa, știi, ți-am carambit, fac un dos așa. Băieți, dacă băgăm Ian, orice piesă de la Ian, să știți de la mine, deci orice piesă, orice live care am avut eu și am pus Ian, ăia îmi dau live-ul jos, gen, nu o să mai găsiți live-ul după, deci mai bine fără Ian. Nu le arăta, oricum nu le-am la mine, n-am la mine nimic, la mine am o ștrobelniță și o lingură. Oh, tort! Tort! Ia uzi, mă! Am un singur telefon, vreau 10 cartușe de Ken. Am bagajul pregătit și nu mi-e frică dacă plec. Mă simt singur în industrie, chiar nu văd un concurent. Nu am deranjat pe nimeni, voi de ce? Ne relaxăm noi acum, Zandy să rămână acolo, noi ne relaxăm acum, el să stea atent acolo. La primul scandal mai tare ne-ai trimis pe camascat. Cine mișcă nu mai mișcă, cine mișcă, mișcă mort. Vă aprindem lumână, dar nu e vorba de un tort. Terapie intensivă l-am băgat în live suport. N-am voie să ies din țară, nici măcar n-am pașaport. Să cânte pianul 2000 în 6 anul. Mângă capa banca, dacă nu eu cine altul. Mie mi-a plăcut începutul. Pau. Cine mișcă nu mai mișcă, cine mișcă, mișcă mort. Vă aprindem lumână, dar nu e vorba de un tort. Terapie intensivă l-am băgat în live suport. N-am voie să ies din țară, nici măcar n-am pașaport. Până aici, deci n-aveți mă cum să ziceți mie. Deci până aici melodia e top. Deci până aici melodia e top. Mie îmi place toate melodiile de la MGK îmi plac. Vă zic că eu sunt fan MGK. Dar până aici melodia e top, e bună. Ai bă cum să zici, mai bag o... N-ai cum să zici că nu e melodia bună, dar până aici e top. What the fuck, le zice perfect, ce vrei mai mult de atât. Mișcă nu mai mișcă, cine mișcă, mișcă mort. Dar nu e vorba de un tort. Terapie intensivă l-am băgat în live suport. N-am voie să ies din țară, nici măcar n-am pașaport. Vreți mardoiel, deci vă batem ca pe cuie. Ai vrut belea cu noi și te... Eu vezi că asta e una din top. Asta cu tot cartelul deja urcă în top pentru mine. Mamă, fata, o să-mi văd de tot. Poate o-mi văd pe de rost. Te-ești nebun, poate o-mi văd pe de rost. Deci poate o-mi văd pe de rost. De un tort, oh, ta-na-na-na-na. Și ceva, și o tiki-taka. Gata, mă, gata. Stai că am băut Red Bull-ul ăsta, acum trebuie să intre mine. Na. 100 de like-uri? Nu cred că de-abia 100 de like-uri, no way. Nu cred că de-abia 100 de like-uri. Nu uitați să dați un like pe Twitter. Cine nu uitați să dați un follow și pe Twitter, un follow pe Instagram, like, subscribe, vă pup. Nu apare donația? Acum, bro, îmi pare super rău, că gen nu prea e băguit, trebuie să intru eu mereu. Nu mai mișcă, cine mișcă, mișcă mortă. Dă un tort, oh! No, e prea top melodia. E prea top melodia. Acum îi pun donația băiatului, ta să dau nebunul ăsta mai tare, să urle pe aici el. Deci e melodia prea top, n-aveți mă ce să-mi ziceți. Cine mișcă nu mai mișcă, cine mișcă, mișcă mort. Deci, mamă, deja îmi place, e prea top. Mamă, băi, mă capă nebunule și din pușcările face. Ia. Dar nu mai dă Chapix și Zandy acum. Dar nu o să vedem, dar nu o să ne uităm acum numai pe Chapix și pe Zandy. Uneori pentru că ești un comportament miere. Te pup, te pup. Asta nu știu, cred că e nouă, asta cred că e nouă. Eu dacă faci cineva să la Fortnite ce trebuie să fac, să nu-i bagi în seamă. Bună melodia!
Dar îmi place mai mult asta pe care auzem. Cine mișcă, nu mai mișcă, cine mișcă, mișcă, mort. Gata, asta o pun. Asta o pun acum la Dunatii. Cine mișcă, nu mai mișcă, cine mișcă, mișcă, mort. Asta o pun de acum, ești nebun? What the fuck, gata, deci îmi place prea mult, mi-a intrat în cap. Helada, și de ce nu ne uităm și noi pe un Zandy? Mie nimeni în stare să-i dea contest, nimeni nu vrea să-i dea contest lui Zandy. Eu mă gândeam că acum știi ce zic? Eu mă gândeam că acum se strică un pic, că mai sunt 2 meciuri. 2? Ce 2? A, pe ce top e Zandy? Pe 2 băieți, ce loc e Zandy? 2, mă scuzați că n-am fost atent. Gata, cum zic, a început filmul. Gata băieți, ne uităm la film. Gata! Să vorbească nenea de la film. Eu mai vorbesc și eu, dar... Mă, nu scoate și melodia, îmi plac teren și cred că pe ăștia ți iau, îmi place și tricou, cred că și pe ăla îl iau. Mamă, poate n-ar scoate-o. Uite-l pe Malibuca, lumea asta n-are probleme. Bă, ce făceam ăla, what? Te-ai dus pe Pili, frate. A început filmul, băieți, fiim atenți la film aici. Malibuca și Seti și acum au... Ar fi senzațional pentru ei, da, dacă ar muri Malibuca și Seti, ar fi fenomen. Unde sare Zandy Synap Station, sau cum zic majoritatea Zandy Station. Foundation coming into these games. Yeah, you definitely think about these things as a player going into the Zandy, încă nu. Am vrut să zic că ăsta e Zandy, dar nu e Zandy, mă scuzați pe mine, mă scurc că ăsta e Hellfire cu tripien. Ia, moare Duke și cred că se duce... A, ba nu, click să-i dă revive, ok. He doesn't want to rest inside the same box as one person who's knocked, so takes care of that situation. Mansorul ăsta e solo acum, băieți. Mamă, să vedeți cum zic de acum că face Zandy kill. A murit Zandy, n-a murit, mă, Zandy, ce aveți? Că în viață, m-am uitat doar la filmarea de acolo și am văzut numele. The grapple glove charges to push his way on forward. He's hungry for this elim, and he might just get it if he keeps on pushing his way on in, making the smart play to just chop it down now. And a free shot that won't connect, but the intention was there. Mamă, i-a dat 101 de la distanța aia. Hit în cap, 101 de la distanța aia. And so things are just very much looking dire for Nator now. Both of these players. Băiatul ăsta de aici eu... Deci când îl văd pe Dorf ăsta cum îl cheamă, eu mă iau după un bea de la mine care are membru, de-l cheamă Tahi, eu așa mă gândesc, deci eu când îl văd pe ăsta, eu mereu mă gândesc la Tahi și zic, bă, cum să fie mă Tahi aici, ce-am nebunit la cap? Mereu când îl văd pe ăla mă gândesc că Tahi, bă, nu e Tahi, iarăși. Gata, așa eu. Îi vedem și mie leaderboard-ul, te rog. Băieți, leaderboard-ul e pe Warlane, doar trebuie să intrați acolo, dați pe event și e primul turneu. A murit Zandy, bă, băieți, mai întrebați, că n-a murit, nu moare așa rapid, e solo în locația lui. Nu moare așa rapid. Dar ne știți, băieți, sau... Stăm pe spate, așa, stăm pe spate. Zandy stătea, uite așa stătea cu mâinile, sau nu mai știu cum l-a prins. Că mi-a dat un beat acolo pe Twitter poză când i-a luat mâinile. Mâinile bionice. Bună seara, Patrick. Stai cu România pe televizoare. Yeah, definitely a wild card team, right? Currently in the top 20, right? Which means that they are always a big risk because we've seen games, maybe not an abundant amount of times, but we've seen games where Lecce will just have a crazy pop-off, have 8 eliminations all to himself, you know, doing things in the mid and low ground that we didn't even know were possible. And so for this team, can you be a team to disrupt the apple cart and even push yourselves in and make some more money for your team? Stau eu pe spate pentru Zandy. Zandy să fie acolo perfect, atent, tot ce trebuie, eu stau pe spate pentru el. Steady and Cammy right now, we know they're capable of that. They're not consistent with it though. Steady and Cammy are still online. And what I love to see about the positioning here from Seti, a hill that he does like to sit on quite often, but making advantage of the fact that there are more Cine mișcă, nu mai mișcă, așa o să zic de acum. And not allowing himself to be caught out sitting up here.
Mă, momentan Zandy e regele. Zandy e regele, în momentul ăsta nu se întâmplă nimica. El văd că doar stă pe spate, trebuie să fie atent acum, trebuie să dea surge în primul rând. Trebuie să joace cum a jucat până acum, dar a făcut 2 win-uri la rând. Dacă face pe al 3-lea win la rând, oh, mama, e de treabă, 4 win-uri. 4 win-uri în 12 meciuri ar fi deja wow. Nu se compară, este de buni. Masorul ăla vrea să dea reboot acolo, cel mai probabil că îi bătuse colegul Click Scuduc. Mă, da, ce rapid se mișcă ăsta în apă, mă, un cavaș. Care-i faza cu punctele? Astea sunt punctele de la arena, băieți. Este un fel de custom făcut pe arena. Mamă, ce pam putea să-i prindă lui Face King ăsta. Așa, s-a sărit acum pe el, ok, dar și-a cam luat-o. Hellfire, dai tată liniștit. Bă, eu nu știu care e Hellfire, ăla mai mare sau ăla mai mic? A murit Hellfire. Care-i supărat? Ăla mai mare e supărat. Ăla mai mare e Hellfire. Te rog acum să nu moară și el. It's not looking good for Trippin whatsoever. He needs to get active fast right now from third place overall, starting the day. Zandy cu Chapix, Zandy cu Chapix aici. Ia uitați, în dreapta, de tot sus. Ei erau. Double digits being there as a part of your overall placement when you were so close to 6-figure prizes. And we're going to start hitting the 20 soon if Trippin goes down now. So they really have to be careful. Ce fac, mă, ăștia se încurcă în 3, ce fac ăștia? We're seeing him use the grapple gloves just to get out of dodge. It's going to be good, but I'm not sure if he got that card from Hellfire. That's the quick question. If not, he'll have to revisit that grave site location. Do you want to go back there? I do not want to go. Personally, I do not want to go back there myself. Yeah, I'm sure he will not at all either. So definitely an uphill battle for the rest of this game, but a mountain he'll have to climb because ultimately you have no choice. Not at all. Cian and King, they understand as well the ebb and flow of aggression. How a fight might just fizzle out, disengage, but might come around again. They might even stay in that spot, I believe. Malibu care ar trebui să moară, bă, băieți. Malibu care cam trebuie să moară. Mai zicem de restul. In a good position as well, right? You can sit comfortably as players will rotate in towards you, especially if the zone continues to pull towards that side of the map, which it seems like it will. Chapix cu Zandy, vedeam acolo în imagine că erau viață. I mean, this guy's used to staying across different places all around the world, and if it's Storm, I think that's fine for them too. Just wants to be a nuisance. Mamă, nu cred, dacă îl bate ăsta, îl bate Arab pe Leci, mă las. Ai, bărule, de unde? Pe ce loc e Zandy? 2. Zonele lui Malibu ca zici meciul. Momentan nu știm dacă Zandy e băiatul care intră sau e băiatul din zonă. Eu cred că e băiatul care intră. Mamă, ce omor și la boomer ăsta Arab a dat colțul. A, mori, ăla a bătut și pe Bloomy. Cold-blooded is Lecce in the storm. He doesn't hide in it, he is the storm. And Bloomy and Arab going down, we saw them looking decent. Ia uite, Zandy cu Chapix, trec pe lângă Main City 3 cu McWood. Uite, liniștiți aici, mai farmează niște lemn, bossul. Full shield, 6 ceaguri. Frumos, mă, sunt bine, mă. 6 ceaguri, 6 miniori. Tot ce le trebuie. Sunt bine 0 de top pe meciuri. Nu le trebuie nimic mai mult de atâta. Trebuie doar să, na, să stea pentru endgame. Și știu și că trebuie să stea pentru endgame, dar trebuie să dea surge. Din cauza asta, na, o să trebuie să mai dea cu unii. O să dea un ceac, cel mai probabil, cu Chapix și a fost. Se lotesc prin full dreapta perfect. Never lead Bordeaux War Legend. Mamă, și-a luat Zandy un hit, cred că cap. Uite-l pe Zandy acolo. And even though they ended up splitting up and things didn't go their way, for them to come now to this competition and dominate the way they have, what a story that would be. But again, we can't get ahead of ourselves. They still have to get the points on the board with this game and another remaining. They still are, I think, my favorite team to watch so far. Absolutely loud when they go for high ground. 4th, 5th zone is where they base up for it, and they hold it to 9th. That is just, that shouldn't be possible. Mamă, ce fug duc cu Sometimes even in the easiest games, and they're doing it on the biggest stage. And they don't know any other way. Right? That is just their style, and it has worked so well for them. They've shown that prowess off so many times already in this competition. 3 victory royales in these kind of lobbies is not an easy feat whatsoever. They're going to need it if they want to win overall, though. If they want to be champions, Vico and Jelty, it might not be absolute
prowess, you know, the biggest performance that's in their eyes for the prize, but Nu, mă, eu am avut open, dar dacă mă uitam acum la ușa, se deschide automat. Mă, stătea acolo lângă ușă și când o ieși de acolo, să-i dea, deschide ușa, bum. They want to keep rising up. Ah, știe mă pe Gelti, știe pe Gelti. It seems like no matter what Vico does, he will always be contested off spawn. No matter what POI it is on the map, there is always just somebody there ready to take his loot. And this time round at the Bugle, Dukes and Clicks being the ones to be a thorn in his side. Ce aplaudăm arabii ăștia. But in this clinical fight, and a fight that they won't shy away from with just being 100 above, the damage will go a long, long way for them. For Dukes and Clicks though, Mă, ce bine se rotesc ăștia ca să nu dea cu fight-ul. The effects of that, them opting to run away, leaving Vico and Pe ce loc zis că termină Dani, păi contează ce face acum, dacă acum face win, eu zic 1 sau 2. După meciul ăsta îți răspund la întrebare, frate. Above surge, they just need to chill for the rest of the game. Duke and Clicks, them getting to just play on their own, that's going to be a huge change. It gives them so much freedom, right? It gives them that peace of mind that they don't have to take some sort of silly fight to get their damage dealt. They just need to prioritize staying up in terms of materials and continuing to move into the safe zone where possible. That's the ultimate spot any team in the lobby wants to be in right now, and they have it. Who doesn't right now? I think that's Thomas and Taste, and even if they are in the best position overall, their minds, you talk about peace, it's a brainstorm about what to do next. Is this a good position? Who's beside us? Always active. Because of their play styles. It's also just so individualistic. Cât e zona 1, cred că e, da, 1 de zona. Although very good and have synergy, always on opposite wavelengths. Se uită aici în spate. Sau? Hai că dă reboot. Bă, de ce se aude mă zgomotul de reboot? Sau? A, dă bă reboot, dă, chiar dădea, uite, dădea. Mă scuzați pe mine, chiar dădea. Mamă, zona destul de bună pentru Zandy, cum se ducea el inițial, se ducea așa în dreapta, deci dacă o ține așa e perfect zona, este nebun. Nu prea consumă metri, maxim consuma lemn. But when they can be on the same page, when they can be together in tandem, we get moments like this where they put themselves in favorable positions, having a făcut kill. Am vrut să mă uit la ce distanță, dar nu ne arată. Up the finish onto that player. It's too good. Vault whatever weapons you want. This man will still find a way to show how precise he really is. Redley, Frosty, they're not done being a part of these conversations either. Frosty with a huge push inside the box. Rapid is going to be on the backside. Peak also losing all his shields. This is towards the edge zone, so in terms of position, in terms of timing, this fight really matters. Mamă, se schimbă prea rapid și nu înțeleg, băi, cine bate pe cine bate. Ce schimbă ăștia atât de rapid, bă, vărule, că nu mai înțeleg. Cine l-a bătut pe cine? A big enforcer, I feel like, on the lobby. They always have high bases, they're rattling people down, and they're picking up elims as the days go on. And they do such a great job of controlling the pace of fights like these. Forcing their opponents just Mamă, ce omor i-a dat, e nebun. And Rapid certainly is that right now as he will be forced back towards the lobby. But this is a team that certainly has made their mark on the lobby. Yeah, look how calm that entire fight was. De ce bine stau ăștia pe meciuri. Uite, Zandy cu Chapix în zonă perfect. Their situation right now absolutely dire. You have half inventory slots. You have 3 ceaguri, 3, mamă, 3 ceaguri, 3 miniuri. 67 below, 122. Bine, mă, mai bine te așa că mă poc. Eram un pic așa. Oh, low. Say we're fine, right? They've dropped down, right? They need to start dealing damage. They won't be fine for much longer, and it looks like they do have their eyes set on a team, but they have to connect with those shots and quickly. It's Frosty and Ledley. We just saw how this fight goes. These guys kind of absorb the pressure, the damage another team does, and dishes it right back to you. I-a dat un hit bun. It's going to be interesting to see exactly if Zandy and Chapix. Oh, i-a mai dat un heal lui Frosty. The defenses of Frosty. Already a little bit of damage. They're just so accurate. Even though they're just kind of in the same angle side by side, they have so much coverage. Ia vezi că vine piatra aia către King. Vezi că vine mare piatră către King. Thomas and she might be waiting for on the other side. Uite, și schimba așa când am vrut să vin, să văd cum vine peste ei. I guess it didn't do that much. A trecut piatra deja pe lângă ei pe aici. One of the scariest parts of the lobby. We literally saw some logs in previous games causing issues. Can never be too comfortable in these. But with so many of these players all packed around each other, and so many top dogs in the lobby close by side each other, these things get very difficult. Thomas having to hit that shot to keep them up above surge. You can see just how much they're struggling with it. That's not something you associate with this team. With Cian and King, it's going to be slightly the big opposite. You wouldn't assume that they'd actually be ahead of Surge. They've kind of swapped roles completely with a team like Thomas and Tayson.
Da, băieți, are doar armă, uitați că te ține. Păi trebuie doar să dea damage, la apropiere are Tyson Pump și SMG, ce mai vreți. Trebuie să dea oricum damage, nu vedeți că stau foarte prost pe damage băieții? A journey to the zone, and there'll be other teams looking to get involved in that journey as well. Acorn and Edgey standing in the way, the Falcon boys, Yonks and Fahad standing in front of them as well. So for Tyson and Thomas, they have a pathway to the zone, but certainly not a clear one. Usually they're in situations where they can just get into a jack-in-the-box dynamic. They can base up somewhere very low-key, surprise the team if they roll by. They have the surge to be able to do that. They have the timing and position to be able to do that. They don't have that in this game. Every time we see that, for them in this position, they end up falling in those rankings. So we'll have to break patterns. Hai că o duc bine, mă duc bine, băieți. Uite-l pe Zandy în față aici, Zandy cu Chapix. Oh, mă că sunt above. Bun, mă, băieți, bun. Eu aici meturi, îl bate? Lasă-l să fugă, a zis. Oricum a luat niște meturi de acolo, dar mergea și ei de pe ăla, că erau bine rău de tot după meturi. Cărămii de 0. Mamă, cum au pornit direct în zonă. Cine este above, ei sunt pe spate, toate legeri. Trebuie doar să facă bine, încă momentan nu s-a făcut un singur punct din placement. Zandy cu Chapix încă n-au kill-uri sau ceva, deci momentan n-au niciun punct făcut, ca să înțelegeți. Momentan le trebuie 5 kill-uri și puncte. For a quiet game like Sendy and Cammy, they can be involved, but not too many elims. They just live their around library style. Make it in the end is just 30. If Chapix and Zandy get to play their game while Seti plays, right, loud versus quiet, they might just win the tournament here if they win this game. Yeah, for Seti and Cammy, they like to lurk in the shadows, but they have to make themselves more visible. They have to be more of an obvious point in this lobby because, like you said, if they aren't able to pick up their limbs along the way, they will quickly fall behind. Yeah, we talked about it on the desk, though. A lot of teams who try to shape and just differ the way they play the game towards the last 2 games, that's where they mess up. That's where they trip and fall. Sometimes you need to be louder, but with a whisper of a voice, Cammy and Seti trying to have one in this conversation. Mustache going to be affected, almost taken down. E normal, e bucan, nu știm, băieți, nu știm. Mustache văd că o să moară imediat de la Thomas HD. S-a murit deja. Chapix e în zonă, lângă Cammy cu Seti. Mamă, vezi că sunt super apropiați Zandy cu Chapix de Seti cu Cammy. Se pare că Thomas HD. A, dar n-are zonă, n-are zona Thomas. Zandy, mamă, în sfârșit dă și pe Zandy, mâncale aici gura lor. Bravo, mă, Zandy, mă, hai. Chapix, no way! No way! Anas! No way! And their run to possibly even win everything. It will not be an easy read. Fără top 2-3 e imposibil deja, băieți. Who are the ones to put a chink in the armor. And Nas and Pink take down Chapix, and for Zandy, this is a moment of a lifetime. This is going to have to be one of the greatest endgames he's ever played in his life. We've seen one instance of this before. It was Hen in the final game instead of an FNCS that stretched everything from the 5th zone. For Zandy, I don't think I've ever seen him clutch this early in stakes like this. It's never been done for this man individually. We don't even have tags, we don't even have a legacy for this player in terms of how he looks in competition. It could be right here, right now. The one silver lining is that the one time we have seen him have a crazy clutch, it has been back in the day in a reboot round. So he's no stranger to pressure, but this is a whole different level of pressure. There are hundreds and thousands of dollars on the line here. And so he has to make his moment. For Pinkin and Nas, who may have stolen the moment away from them, can they now convert that energy, convert their power into a good game? 600 above gives them that comfortability, and the grapple gloves will go a long way. This might be an opportunity for this team to start pushing their way back up in the standings. And Us and Pink keep toppling this Jenga tower across the entire board, up and down. Ocus inside that top 10, just holding on, also now affected their base, breaking down. And Alex in trouble as well. Cammy will be able to help Us up top and apply even more pressure. And as all of this goes on, toată lumea mânuțe pe chat. Are a threat to everybody in this game. They may have dropped a bit in the Este solo acolo lângă pod, e Malibuca cu Perica la lângă ei. Epic, Perica, auzi la mine. Momentan niciun punct făcut. Încă niciun punct făcut. Poate a făcut câteva de pe endgame, dar oricum e imposibil să facă ceva important. Might be the first team to go down. Oak is certainly struggling for HP, and the lobby is not going to let him forget that one bit. He goes down.
But for Pink and Anas, they cannot afford to now be put in that same position. Absolutely great shots from the duo. The zone will start to move. Hen and Queasy are here. They're ready to play. Basing up and making sure everything's bolstered. They control height for now. Thomas HD Tyson also alive. We know their style though. They'll have one shot at height. If it gets denied, Hen and Queasy win. The silver lining for Hen and Queasy is that Queasy looking a lot stronger in materials and resources than we've usually seen when they've taken height. And so it's all about making sure they don't make any mistakes, not getting overzealous, staying together as a team. Sadie and Cammy also on that second height will be a rock that can't be moved. So maybe good for Hen and Queasy that we have such a resilient team separating any up-and-comers trying to take that high ground, but it's not over. Top 20, încă e slăbuț, băieți. Pe meciuri deja e foarte slab, chat. Still down, Zandy has the seat. Mai e și below? Nu cred că mai e și below. Dacă mai e și below... They might end up running into Zandy if he's not careful. But even as a solo here, he's still trying to put pressure onto teams. He's still looking. Oh, kill. And that might just be what he does here. Dukes will fall, and Zandy is pucking. He's pushing so much into this right now. It's just huge for him right now. Inside that box is a whole vault of loot, of bats to be able to use. Sadie and Cammy though are not going to stop. This is too. Dacă ia meciurile alea de acolo, băieți, Zandy e bossul, top 14 momentan, ca să înțelegi cât de mulți au murit rapid. Noi e super în spate, să zicem că luăm meciurile de acolo, că văd că îi dă ceaguri, ce îi dă. Să nu dea cu Malibuca, băieți, să nu dea cu Malibuca. Să nu dea, dacă a dat-o cu Malibuca... Malibuca e white. Bine, mă. Zandy super white, dar are meciuri acum Zandy măcar. Bun, are meciuri. Top 12 Zandy. Cami și Seti! Dead! Malibuca trebuie să moară, chat! Malibuca trebuie să moară! He will keep on moving. He will keep on giving himself points and moving up to first place. Epic World and Malabuka, no way. They could be the ones again no to way. spoil the party. It's going to be a complete role switch. Top 10. Loud, Zandy, and Proud. He's always looking to deal damage down on the server. He's not able to use his voice. He can't get as many elims. Epic and Malabuka, they are shouting at every single team. No, Zandy! He almost goes down. Zandy! Malibuca fall! Malibuca! Zandy! Trebuie doar să facă top bun! Trebuie doar să ia top 2! Zandy, my friend, you have to stay alive even longer. Your opponents might just be crumbling beneath your feet, and if you can stay up, this could be everything for all the other players of the game. They might be the ones to spoil that for him, but for Epic Well to go down, it means Zandy can continue to rise, and he picks up a Nas along the way, but can he stay alive? He can! He gets to Siphon, and he's in the zone! Și Leșiu 100! Leșiu HP! Leșiu! Nu! Top 6! What the fuck? The fuck? Mă, se ridică pilea, te sprui la cap. Mă. Ce e în game-ul ăsta? Doamne, ce e în game-ul ăsta? Nu e o problemă, cea, nu e o problemă. Se menține bine, asta e problema, asta e șmecherea. Meciul ăsta o să fie cel mai important meci de până acum. Ultimul meci o să fie cel mai important pentru Zandy. Ultimul meci o să fie cel mai important meci pentru Zandy. He's there to protect 8 eliminations. We talk about their big game. It's still here, and Queasy and Hen will be the next competitors in the final 2v2. They've had all this time to wait, to ponder on how to approach this final 2v2. And for Lecce and Swilliam, they've done everything we said they can do, but it's all about converting now. Can they make their way up the hill? It doesn't quite look like it. Lecce the only one to get his way up, not, but his HP is dwindling, and now he will fall, and Hen and Queasy will close things out. The victory royale in 5 eliminations to boot. The duo that always survives when they're both alive, nothing can stop their momentum. Hen and Queasy, the Nets ask, where are they? How are they looking today? Mighty good, Levin, mighty good. E pe 2. 4 puncte de Malibuca. 4 puncte de Malibuca, băieți. Locul 2. 75.000. Going into this final game to make history. And that was just a toe dip in terms of how things are looking for them on height. They rise all the way towards the top for just one game. They look so good when they're there. Absolutely natural. It's like when you visit your hometown, every shop's in this position. The weather seems absolutely nice. Am nebunit la cap, chat. 4 puncte. Dacă a murit Malibuca, băieți, a murit Malibuca, Cami și Seti, e meciul lui Zandy.
Dacă a murit Malibu ca Camiseti, e meciul lui Zandy. What the fuck, băi, cea, băi. Mă, nu uitați să dați și voi un like la asta, chat. Nu uitați să dați și voi un like aici. Facem și noi 30 de like-uri. Deci dacă a murit Malibu ca Cami cu Seti, primul, bă, și doar a luat top 10, top 3, top 2, pe acolo 4, 5, orice, bă, sub top 5, dacă a luat 5, el face tot, el e locul 1, el n-are cum. Facem și noi 30 de like-uri minim, 30 de like-uri, facem mai mult, mergem pe mai mult, mergem pe un picior mai mult, mergem pe 40, ne mulțumim cu puțin, bă, chat. Mai e un match, boys, mai e un match. What a game he just had. He didn't even have to get a bunch of eliminations and pop E up singur. like crazy, but just staying alive in that game goes so much far. Yeah, the fact that he's alone does what, almost 1,000 damage on his own as he's walking around these endgame builds, and he just went, or he survived so long after Seti and Kemi went down. You have to assume, although he didn't get too many eliminations, he should hold that top spot for now. We were asking for a win, though. I think it'll still be close with every single team. None of these top three really did enough to separate themselves apart. Yeah, if they are able to get a victory royale in the last game, that would be insane, right? 4 out of 12 to get a quarter of the victory royales in a competition this big would just be something we've never seen before, but definitely something that is not off the cards for that team. No, absolutely. For everyone else too, that's kind of surviving and thriving towards the bottom. Hen and Queasy Cine dă goat, chat? Cine dă goat? That'll be huge coming all the way in. Ocus and Notify kind of falling down at the Cine dă same goat? time. 3 win-uri, 3 win-uri în 11 meciuri. 3 win-uri, singurul cu 3 win-uri, singurul. Singurul cu 3 win-uri în 11 meciuri. Deci urlă acolo, urlă Zandy, că eu așa auzeam. Zandy, așa auzeam. Câte prize la 1? 125.000. And he stopped me and he said, we're going to win the next game. Ăsta e linkul de la leaderboard. Congratulations on getting the 5th victory royale. You were true to your word. Băi, dă You told capul me you meu. were going to take that victory royale. What's next? You've got 1 game left. What's it going to take? Bro, I can't lie. We're going to have to win the next game. That's the only thing we can do. Du-te, băi, ești de pe scenă, du-te. Ești de pe... Du-te! Nu câștigi nimic, văruțul meu. Nu câștigi nimica, du-te, mănâncă cereale, fratele meu, că nu câștigi nimic tu. Tu pierzi, se scrie pe tine pierzător, pleacă de pe scenă, ieși să nu te văd. Dacă nu murea Chapix, meciul ăsta era win și era bine rău de tot. E bine că n-a luat win-ul Malibuca sau Camiseti, bine că s-au dat, bine că s-au dus, mă, băieți. 34 a câștigat, 34. Câștigă experiență, câștigă bonetul groț, ești nebun, 75.000 pe locul pe care e acum, pe locul 2 și 125.000 pe locul 1, câștigă experiență, câștigă 2 apartamente de 2 camere în București, ești nebun. Și e frumos ăsta vorbește, nu știu, mă, Mucavai, nu știu. Uite imagine, Hen e stânga, Queasy dreapta. Queasy are takeover, Queasy e pe stânga, ăla din dreapta e Hen. Ăsta din dreapta e Hen, ăsta care vorbește acum e Hen. It's good to play with my friend Queasy again, so, you know, just gonna have to win. سالناهم عن شعورهم قبل ما يدخلون الجيم الاخير، هل في شيء معين يبون يطبقونه؟ قالوا ان شاء الله احنا بنحاول Mamă, ce cam puternic răutul ăsta. وان شاء الله نقدر نأدي اداء كويس في المباراه. Ziceam de Hen și Queasy? Păi ți-am zis, frate, băiatul care vorbește e Hen și stânga lui e Queasy. I know that they have the capability to do it. But we're going to have to dive into Sănătate, vă pupă toți. De capul meu am nebunit la cap cât face. Please give it up one more time for Hen and Queasy. This crowd is electric today, believe you me. If you can't hear it on stream, believe me when I say it is crazy. Right, let's go back over to the desk before we dive into our final match of the day, so we can give this trophy out. كلنا متحمسين وننتظر اللحظة هذه من أول. مين بيكون بطل الباتل رويال لفورتنايت في جيمرز 8؟ بالتوفيق لهم. الجيم الأخير راح يبدأ أعزائي المشاهدين والحضور. خلونا على طول نتوجه لسد تحليلي، نتكلم عن الجيم الماضي وندخل على الجيم الأخير على طول بدون ما Cava, gura voastră. Să-l vedem pe Zandy când ridică cupa. Welcome Fortnite fans from around the world. This is E ultimul meci din Tolano, băieți, e ultimul meci din Tolano, nu mai e niciun meci.
$1 million is on the line. $250,000 Transpirat eu pentru el, sunteți de bune. Uitați-vă la mine. Nu e Zandy așa ca mine, transpira făcut ca mine. Uite, bă, uitați-vă aici, se vede? Am părul pe mână ridicat, nu știu dacă se vede pe camera asta, că nu focalizează. Hai că focalizează dacă e. Focalizează dacă e, băieți. Mai de capul meu. Mai de cap, culcat, bă, culcat. They're currently down by 32 points. They're in 5th place. They jumped all the way up from 8th, I believe, to 5th. So that's a good start, but they definitely have high aspirations to keep this one going. If they can pull this next one off, that's going to be a miracle. It is going to be a miracle. Unde e Zandy? Pe locul 2 e Zandy, unde să fie? Și ultimul meci acum. Pentru Zandy punem pe ăștia pe pauză, Zandy. Uite, ia uite, pentru tine. Pentru tine, nu muzica, asta. Așa să le faci. Așa să le zici și tu. Așa să le zici, Zandy. Mișcă, nu mai mișcă, cine mișcă, mișcă mort. Atâta, deci așa să le zici. Așa să le zici, cine mai dă. Din nou, ca să memorezi. Dacă ești pe live, fii atent, aici își bagă la ureche. Ce acum? Mișcă, nu mai mișcă, cine mișcă, mișcă mort. Prindem lumână, dar nu e vorba de un tort. Terapie intensivă, l-am băgat în live suport. N-am voie să ies din țară. Așa vreau să văd că îi face lui Quazy, lui Hen, lui ăia, lui Malibuca. Îl bagi în live suport. Hai de capul meu. Hai, a început meciul. Hai că mi-a dat țeapă, mă scuzați, mi-a dat țeapă. Am văzut autobuzul, adică a început. De unde să înceapă așa de vreme? Mișcă, mort, ei. Cum se numește melodia? Cine mișcă, nu mai mișcă, atâta. Atâta vreau să-l văd pe Zandy. Să fie acolo pe scenă și zice așa. Cine mișcă, nu mai mișcă, cine mișcă, mișcă, mort. Oh my god. Că cine mișcă, mișcă mort. Lumânăr, dar nu e de un tort. Vorule, deci eu când mă gândeam că ziceau ăștia cine mișcă, mișcă mort. Deci eu când m-am gândit, când am auzit prima oară mișcă mort, mă gândeam că e gen Enoch. Deci eu prima oară când am auzit părticica eu mă gândeam că playerul e Enoch. Deci da, asta adică melodia asta e perfectă de Fortnite. E bun, cine mișcă, mișcă mort. Că e Enoch. O mai pun o dată și gata, nu vă mai bag cu ea la cap, dar e top melodia. Cine mișcă, nu mai mișcă, cine mișcă, mișcă mort. Na. Tort, pau. Ma. Stați aici, punem pauză un pic. Aici vedem match ranking. Zandy a murit pe locul 7 la Zandy, a făcut 30 de puncte cu 3 kill-uri. Și Quazy a făcut cu 12 puncte în plus decât Zandy și Leșii ăsta, dar ăștia nu sunt în top sau ceva, nu e important ăștia. Anas ăsta e puțin mai jos și să n-ajungă în top. Malibuca a făcut cu 5 puncte mai mult decât Zandy. Deci cu 5 puncte mai mult decât Zandy și era 4 puncte mai în față decât Zandy. Deci dacă nu făcea atâtea kill-uri, era Zandy aici, e bun. Dacă nu făcea 2 kill-uri și un punct din placement, era Zandy aici, pe primul loc. Hai de capul nostru. But I'm gonna be honest, all I'm looking at right now is the top 3. Epic Whale, Malibuca, Chapix, Zandy, Cammy, Seti. Who is gonna be showing up in the final game of the $1 million Fortnite tournament? Look, I'm going to challenge you here a little bit, Rome. All right. You're forgetting Thomas HD and Tayson. And we've seen time and time again these top 3 teams go down early. And all of a sudden, this am amorțit cu căștile astea pe față. Mor, nu mai pot. Nu mai pot cu căștile astea pe față, bă. Nici doar să nu moară. Malibuca trebuie să moară, că uitați, sunt 4 puncte distanță pe locul 2 Zandy. Uitați că nu se vede de mine numele lui și nu-i frumos. Ia. Doar că e Zandy, mă fac eu mai mic, altcumva rămâneam mare. Pe 2 Zandy, bă,
băieți. 49 de eliminați. 49 de kill-uri în 2 zile, ca să înțelegeți, și în total în 12 meciuri, în 11 meciuri, că gen acum e al 12-lea și o să vedem după la final câte kill-uri au făcut. 3 win-uri, singurul de aici cu 3 win-uri. Vai de capul nostru, am nebunit la cap, bă, băieți, bă, singurul cu 3 win-uri, bă, băieți, ați nebunit. Cam e destul de aproape, deci trebuie să moară Cami și Malibuca și gata, e meciul lor, bă. Meciul lor n-au voie să piardă. N-au voie să piardă, let's go. Băi, nu uitați să intrați și voi pe serverul de Discord și dacă sunteți noi, stați un like, un subscribe. Yeah, this top 10 really hasn't changed all too much throughout the day, but still, I will say that that top 3 is so Aici ne arată prize pool, exact cum vă ziceam eu. Uite, vedeți, și aici vă zice exact ce vă ziceam eu. 1 milion pe turneu, da, a fost 1 milion la no build, 1 milion la build. Și primul loc 250.000, locul 2 150.000, care se dă split, gen, la suma asta se dă split. Oh my god. Listen, again, for these teams that have been consistent day to day, this is their last opportunity. The last moment. Cine mișcă nu mai mișcă, cine mișcă, mișcă mort. La Nobil ce loc a luat, nu știu, 17, a luat vreo 4250, ceva de genul a luat. Ceva de genul. Sau nu mai știu, bă băieți, ia ziceți pe cea cât a luat, mă băieți, că nu mai știu cât a luat. 4450 a luat, exact atât, da. La Nobil. Not just pride, not just money, it is all of the above. Everything matters right here and now. The eyes of the world are on these players, and all the pressure right now is on Epic Whale and Malibuca. They're finally able to claim that #1 spot right before the final game. Now, will they be able to clutch it up? That's going to be the big question. And here's a little like sneak peek to that question, right? So let's give you a little bit of history about Malibuca and Epic Whale for a second. So Malibuca is like a Chapter 3 champion. He has been absolutely dominant as an IGL here throughout all of Chapter 3. Epic Whale is a seasoned veteran in the space and still shows that he has the absolute capability to fight any of the other players here on this leaderboard. Now, the difference is Malibuca really doesn't have the LAN experience. Nalivele care șanse la unul, nu mai ziceți, mă, nu mai ziceți. Am crezut eu că face 2 win-uri la rând. Blown away expectations. And it's almost serendipitous, this being an international competition, having an international duo on top. You love to see it, but honestly, any of these top 10 teams, any of the teams that we have here today deserve to be in that spot. Everyone, I know you're ready for game number 12, but I'm gonna make you wait just a moment because we have a quick break. But grab a snack, grab a drink, because you're not gonna want to miss it. Hai de capul meu, nu-mi zice că îmi bagi pauză de 10 minute, că nebunesc. Te rog eu, nu zice 10, nu 10 minute, te rog frumos. 3 minute, bine mă, 3 minute e ok. 3 minute e ok, 3 minute rezistăm. Ne-am zis pe chat, kick the grief, get her to make a sandwich și mi-am luat ban permanent. Hai, oare de ce? Nu-mi dau seama. Băi, nu uitați să intrați și voi pe serverul de Discord. Mai avem nevoie de 50 de oameni și facem 1000 de oameni pe serverul de Discord. Apreciez sper mult dacă intrați în număr cât mai mare, că la 1000 de oameni activez o funcție de descoperire și ne strângem și mai mult zupă, deci nu uitați să intrați pe Discord acolo, vă pupă toți care intrați. Nu mai zic că mai facem o mail, mai facem chestii, trebuie să stau pe cea vorbesc cu oamenii de pe Discord, adică într-un fel e, na, profit, știi ce zic? Și Omegle-ul fac numai la oamenii de pe Discord, deci ca să știți acum, să nu ziceți, bă, Liviu, live cu Omegle cânt, nu frate, doar pe Discord live, ești nebun, nu altundeva. Vreau să-l văd pe Zandy, bă, dar ridică trofeul așa, îl ține în sus, bă, nu îl ridică o secundă și puf, pac jos. Hai că vă zic care e următorul, ia. Nu mai arată, frate, ia. Benji Fishy, mama Benji Fishy, hai. Nu e mă greu, băieți, nu e greu. Hai mă că am fost aproape.
Parcă mai mult vrea să-l văd cum ridică trofeul. Dacă ia loc 1 și eu vreau să-l văd cum ridică trofeul, e bun. Ce mai bag o pauză. Nu, frate, gata, revine. Zici că e Pro TV-ul aici. We just have one more game to go, one more opportunity for these teams to get as many points as possible and to climb our leaderboard. Joining me once again, we got Spaceman and Takada. And gentlemen, what an incredible... E lejer, mai adică e lejer, dar trebuie să trească. Sudden it comes down to one game, but a phenomenal finish in the end and just more chaos being thrown into the pit. Roll your dice, it's anybody's game. Look, Chapix and Zandy, they got the back-to-back, but they weren't able to get the third one. But I think, you know, it might have been on purpose, because now it's that much more intense. The top three is literally any of these duos are taking home that trophy, and I can't wait. Listen, they might not have been able to get the 3-peat, but Zandy definitely deserves some credit to that performance he had. Losing his teammate early, being below Storm Surge, and somehow still able to come out at the very end. Hai să o lăsăm să mai stea un pic pe aici, nu să fac un sandwich. Hai să mai lăsăm un pic pe aici. Hai că-mi place ce zice. And that was huge. You could hear Shio getting a little bit nervous, like how is he going to pull this off in the zone? Not a lot of mats, not a lot of resources, not a lot of field to play to work with. He made the most out of it, and those 2 wins back-to-back at the most opportune time is massive right now. Just to set the stage, everyone, Epic Whale and Malabuka are in first place. Chapix and Zandy in second, and Cammy and Seti are in third. Only 9 points separate these 3 teams. It's time to head on over to our casters for the final game of the day. 4 days of competition. Thank you so much, Kelly. All come down to this. It's a standard battle royale format. 11 games passed so far, 11, and now it's a 3-way race. It is literally all on the line for so many different teams in this lobby. So many goats in their own rights, all having to clash heads with one goal in mind, that first place spot. $1 million on the line, 250K for first place. That is just huge. Titles, legacies. Hai că începe, băieți, începe. Ultimul match, băieți, ultimul match din ziua de azi. We said it so many times, a lot of people don't get the chance to even compete for this kind of money. Băi, se duc, mă, nu e adevărat, nu mai minți. Ei, se duc, băi, vezi că le avea. Dacă e. Băieți, acum hai să schimbăm, hai să vedem numai Teagul României pe chat. Teagul României, așa cum a pus Darius, sau Teagul României, sau ce mai aveți voi pe acolo. Numai asta vreau să văd. This is their first time in that top throne, the big chair. Chapix and Zandy right there afterwards. The curse of third place. Everyone thought maybe Epic Well would just stumble at the last hurdle, but putting himself in pole position going into this game, can he hold on though and break history? We saw Zandy with that clutch as well, no stranger to it. He got into a finals by being great. This time he has to win more than that, a champion type ship. To be able to be the big captain, Cammy and Seti as well. E pe dreapta în scenă, băieți, e dreapta la etaj. They've been out first, they've been kings throughout the entire 2 days. Now in that așa cum dă divzâcăt, așa e ca lumea, bă, băieți. When it comes to all 3 teams, and they still want that prize. Mr. Consistent themselves, it's really hard for them now. They have to go out of their comfort zone to push their way back in. They can't be complacent, even though their regular style of play is so effective. It's so magnificent to watch and impressive on the eye. Dacă moare Malibuca, dacă moare Malibuca, băieți. Dacă moare Malibuca acum de la Hellfire. Already up into a fight. Any elims makes their lead that much longer. And Malibuca, he wants to lengthen. Ce să-l mai bată, mă? What he's got, and he's going to go for it still. Up towards the mouth, 1 DMR shot, it's good. S-a dus Hellfire. The biggest off-spawn fight of Malibuca's Malibuca, 8 puncte deja în plus față de Zandy. Epic well understands this moment, and both of them rising to the occasion, but plenty more fights for them along the way. Deja 12, deja 8 puncte în plus față de Zandy. These teams just to see if they're in that same spot. Gentle Phantom, they're being affected off spawn. Chapix and Zandy. Mamă, pe calculator îmi scrie ro și pe telefonul mi încarcă Teagul României, ca să înțelegeți. Cine de pe telefonul ăla este, cine de pe calculator ro e Teagul României, așa e, na. Nu se încarcă pe calculator, că mă uit eu. Against Cat, and so if they can't fix up, and if Drafter walks into the right spots, it could get real messy. Thomas already starting off things, but needing to finish things. He needs to do it at some point. The big thing for this team, I mean, we talked about the top 3 up in the castle. There's about a 16-point moat, a little bit of a river right in between them and everyone else. The people trying to cross that drawbridge first is Tayson and Thomas. Right now they're sitting at 293 points overall. Cammy and Seti ahead of them
are at 309. Once again, 16 points of a difference. Nu And e if they don't make it off of din câte am spawn, înțeles, nu cred că are they părinții can't pe el, stop Zandy. Kai right now with all this pressure. Keep in mind, he's barely even taken any damage. Thomas has been the one to soak up a lot of it so far. If they can't beat this first boss, their run is over. And the thing is, this team has faced more difficult challenges, right? But the problem is have they faced them in moments like these, in situations where so much pressure, so much eyes are watching them? They haven't. And so this will be a big test of who these guys are. We know the GOATs they can be, but they have to step up and fill that mantle right now. And Tayson looking to do that, pushes his way closer, but now trying to create some space as he drops back. There's a player in his box. Can he get out of the way? Kai now coming in and drop Tayson. Thomas and Tayson fall here off spawn. Kai and Draftel have upset everybody. That is the most surprising battle Ia on uite-l ce Spawn triste, to go down ia in uite-l that ce fashion. triste, Tayson vărule. looking surprised up Mă inside the bucur. box, missing a player up and around him. That will be Știți cum their era? run here in Nu mai Gamers poți de 8 mine? inside the final Sufocă-te. game. Legends stop before they can acquire Așa that trebuie să facă greatest of Zandy la all ăștia. time status. This was the crowning moment potentially for both of those players. Trebuie să mai moară And to go down like Cami cu that Septi is și Malibu ca ăștia și crushing gata, for their Zandy e spirits. bossul. It will just have to be back to the drawing board for that team. But what a way to spoil the party from Kai and Draftel here at the Rave Cave. That's just huge. I don't even think it's dropped down like that before throughout the entire tournament. Usually these guys clash like spinning tops. Băi, zici că să luăm logic în momentul ăsta, Malibuca cu colegă tu sunt la 8 puncte distanță față de Zandy. Zandy încă n-are kill-uri, aia e problema. Every team now slightly more desperate. They want to be able to make up the difference in points with people ahead, and they want to be able to just leave everyone behind them in the dust. And Austin Pink, they've been taste testing a few duels when it comes to damage. They go for a few pot shots, right? But they never actually eat the full meal. Never actually dive in and take that full fight. That's very different in this game. And us, Până acum decât 4 timuri dead. inside the box. And it's not like these guys aren't hungry, right? We know how ambitious they are, not satisfied with just picking up the Zero Build Championship. They want it all, and it hasn't quite been that story for them. But this last game is a chance to keep moving their way on up the ladder. For Rogue Shark and Knight, though, an opportunity to do the same as they stay alive in this game, picking up both eliminations and getting the revive as well. So now with Thomas and Tayson down, who are the next people who have a chance to upset the podium, to really push forward? It's those on your screen Ești o să at câștige? the moment. Queasy, Doamne, ahead. uite ca Zandy. Slightly a little bit more behind. It's 6 more points of a difference, so they're 22 away from third place. This means Cami and Seti, they get to have no pressure. That's where they love to operate as well. Very low stakes for them against people who are trying to take their spot. Eu zic să câștige Zandy, mă băi, Zandy să câștige după mine. Zandy ar trebui să câștige dacă a jucat așa de bine, a făcut 3 win-uri, e bun. Ce vrem mai mult? Ce vreți mai mult de atât? Câte win-uri mai vreți? 20, acum după mine cam merită, bă băieți, să câștige. They had a minimal amount of elims. They look good overall when it came to how they played that game of theirs overall when they had the Victory Royale. 5 eliminations in total. That will not kind of fill that 22-point gap. They not only need to win, they need to be on every single layer, every single time, and start on height. That's too much to ask at this stage of the competition. The good thing is that that's not impossible for this team. We've seen them have crazy comebacks in the past. And so for them, everything will be riding on this game. A chance to make history. Vadil and Amar looking to maybe do the same, not quite on that level, right? But we saw them deep in last game. We saw them making a run. And it's in these last 2 games that it really counts. And here in this last one, the opportunity certainly is there. Don't get it confused between Amar and Arab, although both create content. Start with A, I guess. Sometimes maybe Păi, nu uitați dacă sunteți noi, like, subscribe, apreciem. They're both doing the same amount of plays when it comes to the actual game, right? These guys are rolling and although they might not have as many stakes on the line as much of a legacy, they're affecting many others, especially in the last 2 games. Absolutely active. You were surprised at Vadil's performance in that last game, making it all the way to 4th. I mean, that's huge. Yeah, it's not something I'd expect to see, or I expected to see coming into the competition today, especially in some of the latter games, right? That's when you really expect some of those teams to sort of move around the way. But if they can keep on being a team to spoil everything for everybody around them, you know, that makes it just more entertaining for us, right? So, după 5,
not where they want to be. Hai mă că pot And that's been a leger. repeated theme in plenty of the games. Now trying to get into the zone, but they have somebody in their way there as well. Nice, okay, so they turn speed bumps into just flat concrete. When it comes to Ronaldo, this man just gets rolled over by Vico. Yeah, Ronaldo back to wherever Ronaldo is nowadays. Come on, man. I don't really He's know trying his best. You know, this man has so much on the plate to play with. He's here. He did a little bit better in zero build overall. He had a lot of fun in that standard battle royale. The man's tried his best, put everything on the line. Him and Creo struggled off a spawn a couple of times. Their reign ends now. It's all good. We'll see what Vico does with that power. I think he spent too much of his change on the payphone. It will be the end of the run for them. Bă, dar să mai dea și pe Zandy mânca bai, să vedem cum o duce, are nevoie de storm, are nevoie de ceva, cum o duce. Are un kill, are kill, că Malibuca are 8 puncte în față de Gea, naiba. Vreau să văd și eu ceva despre Zandy de acolo, ceva, nu știu. Doing that again in game 12 would be sensational, but they have to go up against Pinken and Nas right now if they want to do that. It's not an easy battle. Not at all. We know they like to start things off in their hot games with a nice Da, mă, pentru că oricum pot aici, șmecheria. O zonă foarte aproape de Synapse. Cred că ea cu albastru zici sunt Zandy, ea cu albastru cred eu că sunt. I feel like if the end game is kind of, files organization overall, they're a computer virus. They get in, they mess up all that organization, everything that's supposed to happen. They steal away, this is the most important thing, up to 12 elims every time they're in an endgame. Elims are how you kind of differentiate yourself inside that top 3. If you are Epic Whale, Chapix, Cammy, Seti, Zandy, Malibuca, you don't want Lecce surviving at all in this game. You're rooting for Anas to win that fight if it happens. Especially for those teams who will be operating in similar spaces to where Lecce and Swillim will probably be looking to be. It's a very dangerous game if those guys are still in the lobby. And I think for the most part, if they are able to deal with this fight relatively quickly and get to zone, there's no reason why they can't put themselves in that position again. A very similar zone to the one we saw last game. Well, 2 games ago, down south. Malibuca, băieți! We know how difficult the desert can be. Te rog, ridică sar pe el, te rog eu, Cai. Te rog eu, Cai. That's usually what Malibuca and Nu, mă, doar i-a dat damage. But trading surge as they go all the way towards that south. They're not content with just being in this spot towards the north. Many teams in about a minute or two will be exactly where Malibuca and Epic Whale are right now on your screen. Absolutely boxed up with no freedom whatsoever. The fact they're here so early and are still trying to move from... Păi bine, mă! Să sperăm că și-au bătaie de la ei, că dacă nu și-au bătaie de la ei, le mai dau vreo 4 puncte și nu e bine. Mai trăiește Zandy, trăiește. And Cal have to be careful as they follow it. It slows down everyone behind them. It's huge. Yeah, for Cal, Nima, if they aren't careful, they might end up running into the wrong place. You can see they are aware of their surroundings, which is a minimum start, right? That's what you want to have at this level. But it's about now. Hai pe Malibuca, uitați-vă pe Malibuca, mă! With your surroundings being made aware. Dați omorul. Yeah, Malibuca and Epic, they see their surroundings change. Very good for them to just be able to just get out of that box completely. Dacă erai tu și erai pe 50, îl pușeai pe Malibuca, da, fără probleme îl pușeam. Poate îl pișeam, îi făceam mai greu viața, e bun. Ce fericit eram dacă îl puteam. They create an entire traffic jam and a protective shield as they rotate. And then they're going to be good for the rest of the game. Era bine că îi dădea 4 puncte, dar n-ai de unde să știi cum profiți. Ce se mai întâmplă pe lângă, știi ce zic? It's that domino effect. He does it so well and typically does it with Mustache by his side. But when another top player steps in Epic Whale, still able to make the magic happen. Trebuie să scoată damage pe Malibuca să rămână fără heal-uri și o să fie șmecheria. Băi. Le-a tăiat curentul, mă, mâncavaș. For this team. Even at times when the chemistry is being built up, understandably, with them not competing with each other, there being a bit of a language barrier, they are still able to make things happen. And if they're moving into good positions like these, we certainly will see them in another end game. The operating word that they share, Look at Epic Whale on West. His entire reign over all the seasons when he's not even trying sometimes, this guy just straight up wins. Look at Malibuca and Mustaches, this chapter overall. I think just shoo-ins to any type of invitation that can almost ever exist. Any conversation this chapter of who's the best, they have single-handedly changed the game. Yeah, I think it's really special what we've seen from Malibuca so far. Taking somebody new, leading the team to victory, it seems, or potentially, right, on the way there. Can't get too ahead of ourselves. Okay, This is huge, though. O da damage pe el, perfect. Knock there from Hen.
huge in terms of damage. Nu mai are nicio and chance să-i also dea just revive-ul making ăsta. their life easier as it heads Maxi towards să stea în aer și the să ia safe reboot zone. mai They încolo. have such a journey to go, but that elimination is a nice step in the right direction. It's just unfortunate that knocked Da, out. păi o să-i dea revive, băi, nebun de bine că a dat to damage. be able to get all the loot without flying way up into the storm. They don't have time. 125.000, The guys who land all the way somewhere towards the north. I believe Sleepy Sounds. For these guys, rotating in all the way towards the south zone, that has been their curse. That has been the thing that's just impossible for them overall when it's all the way towards the desert. They took out cars, they took out launch pads, they've left these guys with nothing but their feet, and they're still trying their best to make it into this game. Yeah, in previous seasons, it certainly was not the best of zones for them. In fact, it literally was their main crutch, right? It was a thing that was constantly a thorn in their side, something that they complained about timeless amounts of weeks and seasons, it seemed. But if there's ever a time to stop complaining, it'd be now. Mituri bine, damage 175 Save doar. that for after. Damage Just nu make prea it mai work if you trebuie. can. Zandy will be trying to make things work. Him and Chapix on the right path towards success. And after that solo clutch from Zandy, a chance to really staple themselves into that first place slot if they can both be together as a duo. You can see the difference time makes inside the north side of the zone. Right here moments ago, 3 teams. You had King, you had Cal, and you had Epic Whale just kind of moving close by. Everything looked peaceful. A minute passes now, certain chaos, a different side of Surge, a loss of control, and now Refsguard, he's going to be able to take him out. Vadil, he couldn't hold on to the floor. You don't have your German ping here, my friend. Your walls can be taken now. And Refsguard. Aici își bate un pic joc de Milan, băieți, de foai de capul meu. De Vadeal, mă scuzați pe mine. Nu știu ce am de mâncur cu numele lor acum. I-a zis, băieți, pentru cine n-a auzit, i-a zis că aici nu ești în Germania, vărule. Aici nu poți să ții peretele la nesfârșit. Trebuie mai bucat asta să mai facă kill-uri, dar uitați cât damage are băiatul ăsta frumos, deștept, cum l-a făcut ăsta mare de... E în echipa Galaxy Racer. Mamă, și Seti și Kami are bine. Numai Zandy avea 100. People like Sandy and Cammy who are following that rotation. Are we going fast enough? Why is this team shooting us? They send question marks with those bullets. Everyone else slows down around them. This is a duo that bends time. But you're seeing how safe they are being in this game already. Using the grapple glove charges to guarantee their position in the zone. They don't want to take any risks running their way on, then saving the charges for later. They just want to get them out of the way now. Deci aveau 500 și de la 500 s-au dus la 300, ați nebunit? They're going to try for it. They're going to be further off now. Cred că Zandy de la 100 s-a dus la 0. S-a dus pe minus. What can he do from here? Deci adică Zandy trebuie să dea damage rapid. That's for sure. Da, nu așa mă, Zandy, mă. Hai mă, dați bă damage, bă, dați bă damage, forțați-vă. It's happened in many regions before. Malibuca choosing a cliff to block any pressure behind him. Scram still active as Nator goes down. Bizzle also picking up peak every time we see him lay a trap and it's sprung. He has a good game and he's taken a win so far. Today, there's a non-top 3 team that is looking so good on height and steals the win away from the Bun, huge Zandy. He's still online. Is this Zandy or is this Thomas HD? Down below on Surge and just hitting headshot after headshot. The crazy thing too, it's not with Chapix's pressure. A lot of the times Zandy can operate because Chapix finding all the angles and he's there to be able to complement the shots. They're both playing their ones, and he found that himself. That's big props. But the key will be sticking together. We saw what happened last game. It's the reason Zandy had to solo clutch in the first place. They got caught out, split up apart. And that can't afford to happen in this game. They need both of them, the powerhouse together, looking for high ground if they have a shot at solidifying their spot in first place. Da, păi ăla de genul mai are meciuri, e vai de capul lui. N-are cum să le tragă, să vedem dacă Pink, dacă schimbă și pe Pink, pe ăsta e deja praf pe meciuri. E praf pe meciuri. Where they are and how they want to move. They're going to be jumping right in and doing just fine. Using that bush to be able to decline any type of fall damage. Looking good. That always scares me when I see players do it. I know they're not going to take 4 damage, but it does always scare me. Nevertheless, Pink and Anas in a position now. Era să pice în capul unui player. Sau să pună un player de acolo. Strategia mea. Trying to stop things from happening, stopping teams from getting to the poate zone. picam la unul în cap acolo eu că... But the likes of Blake and Scope to da, nici fără Zandy, bine mă. to get into zone. And that's
Looks like he's trying to get into a box right now. They want to fight. Something they've become a lot better at doing as a team. But just charging their way through these builds and hitting the shots to match the armored wall will slow him down. But that's still looking for these limbs. Oh, it's tough though. This Penny is dead și Queasy dă și-l cosul. No exit. It's up against Queasy. And him and Hen are taken out. Hen and S-a Queasy dus, mă, nu mai au gone nicio șansă. Pink and Anas have done it again. They are actively just ruining Bine, mă, s-a dus și locul 5, băi, s-a dus și locul 5 acum. Trebuie să mai ducă locul 1 și 3. Locul 1 și 3 să mai ducă, băieți. Nu uitați să dați like, subscribe cine e nou. Like, subscribe cine e nou și să intrați pe serverul de Discord. Un moderator ceva să-l mai dea. It's gonna cost him, Sion. Still alive, still active, and with so many of these teams who are right outside that top 3 going down. Malibuca e prea bine poziționat, e prea bine pe tot Malibuca acum, băieți, are hai, are tot ce vrea. Pink though still alive. Malibuca e pe 1. No, Matt, sir. Not over, but basically done. It's only a matter of time, right? If somebody spots him, even gets a whiff of him in the lobby, it's gonna be pretty much over. Taking shots onto Cammy. These guys are obsessed with the players up in the standings. Cammy having some shield knocked off of his bar, but Max. For Pink, eventually you'd expect to see him go down in the feed. Full Max, hai. But this is it right now. Nu știu, n-am văzut dacă aveau sau nu aveau pânză de pe engine, dar și așa uite cât de greu se duce. Trying for a comeback. They're in the top 3. 9 points away overall from first. Chapix cu Zandy. Bine, mă, bine, mă, bine, mă, bine, mă. Hai, au ajuns la jumate, aproape la jumate, aproape la jumate. Mamă, Zandy 83 de build-uri. Dă-i vărule, băi, bagă turbo, mă, bagă turbo. Nu, nu, băi, Malibuco, băi, Baleno. Îl pămează pe Zandy. Mamă, sper să vă cadă unul cap, să vă dea omorul, băi. So far ahead in terms of points, it's a 6 differential now for the team. Actually an 8 if you add it all up. They have so much of an advantage. It's a catch-up situation with these teams behind. Pink finally down. It'll be Redley and Frosty that pick up the scraps. Bă, nu mai pot, am mâinile transpirate tot. Every single elimination that comes in from any one of these players. Nu uitați, like, subscribe, guys, like, subscribe. Is going to change the end of their destinies here at Gamers 8. This is the final game for Standard Battle Royale. Ultimul match, băieți, ultimul match. Asta e cel mai important acum să facă super bine. Ultimul match. We're moving into those moving circles. We're moving into endgame. None of our top 3 have control. It's Rogue Shark and Knight that have the pilot seats. It's no time to mess around for any of the teams. Trebuie doar să stea împreună, băieți. Trebuie doar să stea împreună și să moară Malibuca. Bă, hai, e Shark cu Knight. Dacă vine să-l bată, Doamne, să-l bată cu Malibuca. A team who very much had their chance seasons ago. Cam să bug pe match-ul, dar important e că sunt 2 și pot să facă kill. Important e că... Oh, kill! Hai! Chapix and Zandy trying to keep their game alive, and Blake is the one that they see as a potential opening. And with Scott not being in the game anymore, the opportunity set his armored walls though will cause some issues, but they don't care. They will keep on moving, aggressing onto his box. He keeps moving out the way, but they will keep knocking on his door. Chapix don't want to let him survive. While this goes on though, there has been a solid struggle across the map that's found some peace. Endelix and Scram. I think I've seen them pick up 4 so far. They now take the spot of the Titans we saw fall before. Thomas, Tyson, and Greasy. They might be gone, but Endelix and Scram were the ones who were next up. They're kind of closing the gap. They're finding some control inside the endgame. They might be a contender if they do. Ei sunt boși. Malibuca trebuie să moară, băi, nici Malibuca nu prea mare meciuri. They have a long leg to go though, and people like this on screen to take Zandy cu Chapix mai au deloc. Absolutely bare bones and free. Finally starting to build. Cammy and Seti though up inside a little bit of a situation. Zandy kill! With another big knock, and he finds the finish. He gets a crucial refresh, break back in the build. Zandy's on fire right now, and not just right now, but throughout today in all the games. Chapix în viață, are meciuri, are haiu. Trying to keep moving forward, but needs to be careful. Stranger doesn't run into his box. He's trying to stay in the game, and he'll have to because Cammy and Say are looking so strong down below. Trebuie să mai facă un kill. 3 kill-uri dacă a făcut, i-a trecut, sunt la egalitate de puncte. Dacă mai fac 3 kill-uri, sunt la egalitate de puncte cu Malibuca. Look at the options they have. Gentle and Phantom. Their feet knocked beneath them. Wind out of their lungs. They're going to be looking for any sort of breath to stay alive. King stand up down. Will not stop. Stealing the power of domination. Still alive and active. Seti finds another one. They edge even closer. All 3 teams still alive. All these teams, they realize what it takes to win the whole thing, and they're putting in their best.
their stride for Cammy and Seti now as they move their way on backwards. They're having to break through old builds, but the pathway certainly is Zandy cu Chapix împreună în viață, băieți, Zandy cu Chapix împreună cu viață. To really make their mark, but all these teams below that have so much on the line, all having to play at their best. Trebuie să moară Malibuca, băieți, trebuie să moară Malibuca. Ca să facă punctele de pe endgame, gen ca să facă ei puncte de pe... Oh my god. Malibuca! No, dacă îl bateți pe Cammy nu-i bine. Cammy on one side on the left. Epic looking at it, but doesn't see anything that much. And now they're going to prio position back all the way. Cammy stuck in jail for the moment. He is rattling the bars up inside his box. This duel Chapix deasupra, Chapix, nu dați deasupra, let's go! Vico takes him out. Seti will get some revenge, but for how much longer can he stay in the game? The German will do everything he can to disturb him. Trebuie să moară Malibuca, băieți, trebuie să moară Malibuca. Top 2 garantat, top 2 garantat, corect. Dar noi nu vrem locul 2, noi suntem români. Noi suntem români. Totul sau nimic. Noi suntem români. He looks good for now. A pause in the pressure for so many of these teams. Chapix on HP, Chapix on HP. Right beside him. Chapix now down to low HP. It's up to Zandy. They're going for another type of clutch. Scram and Endelex. Malibuca, doamne, ultra low ground. And they're doing it in long strides. How many eliminations do they have? Bizzle off of height. He's gonna Ok, în viață Cammy, dar nu cred că mai face ceva, că e solo. To land the big shot this time, and he's the siphon to finish and gets it. Janisak takes out Dub, so that duo is split into part 2. Epic Will finds even more and takes his lead higher to the skies. Zandy, kill! Hai Zandy! Being this deep in the game. Le trebuie kill 3 build-uri. Zandy and Chapix need a lifeline, and they need it soon. They have their eyes set on something, but they need to start connecting with shots, and soon up above there is a battle going out, but down below it's Seti who's fallen. Bizzle's also joining in. Nu-i ultra low ground? Nu-i ultra low ground? Nu poate să urce, o trească să urce! O trească să urce Malibuca! Back though through different builds in that low ground, also tricky to navigate. Da, mă, da. Stuck in a spot where trebuie să nu-i bată aia de deasupra lor. Air to breathe. Janice from one build to another connects. 3 builds left. Bine mă, Malibuca o să moară! Malibuca o să moară! Nu moare Malibuca, ghici ce? El trăiește, el l-a făcut mă stai de reziste, mă! A huge one from him. Scram now moving. Chapix kill! Zandy a murit! Nu, Zandy a murit, nu! Nu, locul 2! Mort, locul 2, bă băieți, locul 2, no way! Locul 2! Locul 2! Locul 2, bă băieți! Mamă, uite cât de white fac și win ăștia, e bun! Malibuca has lost Epic Whale and he's down in the dirt. One build left. He's gotten the split from Epic, but the shots are doar pentru că s-a dus aici full low ground, a abelit-o gen. First place coming into this game, surviving the whole entire time, 12 games of pressure, and now using that bed miss. Hai, da, mă, i-a câștigat. He might not win the game, but he's won our hearts, and it looks like he might have also won Gamers 8 here today. That's 12 games. Malibuca e pe primul, toți aici, la ei acolo. It's huge. Look at those two players. Malibuca primul loc. You love to see it. They aren't even sure yet themselves because of how close it was, but with how well they played, you've got to think they've held on to it, eagerly waiting to see if the leaderboard is refreshed, as we all do as well. But what a game, what a day it's been for this duo. One of the most impressive performances I've seen for a team that is literally new. Their first competition, and you would never even have guessed it. 75 ca aici, băieți. A venit Zandy cu 50.000. 50.000 earns, a plecat cu 75.000. It's not the same. You come to international competition, you pop off like that. That's huge for the man. Big props to him and Malibuca to be able, you mentioned it with the language barrier, play like that, have moves like that. Epic keeps up with it. Vreau să-l văd pe Zandy. Malibuca cu Epic cu el, mă, ia uite, mă. Fortnite competitive history. A team being led by Malibuca. His chapter, his year has been so phenomenal, and the history behind the name of Epic World being added towards that, it is a match made in heaven. I want to see chiar foarte mare păcat că nu apare pe Epic Fortnite, e bun. I'm so sorry, Mustache, but genuinely, this duo is such an exciting duo to watch, and they've proved that over 12 games today. It's just huge. The big question mark, though, in that game, Endelex, Scram, on that treadmill at maximum speed. These guys were moving, but you can see it there. 3-4 in Zandy. Epic
Malibu Cup, the champions of Gamers 8. The biggest event we've had in so long, and the duo that wasn't even a duo is the ones to take it away from everybody with top-level gameplay and so much finesse along the way. They will be crowned champions, and rightfully so. Prea frumos, mă, băieți, oricum a fost foarte frumos, nu pot să mint. Un play care n-a fost să fie, e bun și locul 2, mai așteptam la primul loc, e bun și foarte bun primul loc. This last one, what a definitive DMR hit from Malabuka to basically solidify their lead. But look at the end game, they survived, took out third. What a story for these guys. They landed at Loot Lake and they will take the ultimate loot today. They will be the ones to lift the trophy. And what a journey it's been for both of these players. For years, we saw Epic Whale regretting, thinking back to what he could have done more back in the World Cup times to be the one to lift the trophy. Malabuka trying to make his mark his legacy in the Fortnite history books, and now a chance to do that. And they're up there on the big stage. It's just huge. Give it up for your winners, Epic Whale and Malabuka. Nu în sfârșit unii care ridică trofeul și îl ții mai mult în mână, mă. Huge, absolutely huge. Arată bine Epic Whale, arată bine Epic Whale, zic că se duc la față. So nice from these two. You can see the confidence ooze from them as well. This was all according to plan. They had this locked down. Data viitoare poate de vedem aici, băieți. They can enjoy this moment. They have deserved it. A phenomenal performance from two phenomenal players. And we want to hear right from them, so we're going to throw it down to the interview. The word of the day. Bă, nu e interviu și la locul 2? Nu e interviu și la locul 2? Nu-i frumos să e interviu și la locul 2? Bringing it home. Congratulations. Try to put into words right now. How are you feeling? It feels great, you know, especially being a West player. I mean, obviously my teammates from Europe, but it feels good being a West player, winning this event with all the Europe players. It feels good to prove that. Băi, zero uitau chinezul, nu trebuie să fii. International LAN event, you know? So it feels good to prove that. Gândiți-vă, băi, nu trebuie să scrieți. Nu trebuie să dați bully pe chat aici. Să scrieți, mă, Malibuka. Gândiți-vă că Zandy a venit cu 50.000 earnings pe Fortnite și a plecat cu 75.000 de aici. 75.000 doar la build, plus 4.800 la nou build. Gândiți-vă așa. Gândiți-vă că a venit aici și le-a dat clasă la Kami, la Mertaș, la tot Tyson. Bă. من لاعبين اوروبا فكان هذا الشيء الوحيد اللي كان يبغى يوصل رساله وهو جدا مبسوط انه هو اثبت الريجن حقه مره ثانيه. Așa trebuie să vedem. GG pentru Malibuka și Zandy a fost un fight. Bă, de mare angajament. Deci a fost o Bă, nu credeam că rezist, a fost. Bă, mare angajament. Nu vreau să vă aud. A fost mare angajament, băieți mei. I mean, you know, everyone's feeling nervous. A fost 10 puncte distanță, să știți așa, dacă vreți să aflați. A fost 10 puncte distanță dintre Malibuka și Zandy. Și dintre Zandy și locul 3 au fost 12 puncte. Hai băieți, hai ce să faci. كثير من اللاعبين كانوا متوترين في المباراة هذه وهم أصلا كانوا من ضمنهم. Zandy ne face cunoscuți. كل لاعب متوتر لسبب من الأسباب سواء كان لاعب جديد حاب إنه يثبت نفسه في المسرح في جيمرز 8. Bă, Romeo, nu 3 kill-uri, 3 kill-uri sunt 6, cât 8 puncte, scuze-mă pe mine. Bă, nu 6, sunt 6 puncte, 3 kill-uri. Mai trebuia vreo 6 kill-uri. Well, last but not least, I'd like to offer you the opportunity to say thank you to any of your fans, your supporters, family, people at home that are watching, people that are here supporting you right now. Shout out to my friends, my family, and shout out to TSM, my org. Shout out to Sven, he's the best coach, and shout out to the Mousepad company. Well, you are the Gamers 8 featuring Fortnite champions. You are going to take home the lion's share of $1 million, which is absolutely amazing. Please, everyone in the Gamers 8 arena, give it up one more time for Epic Whale and Malabuka. Before I throw it back over to the analyst desk, I just want to say thank you to everyone who tuned in to the stream, everyone that was here in the arena, all of the production, everyone on the desk, everyone who contributed to this absolutely outstanding show. And of course, to my co-host, Fancy, you're a legend.
شكرا لكم على حضوركم اعزائي المشاهدين، وايضا الحضور، وشكرا على كل الناس اللي متواجدين اليوم لتشجيع كل اللاعبين المحترفين في انحاء العالم. فعلا استمتعنا بهالبطوله، وفعلا اثبتنا مره ثانيه مين بيكون الافضل في فورتنايت، بالذات في مود الباتل رويال. خلصنا من الزيرو بيلد، خلصنا الباتل رويال، استمتعنا ب4 ايام كانت جدا جميله، والان جاء الوقت نودعكم ونشكر كل الناس العاملين على هالبطوله العظيمه صراحه. بس اخر شيء لازم نروح استوديو تحليلي نتكلم عن ايش اللي صار قبل شوي، نتكلم كيف قدروا ماليبوكا وابيك ويل انهم يفوزون في المباراه. شكرا لكم مره ثانيه، على طول على الاستوديو التحليلي. Welcome back, everyone, for the final time here at Gamers 8 featuring Fortnite. It has been 4 days and 24 games. Wow. And what an incredible run it has been. From zero builds to now Battle Royale, being claimed by an international duo. It has been an absolute pleasure to be a part of this. Zandy, joină 250k, we played a good fuck, man, we should won Chapix. Și vine Joe imediat, mai duo. Cred că îi zice Zandy, Snake, bro. And I am proud to be sharing this final moment with you. Kelly, it's been a phenomenal weekend. It's been a phenomenal series of matches. The players that have shown up internationally, the first international event since the World Cup, which was like 20 years ago. It's absolutely insane that we have all these players descending on Riyadh, and we ended in spectacular fashion. What a run. From day one, Seti Cammy dominating, to the almost comeback from Zandy and Chapix with the back-to-back VRs, but ultimately it was the consistency that mattered, and that's why Malibuka and Epic Whale took it away. I'm almost at a loss for words right now, what it means. And I said this before, it's almost serendipitous to have this international event, to have duos that were once separated join once again, to have duos that have never competed together, such as Epic Whale and Malibuka. But there's a reason that people say Malibuka is one of the best players in EU. There is a reason that Epic Whale has that 6X in his name from winning back-to-back-to-back-to-back FNCS champions. They deserve it, and I am so excited to see what they're going to be doing with their $250,000. I excuse the pun, it's an epic storyline all throughout, man. Like, how can you not love what these players did the entire weekend? And just by eyeball test alone, we're watching them compete and saying, when's it going to happen? When are they going to make that last push and really capture that first place finish? Finally, it all comes together here in Battle Royale, and they get it done against the top 3 teams in the final zone. It's just absolutely fantastic. They made it happen, right? From 3rd place in zero build, $100,000 to now $250,000 in the Battle Royale mode as well. Epic Whale and Malibuka without any previous experience. They didn't have that duo synergy or time to really build the chemistry, but it didn't matter. They still made it happen. We always love to say, you know, there's a lot that matters for chemistry, for synergy, but when it comes down to it, being 2 of the best mechanical players, being 2 of the best players of game sense and awareness shows up more in the very end. And trust was huge for this duo. I mean, it seemed again that the synergy was almost palpable. They didn't have to talk often, but when you see them in game, you not only the comms were fantastic, but just the way they're moving, the way they're rotating, and the commitments they had together as a squad, it paid off in the long run. And when they needed to make late pushes, Takada, they did absolutely that. Look, looking at the match rankings, after every match, it looked like they finished within 6th to 9th place. But they did that literally every single match. And in Game 11, it pushed them into 1st place. Game 12, they took that crown in the last moments when it mattered the most. Yeah, they were pretty much in 2nd place the entire competition. I think dropping down to 3rd once, and then making their way into 1st place, like you just said, Takada. And let's remind everyone what these players are going to be walking away with. Reminder that all 44 duos competing today is going to be walking away with some money, but that 1st place spot, that $250,000 is what we are looking towards. All these players getting a bonus. It doesn't even include what the teams are giving them as they send them out here to support these players, but you're getting a minimum of showing up to the event. It's a vacation, $5,000 just for being here, but it all comes down to who was able to walk away with that top prize of a
share of 2 million, 250K for first place. I mean, it's ridiculous just to say it, but looking at these overall rankings, I mean, you can see it here. It was a close match. 10 points that separated first from second place. And you can even see it in the stats there. They may not have had more VRs. They may not have had more eliminations, but they had that consistency, just like what you were talking about, Takada. But big shout outs to Zandy and Chapix grabbing the back-to-back VRs on the final day here, grabbing that second place spot. And then, of course, Seti and Cammy playing out of their minds throughout all 12 games. And I think what's nutty is it quite literally took everything from Seti and Cammy and Zandy and Chapix to be in that position. They had to win back-to-back games just to be in the top 3, and it all came down to Malibuca and Epic Whale just needing one victory overall, but closing it out in the end and staying alive long enough. This duo was so consistent the entire weekend. They had the book in front of them, and they followed directions to a T. And that's a great point, because Zandy and Chapix, they were not at, I mean, this high up the leaderboard until the last half of day 2 Battle Royale. And just with that back-to-back VRs, they clutched up the second place, which is $150,000. And, you know, again, just want to give a shout out to all of the teams coming here, showing up, playing their hearts out. And for those that didn't, hopefully they had fun, right? We kept hearing it from all of these interviews that just being here, being able to meet everyone, being able to hang out, it has been something that they have been waiting for since 2019. The atmosphere certainly helps, but also being able to reunite with your fellow competitors. Like, granted, Băi, Seduc, nu dăm o bani, nu mai faci așa după tine. Like, look, we had a chance to really make a run. We didn't Vă obligă Seduc să intrați pe Discord, băieți, vă obligă Seduc. This is practice moving forward. Like, this is a free event to come hang out, earn some extra cash regardless, and in the end of the day, get some good reps in on Fortnite, and it's certainly worked out for some of our teams. You really love to see it, right? An in-person event where the players are competing next to each other. You just saw the excitement from the audience, the crowd, everybody when they were lifting up that trophy. It's really an experience that you don't get to witness a lot. And for the final moment of the show, everyone, we're going to be giving away a special MVP prizing to the player that was the best out of both tournaments, and that player is going to be Malibuca. Congratulations to Malibuca. There is a reason that everyone regards him as one of the top players in the world. Mă, mai primești o sumă de bani? Bă, dă-te mama, mă, bă! Bă, dacă nu vă poți pe România îl bat. Dacă nu vă poți pe România îl bat. And this MVP is brought to you by MasterCard. Thank you so much for providing this, because we want to showcase not just the tournaments, but the individual players as well. Malibuca playing as the IGL in this duo with the language barrier, communicating in English and still being able to be at the top, playing with a player from a whole different region, Epic Whale and Malibuca. It's very hard to give an MVP. I mean, I wish I could give MVP to both of them, right? They're the best of the best in the world, and they showed it here. Well, you know what? I think by getting first place, they do both get kind of MVPs just a little bit. $250,000 for this tournament is such an incredible, life-changing amount of money. And it doesn't even include the fact they already got third place and just zero build. But what I think encapsulates how good this team is consistently, they got one win the entire weekend. And that one win was enough for them. Am făcut, mă, băieți, și noi 200 de like-uri, încă 8 like-uri, mă, băieți, mă, încă 8 like-uri. Cine n-a dat like, subscribe în momentul, boys. Cine n-a dat like, subscribe în momentul. I mean, that's what you have to do. When you're playing these 2-day tournaments with 12 total matches, you can't just take it home with a big VR. You need to play well throughout the whole day, whole 2 days of tournaments without slipping up points, and that's exactly nu știu dacă ați fost atenți, dar ziceam mai devreme că MVP-ul e dat pentru cum s-a jucat playerul la ambele turnee, și la no build și la build. Și după cum știți, Zandy a făcut bine doar acum, și cum n-a făcut și la no build, așa că din cauza asta s-a dat la Malibuca, ca să înțelegeți, deci că am văzut pe cea că zice, părerea mea e că trebuie să merita Zandy, dar Zandy nu prea a făcut la fel de bine ca Malibuca la no build. Ca să înțelegeți problema. Ok, chat. Once again, everyone, thank you, and we can't wait to Și see îmi you ziceam, on the Suleiman al-Habib.
Și am închis, mă, video capture device. Bă, Băieți, acum de sfârșit o să ne băgăm și noi la un rochi, ca să știți. A luat Zandy Valley, ca să știi. Știi câți bani a făcut din Fortnite în total? ai zis tu, vă 50.000. Doar din Fortnite 50.000. Plus a făcut la turneul ăsta 75.000. Doar din turneul ăsta, tu îți dai seama? Am văzut că e organizat de Fortnite, dar după am văzut. Nu e organizat de Fortnite, gen, nu se apară pe Fortnite că a făcut astea bani din jocul ăsta. Îi apare gen, știe el în general că a făcut astea bani. Da, mai contează de unde, dacă a făcut cu Fortnite. Nu contează, pe gândește-te, a făcut 75.000 acum doar din turneul ăsta, plus a mai făcut 4.450, ca să-ți dai seama ce înseamnă că e pe bani. Bine, nu e pe bani, adică am muncit, s-a jucat. Nu, acum nu sunt pe partea. Aștept să terminați ca să ne băgăm un match și după aia să fie finalul live-ului. Băi, nu uitați, like, subscribe cine e nou, activați notificările alea Blanao, ce să mai zic? Trebuie să mai zic ceva, Vali, sau ajunge? Ajunge. Încă 39 de oameni pe serverul de Discord și am făcut 1000. Băieți, așa, dacă aveți și voi niște prieteni, vă rog eu frumos, invitați-vă, băieți, să nu vă doară mâna. 39 de oameni mai trebuie și nu vă mai rog după. Că după aia o să intre ei singurei. Hai de capul meu, mamă, a fost live-ul ăsta, mamă, și play-ul care s-a întâmplat, a făcut Zandy solo play și s-a întâmplat o grămadă de chestii și tot felul. Numai, bă, nebunie. După al doilea win a mai făcut ceva interesant? A făcut un solo play, să zicem așa, dar nu l-a dus foarte mult. Dacă îl ducea puțin mai mult, era acum... Nu, după era la vreo 4, 5, 6, nu. Hai să zicem 2-4 puncte de primul loc. Contează ce loc luai, știi? Da. 79.450 $450 inițial. Cu tot cu 0 build. Oh my god. Fă live de la turneu. Vali, dar nu, că nu joacă băiatul, nu joacă Vali. Vali, cum te simți? Ești bine? Ești sănătos? Da, mă, da. Ești mai bine acum? Păi, n-am avut niciodată nimic nici înainte, nici după, dar trebuia să o fac. Frate. Ok. Mă gândeam că... Îți zic sincer la ce mă gândeam? Nu, sunt ok. Că dai colțul și nici măcar nu știam. Bă, de ce colțul le dau ăștia? Nu dau mă niciun colț. Păi joc cu Vali acum 1 meci, 2, jucăm trio și după aia. Hai, în parte că noi am avut... Dacă vreți, ieșiți acolo că vin eu acum, hard carry LiviuV. Nu mai zic că... Bă, nu-i mai zic că dai colț? Nu mai cobi? Bă, dar nu cu... Aoleu. Auzi, mă, Vali, ce zic băieții ăștia? Nici n-am cum de la... Bă, băieți, mă, eu nu aflasem, eu nu știam situația și după aia îl sun și eu pe Vali să văd ce face și îmi zice că hopa, s-a întâmplat ceva. Bine? Da. Să ne dai tu drumul la meci. Haide, Nea, nu mă ține aici așa. Scrie-ți un chat-ul ăla pe Rocket, că nu pot. Ce-ți fac? Ți-i screen chat-ul ăla pe Rocket, de asta poate vede, nu știu. E pe default. Păi de Nea care e pe difon? Să-mi pornem microfonul sau ce zice? Da, nu, cred că l-are și el oprit. Gata. Nu l-are oprit, că eu l-auzeam mai devreme. Gen, nu mi-a părea că vorbește. Zi de acel 2v2, bă, tu lasă-mă în pace, că îi zic eu când am chef. Mamă, Vali, vor băieții să dăm 2v2 cu ei pe Rocket, dar le-am zis, când avem noi timp. Joca ultimul. Bine, Dogi? E bine că ai zis, glumeam, că time-out-ul se dă și dacă vreau și dacă nu vreau. Și dacă glumeam și dacă nu glumeam. Hai. Suntem, cred că avem Diamond 1 combinați. Hai, 2. Treacă, frate. Da. O atingere am făcut, dar am făcut o atingere bună, uitați-vă. Unde am făcut, frate, atingerea? Nu știu. Că înainte de suntem, ok? Ia vezi, ia vezi. Atât. Wow.
Mă haladisem dacă băgam o învârtire, o băgam. N-am văzut. Adică am văzut, da. Dar n-am crezut. Crede și nu cerceta. Hai bă de nea, bă de nea, mă. Hai, nu mai sunt ball chaser, gata. Mă lepă de ball chaser reală. No. Mă, n-am vrut să dau prin greș. Hai că e ok. Hai că nu-i problemă, da. Du-te, Vali, ia bus acolo, bun. Hai că îmi stau eu în spate. A dat-o fix pe lângă. Cobor eu, du-te dacă vrei. Dacă ai cum. O dă. Ne-am zbor, fratele, în spatele meu. Acum vedeți că nu mai joacă bine Vali când juca, cum vă ziceam eu că juca odinioară, dar... Nu s-a mai jucat Vali, e FIFA player în general. Vezi că e gol. Nu doar atâta, în primul rând stau pe burta. În primul rând, da, se simte rău, băieți. Așa că... Nu mai. Lasă-mă, Vali, că te simți rău. Ca să fie o scuză, gen că joc frăză. Păi, nu e o scuză? Nu prea e. Hai că nu prea e, ia uiți! Mamă, deci să fiu pe patul de spital operat și să mă joc rocket, nu e o scuză. Da, mă, dar dacă de puțin grav a fost așa... Nu contează, asta nu e operat, da. Tu la cât timp te speli pe cap? Bă, se duc, eu mă spăl zilnic, în ultima perioadă zilnic m-am spălat, ești nebun? Mai ales vara... Eu acum după 5 kg ăsta mă duc când fac un 2 și după aia mă îmbrac să plec. Mai zic că ți-am zis că la 12 plec, se duc. O, da, alo. Bagă-te. Bun. O, da. Să nu te bagi, să nu... Mamă, mi-era că te bagi și o bagi pe poartă. Te vărule. Nu prea văd. Ia veniți în fața aici, la pasa, pe o mană. Țeapă, frate. Țeapă și Vali, frate. Și denea omul. Denea de men. Nu, ia dă, dacă îi dădeai bulilul ăla, ce bine era. Mamă, ăi. M-a pișat pe mine. A dus, era cu bus înainte și până să pornesc eu cu bus, tu... Ce să mai pornesc? Ia uite-te când vreau să pornesc. Am realizat prea târziu. Matematica. Păi fă viața mea, păi 75.000 a luat numai acum, ești nebun de din start, n-are cum să ia 74.000. Părerele albumă capa. Cine mișcă, nu mai mișcă, cine mișcă, mișcă mort. Ce părere să am, 10 din nou. Șutul ăla pe scurt, aici o încercare de all times. Țeapă, fraiere. M-am încăcat pe ea. All time, oh my god! Mi-a plăcut! Oh my god, Vali! N-a arătat așa bine, da. N-arătat, nu contează, l-ai pișat, e important. Trebuia să o iau. Nu, dacă intra în ea, dacă se băga așa să o scoată, o băga mai tare, du-te de ea. Mi-am zis și zis, du-te. E ok. Și nu m-am dus. Păi n-ai plecat cu stânga, eu așa am văzut. Oh, mai am făcut. Lasă, nu-i problemă de război, că e bossul. Țeapă, frate! Țeapă, gata, acum, hai. Du-te, băi, mănâncă sarmale. Chiar mă așteptam că e gol, sincer. A, e gol? De ce, mă? M-am zis 10 din nou, mă, cum poți să pui 10 din nou? Aia a fost ultima zi, da. PSG îi stă bine la... Aulu, nu-mi zici, mi-i zici lui. Nu, îi stă mă bine la pușcărie, frimă capa, bă, frate, bă, frimă capa. Băi, s-a pișat pe mine, vezi că intră. O să dea el înaintea mea, că pula lui. Toți făcuau mare acum.
De unde știi, frate? Secretul. Ai, pula mea. Un tip ăștia la câte 3. Dacă tu zici... Bun. Gol, e gol! Hai că pula gol. A fost... parcă ne jucam... Mamă, coaie, nu cred. Dacă ne dădeau gol, mă pișam. Va avea fundul stropitoarea măgăcapa? Nu înțeleg, mă, ce zici tu acolo. Cum înțeleg? Fundul stropitoare. Aoleu, nu-mi place, nu-mi place! Cum naiba te-ai gândit la așa ceva? Ușor, frate. Nu, hai de capul meu. Ai, mai e și portar al măsa mare. Dă-mă miss, nu dă miss, ia dă-ți-o. Am greșit timing-ul. Din ea, bagă-te pe el că mă descurc aici. Poți? Nu știu. Încearcă. Dați că e... Ți-am luat busul fără din greșeală. Nu, cam și aici nu-i problema. Top 2, bă băieți, vedeți că pentru un român top 2 care de la cât era el, de la top 11 la top 2, vedeți că eu... Mamă, ce pasă bună, băi, băiatule, bă. Dar nu e român, nu? Nu, nu e român, e mama lui, e englez, francez, ce dracu e. Nu știu, ce mă băieți francez, bă, ăla, oh. Nu știu dacă vine cineva și am dat post. Oh my god, Vali, oh my god, oh my god. Și vine Liviu și dă, hai. N-are nimic. Dacă mă lăsai eu l-am peste el, ce vine era. Vali tu. Bun. Tu. Ce să mai dau? Eu? Vezi că eu pacientul, dacă e în stare, ți-o dă. Vezi că e în stare. Bă, gol nu e, dar... The Dream? No, the fucking dream, fucking plebs. Fucking plebs! N-am mers tactica mică. Am dat-o și puțin cam tare, dar le fur boosturile, eu asta caut pe aici, să știți, acum. Nu. Mamă, ce speriat eram. N-am dat să văd dacă e în poartă cineva. Ți-am pus-o, Liviu. Așa. Mi-am pus-o, să știi. Nu, dacă dădeam eu geam, ce bine. Mă duc acolo să iau eu boostul, Vali. Hai, doi băieți. Da, s-a terminat cu bine. Bă, da, dracu, ia să dea unii bully la portar, dă-l în morți lui și familia lui să se ducă. Dacă dăm unul bully la portar și am dat-o prost shoot-ul, du-te. gata. Păi, nu e prea momentul care trebuie. Hai că le-am dat bully, dă-i. Hai că doi sunt la ei, mă duc înapoi să le dau bully la poartă, pregătiți shoot-ul. Hai că pregătiți shoot-ul. Nu cred, bară. Ia vezi. N-am bus deloc și ai de neaia de bully. Înapoi. Bă, băieți, v-am și zis înapoi! Mă! Păi ce-a bully? N-am văzut bully-ul, gen. Mă, dacă îi prindeam bully lui tapa asta. O, te morții tăi de câine. Doamne ferește! Bonanza umătii! Vezi că am dat bully, dacă dădeai de nea, dacă dădeai acolo tu shoot. Eu am vrut să dau, dar mi-ai dat bully tu, hai da. Eu nu ți-am dat bully, nu ți-am dat eu bully. Eu am dat bully lui ăla, că i-am dat bully lui ăla și îți făcusem ție, perfect, ești de bun. Noi havar ce perfect îți făcusem pe partea dacă puteai. M-ai împins tu. Păi eu nu te-am împins, eu i-am dat bully la unul în momentul ăla. Nu, n-am cum. Bravo. Eu îi dau bully să bubăie și gen ți-am eliberat calea, deci n-aveam cum să dau eu bully. Hai că poate nu dă. Mamă, toți trei. Am dat la sigur. Ca porci le-am dus. De capul meu, hai vă las pe voi aici, mă duc să-mi iau boost. N-am pus deloc, Liviu, ești omul de bază. Eu ce crezi că am zis, că n-am boost nicio? Mi-a luat boost-ul.
Bă, futu-ți naked-ul mătii și morții tăi. Hai cu ei, că jucam 2 meciuri până acum. Am dat clip reset pe ea. Da, am vrut să fac ceva inteligent. Da. Mamă, eu mereu cred că vin ăștia cu aia, dar nu vin niciodată ăștia. Bun? DNA, DNA! Aaa, DNA, tu trebuie să te duci. Hai că poate nu luăm gol, măcar. E bun, eu și un meci de ăsta nu mai vrei rochet. La câtă tensiune e aici. E mai ceva ca la ăia. Mă simt un fel de Zandy pentru locul 1. Cu ăștia. Stai un pic că zic după. Dacă mă redresam perfect și mă duceam să-i dau bullet la unul, era casa. Casa. Se face. Se face buliul ăsta urât. Bonanza, un mătii. Du-te morții mătii. Hai că mă duc să le mai dau bully. Bun? La apocalipsă, da. Unul în centru. Ah, am vrut să dau la scurt să nu se aștepte proști. Și! Da, mă. În sfârșit! Hai de capul meu! Și nu mai zic că era aproape să o salveze. Uite câte save-uri. Aveau 9. Noi câte am avut? Hai de capul meu! 2 epic save-uri am avut numai eu. Am avut 5 save-uri total. Mamă, Liviu, Donnarumma. Cine mișcă, nu mai mișcă, cine mișcă. Mort. Avem Diamond 2. Ia uite, de 2 și noi 1. I'll leave you drunk na PSD. 199 de like-uri, facem băie 200 încă ceva. Mamă, băi, ce-a durat mă meciul ăsta? 11 minute să mor eu. Am mai jucat de 4 ani. Cam așa. Dar DNA nu se mai joacă, chiar dacă i arată acolo că are mult timp. Adică suntem old, de-aia eu pot să-ți comentez. Oh. Vezi că... Ce s-a întâmplat acolo? A trecut cu mingea pe lângă mine. Ah, ok. Ma. Sunt pe centru. Bună. Ia, păi centru acum, ce mi-ai cerut? Hai mă, Vali, tu, că DNA n-are chefazie. Am schimbat din greșeală camera când s-a dus și nu ne-am dat seama. Cine mișcă, nu mai mișcă, cine mișcă, mort mișcă. Fix acum am vrut să pornesc melodia și ghiși ce? Trebuie să mă duc. Mamă, eram acolo să blochez vechea bustul ăsta. Vede? Nu am mai prins-o. DNA în sfârșit! DNA în sfârșit! Omul potrivit, la minutul potrivit! Eu sunt generația nouă. E generația nouă, ciuci. Generația veche o să bată mereu generația nouă la Rocket League, dar problema e că nu s-a mai jucat generația asta veche. Generația de Rocket League. Eu m-am mai jucat față de ei. Ia și butul, bravo. De cine e mort? Au. Bravo, mă, Vali. Păi și-am vrut, tai, lasă-mă în pace. L-am luat pe Liviu la o facă să iau. Vreau să văd generația veche în Prime. Prime-ul era acum mult timp. Hai că m-am dus bine. M-am blocat în ăla. M-am încurcat în un loc de
Te-am luat pe tine, am luat pe cineva. Bun. Hai, ieși ăștia. N-am vorbit la Ne gardă, dau voi și de pase. ce încă declarare Țâlhării, numai jumici, ai jepcării mai au doar retardați La primul scandal mai tare ne-ai trimis pe camascați Cine mișcă, nu mai mișcă, cine Mișcă, mișcă, mortă, na, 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 na. Nu e vorba de un tort, terapie intensivă l-am băgat în live suport N-am voie să ies din țară, nici măcar n-am pașaport Să cânte pianul 2000 în 6 Bine. ani Mângă capa banca, dacă nu eu, cine altul Bă, numai melodia asta vreau să aud. Numai melodia asta. Scuze-mă că n-am venit și eu. Very sorry. Mamă, de nea fix stânga te-ai dus. Mamă. Da, noroc, da, și vina mea. Eu m-am dus stânga să iau boost. Dacă mă duceam dreapta, poate ajungeam la fix. Trebuie să mă pun și o serios. Păi dacă eu mă joc serios, generația nouă învață de la noi. Mamă, mă spere, băi, de nea. Ia, Vali, sare. De nea, cine sare? Mamă, nu mai aștepta să moară băieții mei. Am stat mai mult să mă uit decât să joc. Tu, Vali? în mână în față la parchet Am un singur telefon, vreau 10 cartușe de Ken Am bagajul pregătit și nu mi-e frică dacă plec Mă simt singur în industrie, chiar nu văd un concurent Nu am deranjat pe nimeni, voi de ce mă deranjați? N-am vorbit la gardă, voi de ce încă declarare? Țâlhării, numai jumici, ai jepcării doar. Vezi, poarta, gol. Cine mișcă, mor! Elevul meu devine mai bun ca profesorul gen. Asta dacă joci cu mine și înveți de la mine. Da, nu prea s-a întâmplat asta. Ia boost-ul sau mi lași mie? Hai că l-am luat eu. Cred că am tirul ăsta. Peste așa. Bun. N-aveam boost, fuck, man. Ia, zero acum. Nu se poate. Nu se poate chinionul ăsta. Gata. Țeacă, frate. Cum n-a plecat mășă de la pot să facă ce? Ne. Vali, e a ta. Chiar a fost. Cine mișcă, mor! Mamă, sunt omul meciului eu, ești nebun! Da, assist, man, sunt tot ce vă doriți! Nu, mai sărit să-i dai bully! A sărit mingea peste mine! Cine a sărit la bully-ul ăla? Aici când vreau să sară, mai băgat, mai trimis în spațiu. Nu te duse încă. Mingea a propulsat, gen, bubuiala a propulsat mingea. Mai, s-a picea pe mine cu buliul ăsta. De nea, o validă playmaker. Da. Tu? Am vreo pinciu cu perete, ghișe. De ce sunt aici? Nu știu, scuze. Voi de nea, voi, lasă și mie busul ăla.
Haide, neacă, toperi. Cine mișcă, nu mai mișcă, cine mișcă, mișcă mort. Vă aprindem lumână, dar nu e vorba de un tort. Terapie intensivă, l-am băgat în live support. N-am voie să ies din țară, nici măcar n-am pașaport. Vreți mardoiel, deci vă batem ca pe cuie. Ai vrut belea cu noi și te mâncăm ca pe legume. Că s-a dat la mine, dacă fuge nu mai spune. Nu o zice nimeni, dar știu tot ce-o trag pe bune. Mai pula mea! Acum mi-am luat o mitralieră. O dau frumos de tot, o dau ca mafia calabreză. O dai nasol de tot, vezi blugii tăi vorbesc chineză. O dau de spume, plătesc mafia albaneză. Cine mișcă nu mai mișcă, pe lângă. mișcă mort. Vă aprindem lumână, dar două jump peste mine. Terapie intensivă, l-am băgat în live support. N-am voie să ies din țară, nici măcar n-am pașaport. Că mama cu 2 genți în mână în față la parchet. Am un singur telefon, vreau 10 cartușe de Ken. Am bagajul pregătit și nu mi-e frică dacă plec. Mă simt singur în industrie, chiar nu văd un concurent. Nu am deranjat pe nimeni, voi de ce mă deranjați? N-am vorbit la gardă, voi de ce încă declarare? Țâlhării nu mai jumici, ai jepcării doar retardați. La primul scandal mai tare ne-ai trimis pe camascat. Mișcă, cine mișcă, mort. Ta-na-na-na-na-na-na-na. E vorba de un tort, terapie intensivă, l-am băgat în live support. N-am voie să deveni Iaro. Ce înseamnă Iaro, mă, mâncați, că n-am înțeles de ce zice. Ciao. Mamă, champion. Hai că-i pișăm. Mamă. Dar cum se urcă pe peretea? 500 mm. Mamă, sunt ultimi. Cine mișcă, nu mai mișcă, cine mișcă, mișcă mort. Vă aprindem lumână, dar nu e vorba de un tort. Terapie intensivă, l-am băgat în live support. N-am voie să ies din țară, scuze, sorry. Cu punză. Vreți mardoiel, deci vă batem ca pe cuie. Ai vrut belea cu noi și te mâncăm ca pe legume. Ce n-am cu ăsta? Dacă fuge nu mai spune. Nu o zice nimeni, dar știu tot ce-o trag pe bune. Aveam briceac de spoitor, acum mi-am luat o mitralieră. Ok. Joacă după același? O dau ca mafia calabreză. O dai nasol de tot, vezi blugii tăi vorbesc chineză. O dau de spume, plătesc mafia albaneză. Cine mișcă nu mai mișcă, cine mișcă, mort. Ta-na-na-na-na-na. Nu e vorba de un tort, pau. Intensivă, l-am băgat în live support. N-am voie să ies din țară, nici măcar n-am pașaport. Nu cred. Nu zice, hai că, ok. Oh, hello. Mă simt singur în industrie, chiar nu văd un concurent. Nu am deranjat pe nimeni, voi de ce mă deranjați? Just pau. Ta-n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 a, pau. Nu mai jumici, ai jepcării doar retardați. La primul scandal mai tare ne-ai trimis pe camascați. Mișcă, nu mai mișcă, cine mișcă, mort, pau. Câte play-uri avem? 3 meciuri, 3 win-uri. Vezi cu cine mă înțeleg eu? Sunt 2? 3, ce 2? Nu lăsa aceeași? Nu. Bravo. Hai să ne concentrăm că la kick-off ăla n-a fost nimeni. M6! Hai că după meciul ăsta i-am mai jucat, mă duc să fac un 2 că după plec la KFC. Mort, ta-na-na-na-na. Tort, pau, ta-na-na-na-na. Ei. N-am voie să ies din țară, nici măcar n-am pașaport. Vreți mardoiel, deci vă batem ca pe cuie. Ai vrut belea cu noi și te mâncăm. Denea, nu, n-ai cum. Denea, vezi că e aici, pentru tine. Hai mă, Vali! Știu că nu-i intenționat. Bravo. Na, pau. Nu, că nu mai joacă nici ei, mă, drag, nu mai joacă nici ei. Și știi cum e, Vali, tot cu mine o să ajunge să joace. Nu mi-l forțau ceva, stai liniștit. Dar nu mai joacă nici ei mult, mi-au zis că trebuie, Vali, știi cum e, operații din cauza asta trebuie să doarmă și el mai devreme, mai chestii, trestii.
deranjat pe nimeni, voi de ce mă deranjați? N-am vorbit la gardă. Da, s-au obișnuit să se culce mai devreme și mi-a zis că se culcă 11-12 și acum e 12 jumate, e bun. La primul scandal mai tare ne-ai trimis. Am stat 11 minute doar pe meciul ăla handicapat. Cine mișcă mort, va prindem lumână, dar nu e. Nu cred că am dat-o bine pentru noi, dar hai. Terapie intensivă, l-am băgat în live suport. N-am voie să ies din țară, nici măcar n-am pașaport. DNA? Pas aici? Ah. Măgă ca papanca, dacă nu eu, cine altul? Oh, te-am luat pe tine. Du-te, fii liderul lor. Vezi că Pinciu. Bravo. Vreau boost-ul ăsta, te rog, thank you. Apreciez acest gest de boost. Cine mișcă, nu mai mișcă, cine mișcă mort. N-am vrut eu să dau Bulid. Iar ce-am luat boost-ul. Terapie intensivă, l-am băgat în live suport. N-am voie să ies din țară, nici măcar n-am pașaport. Vreți mardoiel, deci vă batem ca pe. Mă bag eu. Nimeni. La mine dacă fuge nu mai spune. Nu o zice nimeni, dar știu tot ce-o trag pe bune. Aveam briceac de spoitor, acum i-am luat o mitralieră. O dau frumos de tot, o dau ca mafia calabreză. O dai nasol de tot, vezi blugii tăi vorbesc chineză. O dau de spume, plătesc mafia albaneză. Cine mișcă, nu mai mișcă, cine mișcă mort. Va prindem lumână, dar nu e vorba de un tort. Terapie intensivă, l-am băgat în live suport. N-am voie să ies din țară, nici măcar n-am pașaport. Stă mama cu două genți în mână. Mamă, Mario, asta mi-a intrat în cap. E melodia mea. Asta e peste tot cartierul. Dacă plec, mă simt singur în industrie, chiar nu văd un concurent. Nu am deranjat pe nimeni, voi de ce mă deranjați? Am greșit eu. De ce încă declarare? Țâlhării nu mai jumici, ai jepcării doar retardați. La primul scandal mai tare ne-ai trimis pe camască. Du-te, a fost ca ai. Nu mai mișcă, cine mișcă mort. Va prindem lumână, dar nu e vorba de un tort. Terapie intensivă, l-am băgat în live suport. N-am voie să ies din țară, nici măcar n-am pașaport. Eu am greșit, eu m-am băgat ca prostul. Eu am luat-o, trebuia să mă bag cu pe Q și am apăsat T ca mortul. Toți trei ne-am aruncat cu aia. Hai, ia văzut-o, ia. Vai, bă, ia pără, vai! Aoleu, ce mi-era că dă... Bă, n-am luat boost-ul, bă! Cine mișcă, nu mai mișcă, cine mișcă mort. Va prindem lumână, dar nu e vorba de un tort. Hai, tă prosto! Intensivă, l-am băgat în live suport. N-am voie să ies din țară, nici măcar n-am pașaport. Am boost, bravo! Bă, hei, lasă golul! Pau, au! E mai bine să zbor cu ei. Am Q și ei. Au ieșit și ăștia. Bă, dar ce mă toți ăștia? Hai, gata, că eu mă duc să-mi fac un duș. Sunt live de 5 ore 8 minute. DNA? Oh! Hai, lasă meciul ăsta, lasă. Ultimul. DNA, vezi că nu mai joc, să știi. 4 meciuri, 4 win-uri. Hai că noi jucăm noi în alte zi, n-avem probleme. Care? Nu vezi că m-am mai forțat la un meci. Mamă, ce nu-mi place mapa asta. Du-te, DNA, bravo. Nu am deranjat pe nimeni, voi de ce mă deranjați? N-am vorbit la gardă, voi de ce încă declarare? Țâlhării nu mai jumici, ai jepcării doar retardați. Bun, DNA, tu întoarce shoot, bun. Cine mișcă, nu mai mișcă, cine mișcă mort. Va prindem lumână, dar nu e vorba sunt prost. Terapie intensivă, l-am băgat în live suport. N-am voie să ies din țară, nici măcar n-am pașaport. Să cânte pianul 2000 M6 anul. Măgă ca papanca, dacă nu eu, cine altul? Nu, ai handicapat cu aia. Ia vezi, mamă, dacă veneai cu aceea de gol, că am dat Bulid l'1. Eram prost. Am văzut-o. O, DNA, Donnarumma te ajută. A sărit pe mine și m-a încetinit căcatul. Cine mișcă, mort, pau! De ce s-a operat Vali? A avut o problemă, ceva, nu știu ce se cheamă aia. Închis, habar n-am, un kiss, băieți, un kiss. Nu știu, habar n-am, sincer să vă zic. Am citit ceva pe Google, dar, na. Uite, nu mai face schema aia, te rog eu.
Gol. Vezi în ea? Ba, da, finesc. Mi-a luat boost-ul care schimb. A, Vali, tu nu te-ai dus sau cine nu s-a dus? Nu știu, eu eram în atac. Mișcă mort, pau. Ia vezi. A, ești ok. Cine mișcă mort, oh! Mică. Ia uite, ce faci, mă? Unde te duci, cuță? Nu e așa grav, nu contează, mă, că nu e grav, dar e operat. Gândește-te că nu prea poate să stea. Acum stă pe burtă sau nu știu cum e, adică stă. Adică nu stau cum stau eu pe scaun așa, are și el scaun, nu te gândi că n-are. Dar nu poate. Gol, n-ai chat. Cred că asta e echipă, băieți, nu ne vreți să ne băgăm noi într-o echipă de rocket. Da, ne facem noi organizația noastră Marcel. Organizația Marcel. Și chem și abonații. Mamă. Dar nu o să meargă organizația mult. O să ne plece un membru. Nu o să meargă organizația mult, că ne pleacă un membru. Care membru? Deja. Pleacă înapoi. Unde pleacă? Da, oi. Nu te cred, nu mă minți. Nu cred. Gigi Becali ești tu? Ia să-mi arăt și mie pozele, auzi. Pozele coi, băieți, Gigi Becali e cu mine pe dis. Ce titlu de live actual. Oh. Ne, că ni s-a Mai lua coi și uite-te cum joc. Hai mă să câștigăm 4 din 5 sau 5 din 5, cât naiba avem. V-ați găsit nașii? De nea, vrei să fii nașul meu? Oi, coi! Hai că ești tu acolo. Păi eu sunt, dar cât doar urma să fiu? S-a pișat pe mine. Mamă, Vali, tu ești bossul. Eu să dau că au venit doi, nu știam care dă, nu știam pe care să-l țin. Hai, băi! Oile, înapoi! Nu buli sau ceva. Hai înapoi să jucăm, că jucam până acum, hai! Cine mișcă, nu mai mișcă, cine mișcă, mișcă mort. Vă aprindem lumână, dar nu e vorba de un tort. Terapie intensivă, l-am băgat în live support. N-am voie să ies din țară, nici măcar n-am pașaport. Vreți bardoie, eram în față, eram că îi dădeam ciut. cu noi și te mâncăm ca pe legume. Că s-a dat la mine, dacă nu o zice nimeni, dar știu tot ce-o trag pe bune. Aveam briceac de spoitor, acum mi-am luat o mitralieră. Pula mea! O dau frumos de tot, o dau ca mafia calabreză. O dai nasol de tot, vezi blugii tăi vorbesc chineză. O dau de spume, plătesc. Mamă, cer ciutul singur. Cine mișcă, mișcă mort, pau, ta-na-na-na-na. Nu e vorba de un tort, terapie intensivă, l-am băgat. A, mă crezi pe mine că dau. Surprise, am dat. Surprise, nici tu n-ai dat. În față la parchet, am un singur telefon, vreau 10 cartușe de Ken. Am bagajul pregătit și nu mi-e frică dacă plec. Mă simt singur în industrie, chiar nu văd un concurent. Nu am deranjat. Hai mă, pierdem meciul, cine nu cred. N-am vorbit la gardă, voi de ce încă declarare. Țâlhării, nu mai jumici, ai jepcării. Dacă ți-am că nu dai, dădeam eu, da. Mai tare ne-ai trimis pe camascat. Cine mișcă, nu mai mișcă, cine mișcă, mișcă mort. Vă aprindem lumână, dar nu e vorba de un tort. Terapie intensivă, l-am băgat în live support. N-am voie să ies din țară, nici măcar n-am pașaport. Să cânte pianul 2006 anul. Mângă ca papanca, dacă nu eu, cine altul. Marceilor, puneți mâna și jucați înapoi. Am 0 boost.
Atât am putut să fac cu 0 boost. Ia, mergeți înapoi. Hai că pula mea înapoi, a venit ăla fix pe fix cu mine. Ia că vă dau bully, dați-vă în pula mea, ciocanul meu. Doamne, băga-mea și pula. Da, mă, da, mă, da. Bă, du-te morți, morti! Centru porții. Da, am greșit, s-a încăcat. I-am făcut și lui caca la sub braț, mi-am făcut și mie. Hai, gata, băieți. Eu nu mai dau tryhard să dau 2 goluri. Dacă îmi dați 2 pase, dă... Nu da, dacă dă-i gay, dă-mi coace că-i bat, hai, să vadă aici generația nouă, cum... Ești mort. DNA, dacă i-am dat primul. Hei, ce mișcă, nu mai mișcă, cine mișcă, mort, na. Vali, mai știi situații că făceam de-astea, dădeam? Câte situații am avut de îi băteam pe aia, mai știi, Vali? Ziceam că dă forfeit și nu mai dădeam. Ce fac în kill live-ul, băieți? Acum vă pupă toți care ați intrat pe live. Nu uitați, LiviuV pe shop, cel mai frumos cod de pe shop, de pe Rocket League, de pe Fortnite, de pe orice. Nu uitați, folosiți codul LiviuV, Suport mi-a luat. I love you, subscribe, activați notificările LiviuV pe shop. V-am pupat în această noapte mirobolantă. Frumos, v-am pupat, Discord, ceau.